Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. Here we go! Boom, baby, suntem live. Seara de cripto, episodul 52, sezonul 8. Magie, vrăjitorie, Donald Trump e mereu la datorie, dar pare că nu pentru noi, ci pentru el și familia lui care au făcut atât de mulți bani din zona de criptomonede, aproape $1 miliard, ci că au făcut. Acum nu știm dacă e doar pe hârtie și e ca la noi, ne uităm la aceste gain-uri făcute pe criptomonede, îi facem
facem screenshot și apoi ele pică înapoi. Vom discuta desigur în acest live ce se poate întâmpla în perioada viitoare, dacă mai există speranță sau nu mai există speranță în ceea ce înseamnă piața de criptomonede, dacă a început bear market-ul sau n-a început bear market-ul și ce putem vedea în următoarea perioadă de la piețele financiare care sunt din ce în ce mai volatile. Luna aceasta, octombrie, pare că este în tandem cu ce s-a întâmplat în trecut în materie de volatilitate. Luna octombrie printre cele mai volatile, de fapt cea mai volatilă lună din an în ultimii 50 de ani. Pare că și de data asta este la fel și nu am scăpat de volatilitate negativă. Vom vorbi despre Trump, care o să aibă un discurs un pic mai târziu din nou. Vine iarăși un dump peste noi sau nu mai vine? Mai cumpărăm ceva pe dumpul ăsta? Mai există bani de cumpărat? Asta e o întrebare de aici. Desigur, cine și-a făcut planul și cine a fost echilibrat poate mai are ceva de cumpărat în momentul de față dacă mai vrea să cumpere, având în vedere că lucrurile au fost sus jos, numai ciop de o perioadă lungă de timp și aici mă refer la zona de altcoinuri, care în continuare este foarte slăbită, foarte slăbită. Există totuși o speranță venită de la Jerome Powell în materie de încetarea quantitative tightening, adică încetarea scoaterilor banilor din economie, care s-ar putea întâmpla în următoarele 3 luni, ne-a spus el, în următoarele luni, probabil în următoarele 3 luni. Ar putea fi ceva interesant acolo de văzut, dar o să discutăm despre asta în acest live. Pentru cei care se uită din viitor, țineți minte că am și vorbit în live-urile precedente, poate vă uitați peste 10 ani la aceste live-uri, poate vă uitați peste 15 ani, dați la acest canal. Țineți minte că eram destul de aproape de perioada aia în care ne așteptam la o urcare pe ETH peste $5.000 și eram destul de încrezători că de data asta s-ar putea întâmpla. Ei bine, lucrul ăla de care am vorbit, care ar putea să ne pună piedică, a venit din nou, adică un nou Black Swan fix în momentul în care lucrurile arătau din ce în ce mai bine pentru piața de cripto, dar și pentru ETH și pentru Bitcoin. Ne-a lovit din nou trenul, pare că nici de data asta Ethereum n-a urcat peste 5.000, momentan se tranzacționează un pic sub zona de $4.000, iar volatilitatea este din ce în ce mai mare. Avem o zi în sus, o zi în jos, o zi în sus, o zi în jos sau nu știu, 6 ore în sus, 6 ore în jos, 6 ore în sus, 6 ore în jos. Un moment dificil, să zicem, pentru cei care participă în aceste piețe financiare, mai ales pentru cei care au tranzacționat cu leverage pe partea de futures, care mulți, să zicem, și-au pierdut bani pe care au făcut pe futures în, nu știu, ultimul an, ultimul 2. Citeam povești pe internet că unul s-a și sinucis, din păcate, nu știu, un influencer care avea sub stăpânire vreo $200 de milioane, a pierdut tot și pare că s-a sinucis. Dacă priviți acest live, nimic nu ar trebui să vă ducă spre zona aia vreodată, adică să vă gândiți măcar la zona respectivă, chiar dacă pierdeți tot. Chiar dacă lucrurile arată rău, atâta timp cât sunteți în viață și atâta timp cât respirați și vă târâți, aveți șansa să faceți lucrurile corect și să faceți înapoi sumele respective pe care le-ați pierdut pe futures. Acum, nimic nu e atât de rău încât să te gândești la chestii de genul respectiv. În final sunt piețe financiare și în final sunt bani, banii vin, banii pleacă, câteodată vin, câteodată pleacă, așa merge de cele mai multe ori, clar că ai vrea să nu plece. Acum, dacă ți-ai făcut lucrurile corect și ai avut un plan și ai avut un echilibru, impactul tău n-ar putea să fie atât de mare. Dacă ai fost echilibrat, ai știut riscul, ai ținut, nu știu, în ETH și în Bitcoin în big caps și n-ai făcut pe futures decât cu sumele pe care ți le-ai permis să tranzacționezi, n-ai folosit, să zicem, leverage mare, da? Și n-ai ținut mulți bani în secțiunea respectivă, că n-ar fi trebuit să faci asta și ai tranzacționat corect, momentan nu ești atât de impactat, dar restul, desigur, sunt foarte impactați care n-au luat deciziile respective, ok? În momentele în care trebuia să le ia și au avut, să zicem, au încercat un risc mai mare, dar se poate ieși și din situațiile respective, se poate ieși în mare parte din orice situație în care ești în piețele financiare și oricât de mulți bani ai pierdut, poți să-i faci înapoi. Și eu am pierdut bani, și eu am făcut bani, și din nou am pierdut bani, și din nou am făcut bani. Nu e asta o chestie. Chestia e să reziști, chestia e să trăiești chiar așa cum ești, te târăști până când lucrurile vor reveni din nou și soarele va răsări din nou, ok? Bun. Ne ducem la zero, zice cineva aici. Dacă ne ducem la zero, asta și ziceam pe Twitter, dacă cumva mergem la zero, o să fie cineva care cumpără acolo.
Șocul, să zicem, mare, odată ce au picat toate lucrurile, nu toate, să zicem, capitalizările astea mai mici, că Ethereum a mai fost pe la 3900, chiar a fost 1500 și o să discutăm în acest live de ce n-am niciun fel de spaimă că Ethereum se va tranzacționa mai sus și o să vă explic de ce. Din nou, cel mai ușor play, să zicem, în momentul de față, din punctul meu de vedere, în continuare, este ETH. Cum vă ziceam la ETH și sub 2000, cel mai probabil și în momentul de față, este cel mai ușor play, din punct de vedere al pieței, de nivel de risc, să zicem, median spre scăzut. Da? Deci dacă ai riscul respectiv și Ethereum vezi că pică în continuare, ar putea să fie cel mai ușor play pentru tine pentru următoarele 6 luni, 8 luni. Poate mai devreme, rămâne de văzut, nu cred că mergem atât de mult în jos, deoarece cred că Ethereum repetă ce s-a întâmplat cu Bitcoin în perioada 2024 și o să vă zic imediat. Mulți acum fac comparație cu 2020, nu mi se pare o comparație deloc reală. Ca să faci o comparație cu 2020 trebuie să ai o criză economică destul de mare, cum am avut în 2020 și QE, adică introducerea banilor noi în economie, ceea ce momentan nu o să se întâmple în următoarea perioadă. Adică scoateți-vă asta din cap, nu o să se întâmple. Ce se poate întâmpla desigur este chestia de încetare a QT-ului, atât. Dacă totuși vine o criză mare, următoarea lună, vezi că lucrurile pică și economic stăm prost, e posibil să dea drumul la QE. Dar asta va însemna că lucrurile vor fi și de aici, de unde sunt, încă minus 60, 70, 80%. Deci nu cred că se va întâmpla neapărat asta la nivel de QE. Cred totuși că repetăm într-un scenariu 2024 pentru ETH și rămâne de văzut pentru altcoinuri dacă situația se va echilibra în momentul când Jerome Powell va tăia, să zicem, dobânda de referință și va geta QT-ul undeva în următoarele luni. Dobânda de referință probabil o va tăia 25 de puncte de bază pe 29 octombrie, dar vom vedea după. Speranța există, chiar dacă se strigă topul în momentul de față și puteți vota și voi, începe bear market-ul sau nu, putem să vedem că e destul de strâns, undeva între 45 și 55% momentan, puteți vota sus, acolo aveți aici pinned și să-mi spuneți opinia voastră, nu ce cred eu, ce credeți voi. Asta e important. Ce credeți voi? S-a terminat acest ciclu? Începe bear market-ul de aici? Bitcoin 109.000 sau cumva din nou vom vedea un all-time high în următoarele luni de zile și imediat vă dau și opinia mea ce cred că se va întâmpla, doar ce mai sunt câteva lucruri din puzzle care momentan nu se leagă în materie de topul final pe piețele financiare, nici măcar pe Bitcoin. Mai sunt câteva lucruri. În toată această tentativă de corecții venită din zona Donald Trump, dar și din zona de manipulare a piețelor, și aici mă refer și la manipularea zonei de criptomonede, care vine din toate direcțiile. De ce? Pentru că e încă o sferă nereglementată, iar în mandatul lui Trump ea a fost lăsată așa cum a fost ea, Wild Wild West. Acum, dacă acționezi și tranzacționezi în criptomonede, nu poți să te plângi având în vedere că așa merge, să zicem, acest spațiu. Nu are cine să te salveze în caz că cineva vine și manipulează piața. Acum știu că mulți dau vina pe CZ Binance, nici într-un caz nu cred că este un sfânt și am mai zis asta, dar sunt și alții, nu numai el, și sunt și alții care manipulează piețe mult mai ridicate. Acum, fără Binance și fără CZ, crede-mă că sunt aici de ceva timp, din 2016, acest spațiu de criptomonede, cum îl vedem în momentul de față, n-ar fi fost niciodată aici. Ăsta este fact. Și mai e un fact că dacă trăiești suficient de mult, o să-ți vezi eroul care se transformă în villain, adică dintr-o parte pozitivă într-o parte negativă. Dacă trăiești suficient de mult, e foarte posibil în sfera financiară, dar și în sfera din viața ta reală să vezi asta că se întâmplă, deoarece oamenii câteodată o mai au pe diferite căi, pe diferite direcții, da? Ați văzut, cel mai mult din punctul meu de vedere manipulează familia Trump. Asta e destul de clar și se poate observa că au făcut foarte mulți bani. Așa. Bun, acum toți cei care zic că Binance sau Bybit sau nu știu, Kraken sau toate celelalte Coinbase manipulează, să zicem, piețele, momentan trebuie să venim cu niște lucruri clare. Momentan nu sunt lucrurile clare, e posibil să fie clare în viitor. Rămâne de văzut cine ce a făcut și în ce fel a făcut. Dar momentan, în momentul când cineva se lichidează, altcineva ar trebui să câștige pe partea asta, ca așa merge de cele mai multe ori. Exchange-ul câștigă din fiuri de tranzacționare, adică n-are neapărat nevoie să manipuleze atât de mult piețele, deoarece oricum câștigă din fiurile de tranzacționare. Cu cât mai mulți oameni tranzacționează, cu atât de mulți bani fac ei în continuare, chiar dacă unii câștigă și alții pierd. Așa merge de cele mai multe ori. Tranzacționezi nu este ceva care toată lumea câștigă în materie de tranzacționare, nici măcar din piețe financiare. Cei care investesc nu există, să zicem, o probabilitate de 100% ca cineva să câștige sau toată lumea să câștige, că altfel n-am mai fi avut nici tranzacționare, nici piețele financiare, nimic, absolut nimic, ok? Bun. Apropo de Binance, dacă ați fost cei lichidați pe partea, nu știu, de future și n-a fost vina voastră, încercați să vedeți la Binance Support dacă puteți să luați ceva bani înapoi. Acum,
Clar că trebuie pe viitor să aveți anumite reguli în materie de tranzacționare. 1. Stop loss. Acum, posibil stop loss-ul ăla în momentul ăla când piața a avut o mișcare violentă să nu fi fost executat și din nou puteți vorbi la suport. Acum nu cred că o să primiți toți banii înapoi, când am văzut era undeva la 30%, 30-40%, ok? Și mai e și faza de împrumuturi. Dacă tu te împrumuți, și am zis asta, nu mi se pare ok dacă tu ai un risc scăzut să te împrumuți dacă nu poți să plătești înapoi. Partea de loans, mereu am zis asta și mereu am vorbit cu cei din comunitate să nu facă împrumuturi nici pe AVE, nici pe partea de loans dacă nu înțeleg oriunde, în Binance sau în alte exchange-uri, dacă nu înțeleg cum merge acest mecanism și care sunt riscurile, că în orice există risc. Adică nu poți să te bagi și zici, mamă, risk free. Nu se poate întâmpla. Uite că se poate. Mai ales dacă tranzacționezi leverage, să zicem, da, și ai toată suma de bani în contul de futures. Din nou, nu este bine. Tranzacționezi cu cât poți să tranzacționezi, ții doar suma respectivă în contul de futures, restul o ții în spot sau o ții în alte zone, ok? Destul de clar. Acum, familia Trump e clar care a câștigat cel mai mult momentan din zona de criptomonede, mai sunt posibil și unele exchange-uri și unii market maker, e foarte posibil. Am văzut că și Jane Street, adică au intrat ăștia instituțional, nu mai este ca în 2021, nici măcar în 2017, doar ce actorii sunt un pic diferiți, sunt la un alt nivel, nici măcar nu-i vezi. De obicei, când cineva manipulează piața, nu o să vezi imediat treaba asta, ci o să se observe mai târziu. V-am explicat în video pe care l-am făcut despre aur, care, apropo, se tot duce, zici că este un shitcoin, dacă ne uităm la el imediat, nu știu ce se întâmplă cu el, dar a atins 4250. Dacă ne uităm la graficul aur, este fenomenal, demențial. Tot boomerii fac bani. Acum boomerii desigur au stat 10-15 ani în lateral pe aur până când a crescut, dar așteptarea a dat rezultate și chiar m-a sunat cineva din familie și mi-a zis, uite, în sfârșit fac bani cu aur, am cumpărat în 2010, acum fac bani, uite câți bani am. Posibil ca pe aur să ne apropiem de un top, deoarece graficul mai un pic se întoarce invers, adică nu cred că o mai ține mult, dar din nou tot boomerii fac bani acum spre final, să zicem, al vieții, că toată lumea moare mai devreme sau mai târziu, ei acum ajung pe la 60, 65, 70 de ani și în sfârșit le crește și lor aurul pe care l-au luat, dar bar n-am, acum ceva timp și n-a făcut absolut nimic o perioadă. Încă o chestie care, să zicem, deraiază ce se întâmplă în partea de criptomonede sau în partea de risk on, când îți crește aurul, când îți crește argintul după 45 de ani la noi maxime istorice, ochii sunt în altă parte, asta e destul de clar. Instituționalii care au venit pe ei nu interesează să-ți ducă prețurile în sus imediat, gen Ethereum să ducă la 10-15 mii imediat, ci vor să se acumuleze întâi supply-ul, ceea ce pe ETH se întâmplă. ETH mi se pare ce s-a întâmplat cu Bitcoin în 2024 pare că este la virgulă în momentul de față pe Ethereum, adică au luat 10% din supply, așteptați-vă că după perioada asta de lateral prețul s-o ia în sus în ceea ce privește ETH. Vom vedea și restul aseturilor care vor veni cu ETF-uri, deoarece Guvernul Statelor Unite este închis, în continuare avem o închidere. Când se va deschide, având în vedere că am avut volatilitate pozitivă la început, negativă pe la mijloc în momentul de față, e foarte posibil la final să avem din nou pozitiv în ceea ce înseamnă cripto și e foarte posibil să-ți marcheze un bottom. Acum, când se deschide acest Guvern al Statelor Unite, cel mai probabil la început de noiembrie sau final de octombrie, asta este preconizarea în momentul de față, e posibil să fie cel mai lung din istorie, ăla de 35 de zile din 2018, dacă mai țineți minte, 2019, da? Din 2019, tot cu Trump. E posibil să fie în acea sferă, undeva la 30, 35, 40 de zile și atunci ar fi undeva în noiembrie. În momentul când se deschide e foarte posibil să vezi din nou ETF-urile aprobate, nu știu, pentru Solana deja ai câteva, dar nu de la astea mari, posibil să vină de la BlackRock. Pentru Litecoin, pentru mai multe e posibil să vezi, deoarece ele trebuiau deja aprobate în luna asta, numai că dacă guvernul nu merge, ele nu sunt aprobate. Da? Deci ne putem aștepta spre final de lună, cum vă ziceam, la un posibil bottom. Până atunci e posibil să mergem mai jos. Ethereum a atins zona aia de 21 EMA, dar vă ziceam istoric că probabil nu o să o țină și putem merge mai jos. Acum, dacă mergem mai jos, din nou pe Ethereum e probabilitate bună să formeze un bottom spre zona de 3000. 3000 și un pic, rămâne de văzut, imediat discutăm. Acum, cei care sunteți în Ethereum, că sunt diferite clase în momentul de față pe zona de investiții. Cei care sunteți investiți în Ethereum, ceva cash, poate ceva Bitcoin, ca mine.
Și big caps, mare parte din portofoliu. Nu trebuie neapărat să faceți mare lucru în momentul de față, decât dacă mai aveți ceva cash în spate, o așteptare și atât. Da, o așteptare și atât. Dacă prețul revine, dacă Ethereum se duce, nu știu, sub $3.000, e o probabilitate bună din nou să-ți formeze un bottom în zona respectivă, 3.000, un pic sub 3.000, rămâne de văzut, dar ar fi din nou oportunitate de adăugare din punctul meu de vedere în ceea ce înseamnă ETH și la portofoliul tău dacă îți mai permiți să mai adaugi cu cash-ul pe care îl mai ai. Deci dacă ești în situația, nu trebuie să te panichezi să faci mare lucru. La nivel de altcoin-uri, vezi dacă ai ceva în portofoliu altcoin-uri, da? Cât ai, nu știu. Având în vedere că poate ai un risc mai scăzut, ai mai puține altcoin-uri. Vezi care stau bine, vezi care stau prost, vezi pe care vrei să le ții în continuare, vezi pe care nu vrei să le mai ții în continuare și bagă-le în altele, cumulează-le și cumva scade media de la acel altcoin pe care vrei să-l ții pe termen lung. Nu știu, de exemplu, IT n-a performat, nu știu, Atom n-a performat. Poți să bagi în ceva care crezi, nu știu, în Chainlink, de exemplu. Vezi că pică Chainlink la 12, la 10, mai adaugi la aia și scazi prețul mediu la moneda respectivă pe care vrei să o ții mai departe. Sau poți să le ții și pe celălalt și să scazi prețul mediu la ele. Acum, asta e cazul bun în care, să zicem, ești echilibrat, ți-ai făcut un plan și în momentul de față nu ai o suferință prea mare din perspectiva pieței care corectează. Dacă ai ceva Bitcoin, dacă ai ceva ETH, dacă ai și retragi ceva din ETH pe la all-time high, stai cât de cât bine în momentul ăsta, da? Mai e și partea opusă când mare parte din portofoliul tău este de risk on și nu l-ai înțeles de la început, adică n-ai înțeles riscul și mare parte, nu știu, sunt în monede foarte speculative, nici măcar big caps, adică n-ai BNB, n-ai Chainlink, n-ai toate astea, da? Deci n-ai nimic din toate astea, ai doar monede speculative, dar poate mai ai ceva lichiditate. Explic pe fiecare chestie în parte ce s-ar putea face în momentul de față, da? Deci prima parte nu prea mult din punctul meu de vedere, deoarece prețurile încă sunt prea sus ca să dau și prea sus ca să te gândești în momentul de față dacă vrei să mai ieși sau nu, ok, din ele și în moment de așteptare să zicem este ok pe perioada asta, câteodată e cel mai bine să nu faci nimic. La partea când ai prea multe altcoin-uri și intri într-un risc foarte ridicat, ai nu știu 90% din portofoliu în altcoin-uri, atunci riscul tău este foarte ridicat, poți să faci mult din puțin, dar poți să ai și volatilitate extremă când asta îți pică 90%. Cum s-a întâmplat. Acum, la fel, poți să le cumulezi, de exemplu, nu știu, ai 10, 15, să zicem, altcoin-uri, unele dintre ele sunt pe minus, poate unele mai sunt pe plus, că așa ar trebui să fie, că nu cred că le-ai ales doar pe alea care au picat, să zicem, din piață, dar dacă mai ai unele pe plus, încearcă să vezi de ce sunt alea pe plus și poate să cumulezi în alea care sunt pe plus și să continui DCA-ul pe alea, dacă vrei, ok? Deci, dacă ești prins, să zicem, în partea respectivă și ele corectează foarte puternic și ele pică și tu ai doar altcoin-uri speculative și n-ai nimic altceva, adică n-ai nici Bitcoin, nici cash, nimic, încearcă să le cumulezi și pe urmă vezi cum faci rost de cash pe alea 3, 4, 5 câte mai îți rămân, să poți să le ții, să zicem așa, ca ulterior să poți să treci prin tot focul ăsta de aici, ulterior să ai un up, că inevitabil vom vedea și o zonă de bounce în ceea ce privesc aceste altcoin-uri, da? Care e posibil să vină după 28-29 octombrie. Deci dacă ești în altcoin-uri și acolo se pot face lucruri ca de fiecare dată, dar trebuie să-ți analizezi portofoliul, să vezi cum arată și ce se întâmplă. Acum, dacă ești prins doar în altcoin și nu mai ai niciun fel de cash, da, și vrei să ieși de tot din piață, din nou n-aș zice că ar fi un lucru bun, mai ales în momentul de ăsta când toate lucrurile sunt negative și n-ai văzut un altcoin season încă, deoarece dominanța în continuare este foarte sus, la 58-59 și de fiecare dată când arată bine vine un Black Swan, fie din partea de cripto, fie din partea financiară clasică, mereu te lovește ceva în momentul când lucrurile arată bine, da? Dar istoria îți spune că ar trebui măcar să aștepți până când se oprește QT-ul sau măcar până în secțiunea în care dobânzile încep să se taie, pentru a vedea dacă mai poți să scoți ceva din secțiunea respectivă doar de altcoin-uri fără niciun fel de cash și fără niciun fel de adăugare, ok? E foarte important să n-adaugi mereu, eu n-am mai adăugat la nicio poziție, cred, de vreo 3 luni, 4 luni de zile de când piața a început să urce, acum ușor am mai început să adaug. Acum, dacă mai ai cash și stai cât de cât echilibrat, mai poți să adaugi la niște poziții poate noi pe care le-ai vrea, nu știu, un Aster, un Pump, ceva, să zicem, nou pe care el a urcat și nu l-ai prins pe urcarea respectivă și acum ai vrea să mai adaugi un pic. Dar ține cont de risc. Odată ce adaugi astea mai micuțe, cu capitalizare mai mică, îți crește riscul din portofoliu și atunci nu știu dacă poți să rămâi echilibrat. Întotdeauna dacă ești echilibrat, în final o să câștigi, deoarece pe momentele astea de volatilitate
asta câștigă în final. Faptul că ești echilibrat, faptul că ai portofoliu echilibrat și stai ok din punctul ăsta de vedere. Cei care au fost lichidați de tot pe futures, din nou, nu există nimic atât de rău în viață, chiar dacă pierzi tot, chiar nu poți, dacă ai aer, dacă ai familie, dacă ai prieteni, ești ok, te poți ridica. E clar că nu imediat, o să dureze o perioadă. Nu ești primul căruia i s-a întâmplat asta, nu o să fii nici ultimul căruia i s-a întâmplat asta, ia lucrurile ușor, fă o mică pauză și revină după o perioadă de timp cu alte lucruri, să zicem, care ai putea să le faci mai bine. Analizează ce s-a întâmplat și mergi mai departe, da? Dacă ai fost prins pe partea asta de futures. Bun, cam atât. Citesc chat-ul. Bun. Zice, ce naiba mai facem cu FED? Zice Agix. Interesant, nu? Agix zice, ce mai facem cu FED? Imediat discutăm, o să intrăm pe grafice la fiecare și vom vedea. E o luptă destul de strânsă acolo, deoarece am văzut că cei de la Ocean au vândut destul de mult, da? Și ăsta, CEO-ul de la FED, a amenințat că îi dă în judecată. Să vedem ce se întâmplă acolo, nu arată lucrurile extraordinar. Bun, frate, argumentul o să fie, n-ați făcut voi profit, dar piața este încă aici și lumea cumpără până la zero. Alex, ziceam fix asta, când a picat piața, lumea era mai mult entuziasmată să cumpere decât era fricoasă, să zicem, să nu cumpere. Poate retail-ul a început să învețe mai mult, dar contează și ce cumperi, că dacă cumperi numai păcănele, numai monede cu capitalizare mică și nu bagi nimic în astea super solide, să zicem, atunci poate ar fi o problemă, da? Poate ar fi o problemă pe care ar putea fi interpretată ca gambling din punctul ăsta de vedere. Dar ce m-a făcut să cred că piața asta nu va dispărea niciodată, deoarece întotdeauna va fi cineva care o să cumpere. Acum, poate să fie o chestie în care retail-ul, să zicem, ajunge la o zonă de maturitate sau poate să fie o zonă de degenerare. Cred că ambele pot fi în același timp, depinde foarte mult ce cumperi și la ce poziții adaugi și cum ești echilibrat. Bun. Ce părere de FED? Imediat. Vând aur, zice aici 5H40. Eu zice că vinzi bine, având în vedere graficul aurului atașat. Să ne uităm un pic pe el imediat. E o perioadă dificilă, dar am mai trecut aici prin perioada dificilă, nu o să fie nici ultima, nu e nici prima, e ok, o să rămân aici și mergem așa, ne târâm ușor pentru un nou all-time high. Bun, dacă ne uităm aici la aur, deci ăsta e graficul aurului, dacă vă vine să credeți așa ceva, așa arată pe 4 ore, așa arată pe daily, deci dacă îl mai avea un pic când se întoarce graficul, zici că e Bitcoin din trecut? Deci zici că e Bitcoin din trecut, când aveam mutările alea parabolice, le-am mai avut, când era pe la 100.000 arăta similar aici, deci așa arată aur aici. În sfârșit, Peter Schiff, după ani în care aurul n-a făcut nimic și era slam down și era manipulat de JP Morgan și de toate băncile americane, că și ea manipulează, după cum ați văzut, au luat amenzi foarte, foarte mari în trecut. Acum pare că ceva aici nu se mai întâmplă la nivel de manipulare în zona de jos, ci manipulare în zona de sus. Ce pot să zic asta? Că băieții pe tot parcursul acestei zone de bear pe care a avut-o aurul din 2011 până în 2020 la pandemie de aici, la asta e zona de bear, aici s-a terminat cu un fake all-time high și pe urmă poți să vezi că a făcut din nou un minim undeva pe la 1693, iarăși un high, și toată lumea vorbea de dublu top, a venit aici în regiunea asta 1628 și apoi a făcut asta după o lungă perioadă de acumulare în care a cumpărat cine trebuie aici, foarte mult aur. V-am zis cine deține foarte mult aur, Statele Unite, are cel mai mult aur în momentul de față și le convine prețul de aici. O să ținem ochii să vedem ce se întâmplă între Trump și Putin, mai țineți și voi pe chat dacă vedeți ceva. Trump, spend a great deal of time talking about trade between Russia and the United States when war with Ukraine is over. Deci vreau să facă trade cu Rusia dacă se termină războiul. Bun. At conclusion of call, we agreed that there will be a meeting of our high-level advisors next week. Ok, deci se întâlnesc advisorii lor. Ok, asta nu e absolut nimic momentan aici. Trade is fully priced in 2 more Fed cuts. Deci ne așteptăm la încă 2 tăieri dobândă, cel mai probabil le vom vedea. White House on Trump Putin call was good and productive. Jamie Dimon says markets think everything is going to be fine, but I'm not so sure. Da, de asta Jamie Dimon mereu este urs. Deci mereu e urs. Nu l-am auzit niciodată să fie și el bullish vreodată. Deci Jamie Dimon mereu e. Adică mereu. De la JP Morgan mereu când îl auzi pică. Să vă zic
zic și despre ăștia, gen Jamie Dimon sau alt tip de analiști care vin din sectorul bancar. Ăștia întotdeauna, când e frică, îți pun și mai multă frică în spate. Și trebuie să te gândești de ce fac ei asta. Păi ca să-ți cumpere asset-urile, să te facă să le vinzi. Da? Fie că vorbim de, nu știu, criptomonede solide, fie că vorbim de acțiuni, fie că vorbim de metale, orice. În momentul când pică piața, ei vin și spun și o altă cărămidă și îți dă și în cap. Zice, bă, pică piața, da, dar n-ați văzut nimic, să vezi ce criză financiară. Deci Jamie Dimon, cred că îl știu din 2015, de fiecare dată când se întâmplă ceva, era acolo cu JP Morgan să zică e nasol, inclusiv de Bitcoin, care vă ziceam că în final nu o să poată să-l oprească decât prin a-l cumpăra, ceea ce s-a întâmplat. Da? JP Morgan are ETF în momentul de față sau cumpără ETF-ul de la BlackRock în momentul de față, da? Cei de la JP Morgan, că clienții lor le-au cerut să facă asta. Deci e destul de clar, când ăștia vin, să zicem, și pun paie pe foc, e spre un final al corecției decât să zicem la începutul ei. Și ceea ce zice Jamie Dimon e de bine în momentul ăsta. Mai desigur și Kramer, care întotdeauna când ați văzut a zis cripto, nu știu ce, place cripto, acum vreo 3 săptămâni. Bam, s-a dus în cap. Clar că ăștia mai știu, mai au niște insider information, așa. Bun, sau totuși pe această corecție unde vezi ETH și imediat ne uităm, am un target pe ETH, vedem dacă eu aș vrea să pun bottom aici, dar istoric nu asta face când atinge 21 EMA. Când atinge 21 EMA, de obicei se duce un pic mai jos, unde la 55 de obicei, și sunt multe lucruri similare între Bitcoin 2024 și Ethereum 2024. O să le vedeți și voi, le discutăm și apoi trageți concluzia dacă ăștia fac fix aceeași mutare de la market making, de la faptul că îți ține piața în lateral de Ethereum înainte, face all-time high și apoi ți-o ține acolo, lângă all-time high și îți corectează după all-time high. La fel cum a făcut pe Bitcoin. Flow-urile instituționale, aceleași, similar de nivel de creștere pe care le-ai văzut pe Bitcoin în 2024. Frica că s-a terminat ciclul și toate cele. Mi se pare foarte similar cu 2024, în niciun caz cu 2020, cel puțin momentan. Ca să fie similar ca în 2020, trebuie să ai o criză foarte puternică economică, la fel cum ai văzut în 2020 dintr-un Black Swan în sistemul financiar și Jerome Powell să dea drumul la printat de bani. Numai atunci, adică să dea drumul la QE, numai atunci poți să vezi ceva similar și lichiditate mare venită deodată în piețele financiare, da? Bun. Mai departe sunt calm, Alex Voicu, sunt de mult și pe termen lung, nu mă sperie nimic, zice Snupu. Da, uite, asta îmi place. Văd că mulți au fost pregătiți destul de bine pentru corecția asta, dar nu toți. Nu există să fie toți, deoarece fiecare cum și-a așternut așa doarme. Asta e adevărul, ok? Dacă ți-ai înțeles riscul, dacă ai fost echilibrat, n-ar trebui să zicem să sufere atât de mult în momentul de față ca ceilalți din piață care au pierdut tot, mai ales acel influencer care, de exemplu, s-a omorât după ce s-a întâmplat aici. Lucruri, piețele financiare ci că sunt ușoare. În niciun caz nu sunt ușoare, să faci content în piețele financiare la un alt nivel e foarte complicat. Multe lucruri sunt complicate. Să cumperi, să tranzacționezi, să ții, să treci pe un roller coaster-uri emoțional. E complicat dacă le lași, să zicem, să te afecteze și nu ești echilibrat. Dacă ești echilibrat, poți să treci mai ușor. Asta nu înseamnă că ești de lemn și nimic nu te lovește. Chiar dacă ai experiență de atâtea timp în piață, la un moment dat piața tot îți va da un ciocan din diferite zone în care nici măcar nu te aștepți să vină, ok? Bun, deoarece piața nu e prietena ta, nu o să fie niciodată, ci piața vrea să-ți ia cât mai mulți bani. Cine e piața? Toți participanții ei, da? Bun. Da, suntem pregătiți, ne-am uns cu toate alifile. Da, băi, nu știu, mă gândesc, am trecut prin atât aici împreună și o să mai trecem cel mai probabil. Cine reia live-urile astea de la început, cred că o să fie șocați pe viață dacă le ia, nu știu, le reia în 10, 15, 20 de ani de acum încolo. Deoarece au fost atât de multe Black Swan-uri aici, încât eu sunt șocat câtă lume încă e în picioare. După atâtea ciocane și după atâtea Black Swan și după atâtea chestii, sunt șocat câtă lume încă e în picioare aici, în momentul de față. Deoarece instituțiile când intră vor îndepărtarea retail-ului, nu? Asta se întâmplă în momentul de față, vor să îndepărteze retail-ul. Așa au vrut și în acțiuni, bă, dar acolo nu le-a mers atât de bine. Ați văzut că fondurile de investiții și toate au vândut foarte mult și au încercat să ducă retail-ul. Bă, dar retail-ul a tot cumpărat, a tot buy the dip și atunci cu Trump și au dus prețurile înapoi la all-time high. E un moment, să zicem, istoric din punctul ăsta de vedere, istoric din punct de vedere al volatilității. Un președinte ca Trump în mandatul 2 n-a mai fost, în primul lui mandat a fost un pic mai chill, un pic mai ordonat,
reacționat, mai asculta, acum nu mai ascultă deloc, manipulează piețele, face volatilitate stânga în dreapta, e haos, este haos de-a dreptul și e foarte greu să parcurgi aceste piețe financiare dacă n-ai măcar un plan și un echilibru ca să rămâi în picioare în ele, deoarece o să te lovească din toate părțile posibile și imposibile. Dar dacă rămâi în picioare după toate astea, nimic nu mai te poate, să zicem, dobărâ. Nimic. Poate să întâmple orice, poți să te treci mâine să le vezi pe toate la zero. Bă, nu cred că te mai doboară. Nici măcar momentul ăla nu cred că te mai doboară, să vezi, nu știu, și acțiunile și cripto la zero. Nu cred că te mai doboară. După ăștia 5 ani de piețe financiare, cred că ești mai călit decât toți care au trăit piețele financiare din 1929 până acum, noi le-am trăit în 5 ani. Vă zic, nu există, adică nu există atât de multe Black Swan într-un timp atât de scurt, Dar și lucruri pozitive. Bitcoin a făcut all-time high, Ethereum a făcut all-time high, am văzut asta cu ochii noștri, am văzut bull market-ul din 2021 inclusiv pe altcoin-uri, desigur am văzut pe urmă reversul, am văzut o inflație foarte mare, nemai văzută de ceva timp, l-am văzut pe Jerome Powell care a tăiat dobânzile cel mai rapid din istorie, am văzut războiul, Rusia-Ucraina, Israel, Iran, Gaza și tot ce s-a întâmplat, China, războaie comerciale, cu Uniunea Europeană, bă, nu știu, posibil am ratat, Terra Luna, pe cripto, FTX, pe cripto, acum când au căzut astea și nu au avut niciun fel de lichiditate și market maker, e greu. E greu și frumos în același timp, dar depinde cum privești situația, ok? Bun. Vineri am scăpat să nu fiu lichidat pe AAV, mi-am plătit 70% din loan ca să dorm liniștit, că acum poate ar putea să cadă, zice aici Cosmin. Da, am mai avut 1-la-1 cu multe persoane din comunitate și le-am explicat partea asta de loans, mulți dintre ei luaseră împrumuturi pe AAV și nu se așteptau, să zicem, ca prețul să cadă sub anumit nivel. Și le-am zis, din punctul meu de vedere, orice e posibil în piață. Dacă tu nu poți să-l acoperi în momentul când se întâmplă, cel mai bine ar fi să-l acoperi înainte să se întâmple chestia asta și să dormi bine noaptea. Ceea ce a fost o decizie bună în final pentru cei care au făcut asta, deoarece volatilitatea este mare, mai ales în zona de criptomonede, adică nu te joci cu astea. Mai bine stai spot și chill, deoarece, da, poate să pice o monedă 90%, 99%, dar măcar mai e o speranță că moneda aia poate să revină mai devreme sau mai târziu sau măcar să scoți ceva bani din ea când faci DCA. Pe futures sau la împrumuturi când ești lichidat, e papar, la revedere, nu mai e nimic, e zero. E zero barat și asta e o diferență foarte, foarte mare. Nu zic că nu trebuie să tranzacționezi, trebuie, dar să o faci ca la carte. Ai portofoliu, da, 100%, ai, nu știu, 70% în cripto, 30% în acțiuni, cum am eu, de exemplu. Din ăia, e o mică parte, până în 5% sau chiar mai puțin și tranzacționezi cu ei. Dar nu totodată, adică nu din ăia 5%, ei și mamă, tranzacționezi cu toți 5%. Nu, vezi cât îți permiți pe fiecare poziție, nu ține toți banii în contul de futures, vezi cu cât poți tranzacționa pe fiecare, să zicem, pe fiecare acțiune sau criptomonedă și nu mai mult de atât, că dacă mai mult de atât, pe urmă crești riscul și vin lichidările. Folosește stop loss, că nu ești cel mai mare trader din istorie să nu folosești stop loss. V-am zis, bă, folosiți stop loss, că nu e nimic, ok? Rămâi în picioare, ai pierdut un trade, urmează următorul. Nu sta, să zicem, să ducă mai jos, lasă că mut stop loss-ul mai jos, sau să duce mai sus, lasă că iau profit mai sus. Nu, astea sunt chestiile care, de exemplu, oamenii care tranzacționează pierd și nu le înțeleg de obicei. Leverage-ul, v-am explicat, leverage-ul îl folosiți de cele mai multe ori greșit. Voi îl folosiți pentru a vă mări, să zicem, banii cu care tranzacționați, aveți $100, vreți să tranzacționați cu 1000 și ziceți, bă, lasă că am fluctuația aia de 10%, că asta înseamnă acest 10x leverage și lasă că nu mă lichidează pe mine sau le priviți ca la păcănele, adică lasă că bag acum 100, mai bag 100 mâine, mai bag 100 poimine și când tragi linia ești pe minus. Nu, de obicei îl folosești când tu nu vrei să ții bani pe exchange. De exemplu, ai $10.000 și zici, bă, nu vreau să-i țin pe tot. Poate dacă faliment exchange, nu vreau să țin pe tot pe exchange. Bag 1000 și tranzacționezi 10x leverage, că îmi permit să pun o poziție de 10.000, de exemplu. Asta e un caz. Dacă îți permiți o poziție, nu știu, de 1000, pui cu 100, da, și ai 1000 din punctul ăla de vedere și tranzacționezi cu aia și ții mai puțin bani pe exchange. Așa poți să-l folosești, să zicem, în mare parte în favoarea ta acest leverage. Dacă nu îl folosești în motivele în care mergi spre zona de gambling, mai ales dacă nu folosești stop loss, mai ales dacă n-ai o strategie de tranzacționare, toate astea despre care am vorbit ore și ore și ore și ore pe live-uri la rând. Bun.
Ci pe spot minus 95% în 5 minute în Atom, moneda pe care o lăudai. Da, și a revenit după n-a fost minus 95%. Apropo, da, sunt pe minus pe Atom, nu e niciun fel de șoc, dar n-am 100% din portofoliu în Atom. Am undeva, nu știu, 3% overall în Atom și momentan sunt pe minus. Cred că am, nu știu, pe la $5, cred că am prețul mediu. Nu e niciun fel de problemă. Mai trăiesc mai departe. Dacă n-am 100% în el, poate să se ducă. E o monedă de risc, adică nu mă aștept să se ducă super sus. Dacă se duce foarte bine, au profit. Dacă nu se întâmplă, nu se întâmplă. Dar mai am și altele care au performat bine. De asta zic de echilibru. Dacă ai fi fost în secțiunea de Patreon și mi-ai fi văzut portofoliu și mai văzut cum l-am împărțit încă din 2022, acum ar fi trebuit să fii pe plus. Adică nu exista să nu fii pe plus în momentul de față dacă l-ai fi împărțit exact la fel și dacă ai fi fost ordonat să-l împarți la fel. Dacă tu bagi în Atom 100%, îmi pare rău. N-am cum să te salvezi. N-am ce să-ți fac. Puteai să bagi 100% în Solana și să-ți iasă, nu? Băgai 100% în Solana când am luat eu. Și apropo, n-am luat niciodată mai mult de 5% într-un altcoin. Am luat 5% în Solana, s-a dus din $10, s-a dus în 200. Wow, Daniel Niță este erou. Dar nu așa merge treaba, că dacă știam eu exact că Solana se duce de acolo, băgam tot ce aveam, nu? Și putea să-ți iasă. Bă, băgai toți banii în Solana, ți ieșea. Se ducea la 200 și era erou. Dar pe urmă te învățai și ziceai, mamă, stai că acum, că am făcut acum mutarea asta, am băgat 1000 și am făcut 20.000, mi iese și următoarea și te înveți așa și zici, bag tot. Nu, fă lucrurile corect. De ce n-ai luat Bitcoin? De ce n-ai luat Ethereum? De ce n-ai luat Solana? De ce n-ai luat BNB pe care l-aveam în portofoliu? Sau multe altele care au performat? Te referi doar la Atom? Da, se întâmplă. Nimeni nu are doar poziții câștigătoare sau lucruri pe care le investește în ele și sunt câștigătoare. S-a întâmplat acum pe portofoliu de acțiuni ca toate să fie ale mele câștigătoare? Da, s-a întâmplat acum. Asta nu înseamnă că sunt mare, să zicem, guru în materie de tranzacționare pe acțiuni, ci le-am luat pe unele destul de bine, inclusiv NIO, acum pe care l-am luat și am făcut DCA pe el, este pe plus, da? Dar a durat o perioadă. Plus că am luat bine, pe Ethereum am luat Meta, am luat Tesla, am luat Nvidia și toate astea, da? Dar nu se întâmplă de obicei tot ce ai să fie pe plus, că nu există așa ceva. De aia trebuie să ai o încredere pe fiecare pe care o pui. Pui 3% acolo, 5% acolo, 2% acolo în Ethereum, 30% în Bitcoin, 30% în cash, 15%, 20%, ca să poți să parcurgi drumul, că altfel nimeni nu știe dacă moneda exact se face în sus sau în jos, ok? Bun. Vindeți tot, vine recesiunea, vine apocalipsa. Da, asta înseamnă că e bine dacă vine recesiunea. Uite, aurul se duce la 4300, vai, așa ceva. Sentimentul extraordinar de rău, mai ales pe BNB. Chiar mi-a scris un coleg după ce am așteptat împreună să acumulăm Aster sub 1.4 și era entuziasmat. Astăzi s-a speriat ce fac din jurul Binance. Vezi? Așa merge. Deci zici, păi, așa e retail-ul mereu. Cumpără Aster, dacă se duce acolo, îl cumpără. Pe urmă îl cumpără, pică și se sperie și îl vinde în pierdere. Sau cumva îl ține la infinit până să duce la minus 90%. Și pe urmă se plânge. Aoleu, am luat Aster, tot banii mei pe care îi aveam. Păi ăsta era riscul, nu-l mai vezi, adică ei astăzi crezi că crește, doar crește, poate să și scadă, adică nu există certitudini. Bun. Ce părere ai despre ciclul de 5 ani al lui Roll Paul? Am văzut, ideea mea era cât de cât similară, cu un top undeva până în mai-iunie 2026 și având în vedere că octombrie arată cum arată, e foarte posibil ciclul ăsta să meargă în octombrie, să meargă până anul viitor, da, undeva în vară, cum am zis. E foarte posibil, deoarece ce se întâmplă acum, din nou este o reacumulare în lateral pentru Big Cap și aici mă refer la ETH, chiar și la Solana, chiar și la altele, chiar și la Bitcoin, dar Bitcoin e deja mai greoi, e un pic mai greu și toată lumea acum, după acești 4 ani grei pe zona de altcoin, se uită doar pe Bitcoin și vor să bage doar în Bitcoin. Din punctul meu de vedere, Bitcoin nu o să mai fie atât de interesant la nivel de volatilitate în perioada viitoare, adică și la nivel de creștere. E foarte improbabil ca Bitcoin să țină, să zicem, zonele alea numai de up, e foarte posibil să pățească ce a pățit aurul, să stea în lateral o lungă perioadă și de-abia apoi să facă ce face aurul acum. Uite, deoarece, da, are parcurs similar, ăsta a stat 10 ani în lateral și acum îl vezi aici la 4290. Ziceam că ETH atinge 5.000 prima dată, dar pare că atinge aurul aici. E incredibil. Nu mai există selling pressure aici în ceea ce înseamnă aur. Bun.
Recunoști că ziceai cumpărați Tia cu două mâini, n-am niciodată cumpărat Tia cu două mâini. Absolut niciodată. Poți să te uiți la orice live vrei tu. Nu o să zic niciodată așa ceva, pentru că nu știu dacă Tia se face în sus sau în jos. Acum, Tia e la $1, e posibil să mai înscad prețul mediu, dar n-am mai mult de 2% din portofoliu în Tia. Asta ca să fie destul de clar și a fost și atunci destul de clar. O să mai trag prețul mediu în jos, eu zic că vine și vremea altcoinurilor, acum vedem ce performanțe vor avea și cine o să mai rămână să mai deține monedele alea în momentul când ele vor mai performa. Multe dintre ele poate să nu mai performeze, de asta vorbeam de risc. Și n-am zis niciodată cumpărați Tia cu două mâini, cred că mă confunzi. Absolut niciodată cumpărați Tia cu două mâini, niciodată. Bun. Că am Tia și am cumpărat, da, am zis unde am cumpărat, am zis ce am cumpărat, am zis, bun. Bun, plus că am zis că nu-mi pun banii 100% în Tia, am zis că maxim 5% din portofoliu, cred că pe aia n-ai mai auzit-o, asta e problema. E o problemă mare. Că unii au doar ce vor. Bun, dacă nu la vară, eu zic că la iarnă e sigur. Eu zic că la iarnă e sigur CCDSM aici. Gen, crezi că, adică dacă nu vine în vară, vine în toamnă, pe urmă, dacă nu vine în toamnă, vine în iarnă, dacă nu vine în iarnă, vine în toamnă, dacă nu vine în toamnă, vine în iarnă, din vară, în toamnă, din vară. Cred că asta vrea să zic. Cred că ai ajuns la capătul puterilor, mai ales dacă ai ținut doar altcoinuri, da, probabil. Bun, ce părere ai de copy trading? Depinde pe cine faci copy trading. Bun, în cel cu Tia era Cryptoist? Nu cred că Cryptoist a zis vreodată să cumpărați Tia de toți banii cu două mâini. Zice aici Cryptoist, puteți să-mi vindeți mie cu două mâini, e ok. Da, n-am zis niciodată cumpărați Tia cu două mâini. Problema, Daniel, vine din faptul că nu avem capital mare și nu investim doar 2%. Ce aș putea să fac? Dacă nu aveți capital mare, nu înseamnă că trebuie să vă asumați un risc pe care nu vi-l puteți asuma. Și am vorbit de nenumărate ori. Dacă nu puteți să vă asumați riscul, cripto nu e pentru oricine. Piața asta nu e pentru oricine. După cum vezi, e volatilă ca naiba. Dacă nu-ți place volatilitatea și nu poți să o suporți, dacă nu poți să suporți swing-uri de plus 500%, minus 80%, n-ai ce căuta aici. Stai, nu știu, pe bonds, stai pe partea de S&P 500, stai pe ceva mai nevolatil pe zona respectivă. Bine, lasă că mai acumulăm ceva de venit, tot o să vină. Bun, ce zici de ASI, Daniel? San imediat, analizăm pe toate, le facem analize pe toate. Bun, nu a zis Ștefan așa ceva, zice Snoop aici. Nu știu cine a zis, ce a zis, nu cred că intrăm în polemici de genul ăsta. Nu ai spus niciodată să cumpărăm vreo monedă, să fie clar. Da, nu poți da sfaturi financiare, asta e destul de clar. V-am zis ce cumpăr eu și v-am zis cât cumpăr eu. Adică nu v-am niciodată cumpăr toți banii Tia, ci v-am zis că orice algoritm pe care îl cumpăr, în mare parte nu trece de 5% din portofoliu, deoarece riscul e mare. Acum, că am și portofoliu de risc, am și portofoliu de bază. În portofoliu de bază încerc să bag lucruri cât de cât mai solide, dar nici acolo nu poți să le ai pe toate, să zicem, pe brus. În portofoliu de risc, acolo mi-asum o volatilitate și le țin, să zicem, nu le vând imediat. Cum s-a dus Pengul, am luat la 0,07-0,08, s-a dus în zona respectivă de cât a fost, nu știu, 4-5 cenți în zona respectivă. N-am vândut nimic, deoarece vreau să-l las mai sus, că pot să-mi asum, să zicem, volatilitatea pe el. Bun, mai departe, mai bine stăteam pe păcănele, îmi zice aici Sebi Mihai. Depinde la ce te referi, dacă tu iei investițiile ca păcănerele, orice investești o să fie ca păcănea pentru tine, că investești în acțiuni, că investești în cripto, orice, tu o să o privești ca o păcănea și o să zici, mamă, risc, vreau să risc și atât, și nu te gândești, de fapt vreau recompensa și la risc nu te gândești deloc, care și el poate să fie parte din joc și mereu e parte din joc și de-aia e frumos, de-aia sunt frumoase piețele financiare, că nu toată lumea poate să facă bani din piețele financiare. Bun. Am schimbat un pic din ETH în AVAX, e la suportul de beri. Deci tu schimbi în ceva care să ține bine în ceva care poate să fie mai volatil. Te-ai gândit la asta? Te-ai gândit că poți să reziști dacă AVAX, să zicem, să duce în jos și Ethereum să duce în sus sau stă bine? Uite, diferența e că v-am zis clar, am 40% din portofoliu în ETH, dacă mai țineți minte. 40 plus mai am și în Bitcoin, care în continuare este pe locul 2. Nu știu, mai mă uit să văd, nu știu, undeva la, cred că 15-18% mai am în Bitcoin și cash, tot la fel, 15-18% cred că era în ultima citire, o să fac update la portofoliu, dar v-am zis, băi, n-am simțit aici nimic masiv la portofoliu decât swing-ul ăsta de aici, la ETH a mai fost la 3950, adică pentru mine n-a fost, să zicem, un swing atât de mare.
Dacă am ținut eu ETH când s-a dus aici, nivelul ăsta de 1380, am și cumpărat nivelul ăsta de aici. Adică nu e atât de mare swing-ul aici pe ETH momentan, cât e pentru celelalte monede care au corectat foarte puternic în zona asta. Deci dacă să zicem aveai ETH sau chiar Bitcoin în portofoliu sau Solana, nici Solana nu s-a mișcat prea tare, nici Link pe care l-am în portofoliu de exemplu nu s-a mișcat prea tare. Adică astea nu s-au mișcat atât de tare în momentul de față. Să ne uităm la Link aici, care a mai acumulat ceva pe ultima corecție și o să acumuleze în continuare. Nici ăsta, 17 a mai fost, a fost chiar și regiunea asta de 11-10, a fost și în zona asta de bear. Și în continuare nu arată rău la nivel de grafic aici, la macro, în ceea ce privește Chainlink, nici măcar ETH, Bitcoin rămâne de văzut, dar asta deja a performat. Deja a performat și arată așa. Deci a plecat de la 15.000, a plecat până în zona asta de 122.000. Ce cred că se va întâmpla cu ETH? Probabil ce s-a întâmplat cu Bitcoin. Imediat intrăm într-o analiză de comparație și cred că în momentul în care ETH va atinge 10.000 și mi se pare inevitabil în continuare că se va întâmpla, reacția va fi la fel ca la Bitcoin. De ce? Retail-ul nu deține atât de mult ETH și pe perioadele astea o să și vândă ETH, deoarece îi sperie în momentele de față și nu știu, unii au prețul mediu pe la 1500, unii pe la 2000, unii pe la 2500 și nu vor să mai pățească ce au pățit aici, nu? Dacă ne uităm, adică au ținut ETH și au ținut, mamă, urcă aici, n-a urcat, urcă aici, n-a urcat, urcă aici, n-a urcat, urcă aici, nici acum nu. Adică cumva te face să vinzi regiunile astea și o să întâmple la fel ca la Bitcoin. Pe ce crezi că Bitcoin a fost up? N-a fost up, a avut bam, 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 bam aici, că asta e zona în care seamănă ce s-a întâmplat cu Bitcoin versus ETH aici, în 2024. Păi câți au vândut Bitcoin aici? O groază. Și apoi s-a dus, a făcut mutarea la 107.000 și apoi a făcut 124, dar a durat ceva timp aici. Și pe zonele astea în care, uite, s-a dus la 49.000, erau targeturi aici la 42, erau targeturi la 38, erau targeturi de bear market la 31, erau targeturi înapoi la 23.000 tot așa. Și nu s-a dus în regiunile respective, dar pe toată durata acestui ciop, retail-ul a vândut. Și când s-a dus la 100.000, ați văzut impactul. Care a fost impactul? Nimănui nu i-a păsat. Era Bitcoin la 100.000 și nimeni nu-i păsa. Pentru că toată lumea vânduse Bitcoin și nu știu, dăduse în alte monede, făcuse alte chestii cu el, vânduse mai devreme și la așa. Și nimeni nu i-a păsat. E bine, așa o să întâmple și pe ETH și în momentul când va atinge, nu știu, 7.000, 8.000, 10.000, habar n-am, același lucru se va întâmpla când va atinge acolo nimeni nimic. Nimeni nimic, deoarece nu o să mai aibă retail-ul aici. Nimic. După ce a fost curățat, s-a dus. Mai devreme sau mai târziu mai sus, dar nu mai era retail-ul acolo, ci erau instituționalii. Care, apropo, hai să vorbim așa. Da, uite, ca să vă arăt în ce lume trăim în momentul de față, hai să vă arăt asta. Uite. Deci, în 2025 stock market. Stocks down because Trump tweets about soybeans. Deci acum Trump face acest război comercial și pe, nu știu, soybeans, ce sunt astea? Fasole, ceva, habar n-am, de soia, ceva de genul ăsta. Și a zis așa Chinei: I believe that China purposely not buying our soybeans and causing difficulty for our soybean farmers, deci pentru fermierii de soybeans. Is an economically hostile act. Deci până și acolo. Deci Trump face orice ca să ducă piețele financiare în jos. Asta e destul de clar în momentul ăsta. De ce face asta? Păi, nu știu, unii insideri sunt short, ăștia care au susținut campania trebuie să-și rea și ei banii, le-a plăcut ce s-a întâmplat atunci când Trump a pus tarifele alea și au făcut foarte mulți bani, vor să mai facă o dată, plus, dacă bursa americană se duce prea sus anul ăsta, adică se duce, nu știu, în zona de 8.000, 9.000 S&P-ul și se duce mult prea sus și face aurul în momentul de față, în 2026 va veni criza și nu-i place lui Trump asta, pentru că în 2026 avem midterms, avem alegerile midterms în care Trump vrea bursa un pic mai jos, mai corectată, ca să o pompeze pe durata verii, cel mai probabil înainte de alegerile midterms, care cel mai probabil se va întâmpla și el vrea, să zicem, topul în zona aia de vară, cel mai probabil, nu? Ca să zicem, sus, să meargă lucrurile bine, economia să arate bine, piețele să arată bine și oamenii să voteze cu republicanii. Asta ar vrea. Văzând piețele care au luat avânt foarte mare, au zis, bă, trebuie să le tragem un pic frâna, plus insiderii să facă și ei niște bani și apoi reluăm bulul mai departe. Când taie Jerome, dacă e nevoie, plecă Jerome Powell, ducem dobânda la zero, începem și QE, bla bla, orice, ca să ducem piețele în sus. După Trump,
nici nu mai contează ce se întâmplă. Pentru el e important anul viitor, da? Și cam atât, că pe urmă 2027-2028 se termină mandatul. Nu mai e atât de important pentru el personal. O să fie pentru J.D. Vance, care probabil va candida la președinția Statelor Unite, și alții. Dar vrea să o lungească Trump, adică nu vrea acum să facă blow off top, ci vrea să o lungească spre midterms în zona respectivă, ca lumea să fie cât de cât fericită ce a făcut Donald Trump, că a încheiat războiul, că a făcut aia, că piețele sunt la all time high, să vorbească numai despre asta. Dar nu pot să o susțină momentan, adică dacă ar făcut acum all time high. Ok? Și face orice, să trezește dimineața, bă, cu cine mai certăm azi ca să ducem piețele în jos? Cu China, ok, China nu mai merge, nu mai au volatilitate piețe. Cu cine? Cu Iran ne certăm de data asta. Cu cine ne mai certăm? Ne mai certăm cu Uniunea Europeană, nu mai merge nici cu Uniunea Europeană. Hai să ne certăm cu altcineva, cu Gaza. Nu vor ăia de la Hamas să încheie războiul. Mergem, îi bubuim. Orice. Pentru prima dată în istorie, când lucrurile sunt pe față, doar ce în trecut erau în spate, se întâmplau și în trecut, dar erau în spate, erau mult mai în spate. Acum le vedem pe față, că-s pe față. Bun, mai departe. Mai ales că în vara asta e și World Cup la fotbal. Da, deci ar vrea, desigur, piețele financiare la bubuială maximă. Așa este. Apropo de World Cup, ne luăm bilete sau nu ne luăm bilete? Nu știu, am un sentiment că am putea să le luăm bilete. V-am zis că nu pierdem cu Austria. Măcar aici am avut dreptate. V-am zis că nu pierdem cu Austria și v-am zis că probabil vom câștiga 2-1, am zis eu. Acum s-a terminat 1-0. Nu cred că ne calificăm direct și vom merge la baraj. La baraj în care noi, istoric, nu prea ne calificăm la aceste mondiale, deci șansele sunt mici, dar parcă de data asta simt ceva. Simt că e posibil să ne luăm bilete pentru Statele Unite. Ar fi frumos, nu știu, să picăm în urna 3-a de calificare și apoi, nu știu, să întâlnim Scoția, poate în deplasare, sau Țara Galilor în deplasare, și apoi să jucăm acasă cu Polonia. Asta ar fi cel mai, să zicem, frumos. Dacă nu, dăm de Turcia, e mai greu, că turcii probabil or să ne... Posibil să ne bată, că au niște jucători și au o echipă destul de bună, dar e posibil să avem un culoar acolo, sau poate Ucraina, habar n-am. Dar e posibil, deoarece am văzut ceva flux nou de pasiune venită la echipa națională și multă lume care a dat, desigur, e ca la fotbal, în cripto, în investiții în general e ca la fotbal. În momentul când performezi, toată lumea te iubește, în momentul când nu performezi, toată lumea te urăște, așa e, de exemplu, nu știu, cazul Ianis Hagi, sau în cazul selecționerului Lucescu, cât hate era pe el, domnule, că adorme, nu știu ce, că face dregi, ok? Amplificat de media care e cea mai toxică posibilă și pune acel cui pentru ca echipa națională să nu performeze ce trebuie. Deoarece toți jucătorii ăștia să uită în media, să uite ce zice ăla și nu mai ascultă de ce zice Lucescu pe la 80 de ani. Așa. Bun, deci cred că da, ați văzut, Ianis Hagi a revenit, v-am zis că oricum e jucător și ăștia îl înjură degeaba, numai că poartă numele Hagi, e în medie bună, e peste media României, România care, ce vrei mă, numai Hagi a băgat bani în fotbal la Academie. Dacă vin Olanda, uite, vine în Olanda aici la mine, să te uiți să vezi câte academii sunt. Te sperii, sunt peste 200, ai înțeles? Deci noi avem una, două, ăștia au 200 de academii. Ce înseamnă 200 de academii de fotbal? Și ea din Liga a 2-a și Liga a 3-a au academii de fotbal. Deci nu ai cum să te compari cu așa ceva. Tu ai o academie de fotbal, bă, și măcar scoți ceva de acolo. E incredibil de bine și tot pe ăla îl înjur, că domne, nu face, nu drege, nu face, nu drege. Dar așa e, când merg lucrurile rău, trebuie să înjur pe cineva, nu? Că la asta ne pricepem cel mai bine, la înjurături și la a da vina pe cineva. Când merg lucrurile bine, atunci merg bine și toată lumea te aplaudă. Bun. De data asta e diferit la baraj. Da, eu zic că am putea să ne luăm. Ne bate Bosnia 100%. Mai mult hate, știi cum merge la echipa națională, la fel ca în cripto merge. E foarte politica cu fotbalul și și cu piețele financiare sunt destul de similare. Când e foarte mare hate, mai ales pe națională sau pe o echipă, așteptați-vă ca aia să bată de cele mai multe ori. Cel mai mare hate a fost acum la meciul cu Austria. Pierdem 4-0, 5-0, era comentarii, 7-0, 9-0, ne dau ăștia 15, ne dau 17. Și ce să vezi că nu ne-au dat 17, la fel și la Euro s-a întâmplat. Acum, dacă lumea e beriș pentru acest meci cu următorul, e foarte posibil să nu-l pierdem nici pe ăsta, cel mai probabil. Bun. Vedem focusul în meciul cu Bosnia. Cert e că am jucat bine la meciul cu Austria, dar nici Austria n-a jucat bine și mă așteptam să vină beți. Adică erau pe teren, vedem cu Bosnia, dar mă așteptam. Mulți credeau că ăștia Austria vin să bată, domnule, să facă. Au venit, dar abia să mișcau pe teren. Bun. Da, deci nu-l mai înjurați pe Hagi, nici pe Ianis, nici pe Hagi. Că fără ei fotbalul era jos, că acum au făcut ei ceva, poate toată lumea face. Dar trebuie să o privești overall. Bă, Hagi,
N-ai ce să zici de Hagi vreodată. Adică n-ai ce să zici, nici de Fisu, care băiatul ăla muncește, să fii fotbalist nu e ușor, muncește zi și noapte ca să revină în formă, nici de Lucescu n-ai ce să zici, că îi văd pe ăștia pe media. Ce să zici, mă, de are 80 de ani, a jucat 15.000 de... A fost și fotbalist, Marea Românie, și antrenor, cel mai mare... Ce să zici, vorbești tu de Mircea, Lucescu. Bun, așa ne place nouă, să fim cârcotași. Bun. La ora 15 America, ora 22 parcă. Da, la ora 22 vorbește Donald Trump. Vedem între timp ce mai zice, dar piețele pică. Hai să ne uităm un pic aici. Piețele pică 3929 pentru ETH. Imediat începem și analiza în ceea ce privește ETH aici. În momentul ăsta, ai avut week-ul ăsta aici la 3490, putem să facem una simplă, dacă ne uităm la 21 EMA, istoric 21 EMA n-a fost niciodată suport, adică rar, foarte, foarte rar a fost un mic suport și apoi te-ai dus mai jos, mic suport și apoi te-ai dus mai jos. Nu cred că data asta va fi diferit, vă ziceam, nu vreau că ăsta să atingă 21 EMA, acum că l-a atins dintr-un Black Swan, asta e o altă poveste aici, dacă l-atinge următorul nivel și dacă repetă istoria Bitcoin ar fi 55 EMA. 55 EMA, linia verde pe care o vezi pe grafic, asta ar putea să fie zona în care poți să te gândești în materie. Hai să facem acum comparația și apoi mergem pe celelalte piețe. Hai să facem comparație între Bitcoin și ETH aici, o să le punem una lângă alta, să mai deschid eu un tab și să vedeți cât de similar e din multe perspective ce se întâmplă în momentul de față între Bitcoin și ETH. Bitcoin din 2024 și ETH din prezent de aici. Bun, și apoi ziceți și voi dacă analiza are sens sau nu are sens și cât ar putea să se întâmple, că nimic nu e 100% din analizele de piață. Bun. Deci, la Bitcoin, dacă mergem pe un daily aici, ăsta e nivelul la care vrem să ne uităm și o să facem așa, bam frumos. Ăsta este nivelul aici la care vrem să ne uităm. Acum pot fi și niște lucruri diferite aici despre care vom vorbi imediat. Deci dacă ne uităm aici, Bitcoin era în regiunea asta, a făcut mutare similară pe care a făcut ETH, da? Din bottom de aici a venit aproape de all-time high în regiunea asta, se poate observa. Bam, aici s-a aprobat și ETF-ul, dacă țineți minte, asta a fost aprobarea ETF-ului, da, deci asta a fost aprobarea ETF-ului aici. Flow-urile instituționale la început au fost mari și apoi s-au diminuat, au fost mari aici, da, la aprobare. Flow-urile și apoi s-au diminuat, dacă țineți minte, pe durata verii în 2024, plus am avut niște probleme economice venite aici din Japonia și multe altele, de șomaj și alte chestii care s-au întâmplat aici în range-ul ăsta, da? Bun, acum se poate observa că am avut un suport aici pentru Bitcoin în zona de 57.000, iar zona de sus era undeva pe la 69, deci aproape de all-time high, pe care l-a făcut aici, l-a mai făcut o dată aici, dar nu a putut să-l atingă, deci foarte aproape de all-time high, n-a putut să-l mai atingă. Apoi ai făcut un fel de dublu top în range-ul ăsta, ai avut o capitulare aici, le putem marca, da, avem una aici, 2, 3 și apoi ai mai avut una spre nivelul ăsta și apoi ai făcut un reversal destul de frumos aici, mergând apropo după spre 105.000 de dolari, da? Deci țineți minte graficul ăsta cum arăta, deci a ținut undeva din martie, ca unde am pus aici all-time high-ul, a ținut până noiembrie. Deci în noiembrie am făcut breakout-ul aici, se poate observa, da? Martie, aprilie, mai, iunie, iulie, august, septembrie, octombrie, 7 luni, 8 luni. 7-8 luni de zile în care aici toată lumea zicea, gata, s-a terminat, mergem în jos, erau targeturi la sub 40.000, erau targeturi în regiunea asta de aici. Acum, hai să mergem înapoi pe ETH și o să-l punem aici destul de frumos. Și o să ștergem graficul ăsta de tot așa, ba, și ne uităm la el din aceeași perspectivă de aici. Acum poți să faci sens că de aici sau de aici, nu prea contează în mare parte, contează faptul că și la ăsta ai venit și ai făcut all-time high, se poate observa aici. Deci ai făcut all-time high, mergem tot pe daily ca să se vadă mai bine. De aici, da? Ai venit din bottom-ul ăsta din 2022, ai venit până în regiunea asta de 5.000, ai mai văzut niște incursiuni aici, n-ai putut să spargi regiunea asta de 4.000 de ceva timp, ai spart-o în sfârșit, ai făcut all-time high peste nivelul ăsta și acum pare că seamănă ce se întâmplă aici. Acum, clar că la Bitcoin a durat mai mult. Dacă ar fi să dureze același 7-8 luni de zile, ar fi undeva de când a făcut mutarea asta, undeva în august, septembrie, octombrie, noiembrie, decembrie, ianuarie, februarie, martie-aprilie, adică bă, zici că ăsta poate să stea lateral martie-aprilie, nu știu neapărat dacă va fi cazul și e improbabil, deoarece probabil ăsta se va desfășura mai rapid aici, da? Dar dacă observăm
se poate vedea că e aceeași mutare și cumva are cam același scenariu momentan. Ai făcut un minim aici, încă unul și încă unul pe care îl vedem în regiunea asta 3522 și acum rămâne de văzut cum se desfășoară mai departe. Fie vine spre week-ul ăsta cum a făcut Bitcoin, apoi să face o mutare în zona superioară, spune un minim în urcare aici, în zona asta noiembrie și abia apoi face asta. Sau dacă ne întoarcem pe Bitcoin, se poate observa că dacă dăm un pic această zonă roșie la o parte de aici, ok, ai zona asta, se poate vedea de aici, da? De când ai avut suportul ăsta la 50.000. Ei bine, fie ești în secțiunea asta în care în iulie ai făcut un week aici, ai făcut un bounce, apoi ai mai făcut unul sub, se poate vedea, sub range-ul ăsta care i-a scos pe toți, adică aici i-a scos pe toți, tot leverage-ul, tot ce s-a întâmplat aici, da, în regiunea asta și de-abia apoi ai avut o mutare în zona inversă, asta s-ar traduce cu nivelul ăsta, nu? E destul de clar care e nivelul, ăsta ar fi nivelul, de aici dacă ne uităm. Nivelul ar fi undeva la 3352 aici, da? Țineți minte nivelul ăsta. E posibil să facă asta, e posibil să facă asta și apoi poate cu un ultim week în regiunea asta de aici, sub zona asta, ca ulterior să poată să-ți facă aceeași mutare spre zona de all-time high, deoarece e asemănător. Și nu numai asta, aveți puțină răbdare că trecem prin tot aici, deoarece mi se pare textbook, adică mi se pare de manual. Mi se pare de manual. Da, bun. Deci, rămâne de văzut dacă vom mai vedea o mutare în regiunea asta de aici, ar putea, din perspectiva faptului că dacă ne uităm să trecem la următoarea etapă, da? Deci price action-ul seamănă aici și dacă te uitai la Bitcoin când era aici, în regiunea asta și te uitai cum arăta graficul, dacă dăm pe reply bars, undeva, nu știu, aici, dacă dăm aici, arăta așa. Nu ziceai aici, în niciun caz, nu? Ziceai aici, aoleo, am pus-o. Aolo, am pus-o, nu? Cam așa arăta aici. Aolo, am pus-o, mergem la 0. Și ce s-a întâmplat mai departe se poate vedea. Se poate vedea dacă îi dăm un play. Dacă îi dăm un play aici, da? Cam asta s-a întâmplat. După. Ai avut o mutare inversă, ai mai avut o rejectare, ai mai avut câteva rejectări și ulterior te-ai dus. Da, poți să fii aici, nu știm exact. Dacă ar fi să o luăm pas cu pas și ar fi același nivel, ai fi pe aici. Ai fi prin range-urile astea și ar mai putea urma asta, ai fi pe aici și ar mai putea urma următoarea zonă aici, ok? Bun. Deci asta, plus mai e o chestie aici, imediat, la nivel de EMA-uri. La nivel de EMA-uri, dacă mergem la EMA-uri și ne uităm ce s-a întâmplat aici în secțiunea asta pe weekly, mergem prima dată pe weekly, da? Deci mergem pe weekly, în secțiunea asta de aici ce s-a întâmplat la EMA-uri? Păi, ai urcat foarte frumos 9.21 EMA, foarte frumos ai ținut aici asta, te-ai dus spre all-time high, cum am zis mai devreme, l-ai făcut și apoi ai testat 21 EMA, încă o dată n-a ținut, te-ai dus spre 55, n-a ținut, opa, te-ai dus la 55 EMA, ai pus bottom-ul aici de 2 ori și te-ai dus mai departe. Acum mergem la ETH și punem EMA-urile, uite unde e 55 EMA-ul, uite la aici, nivelul de 3232, care are mare sens cu ce se întâmplă aici, în acțiunea prețului sub nivelul ăsta, după cum v-am zis, cu week-ul respectiv. Vedem dacă se desfășoară la fel. Dar e destul de clar că și ăsta ar putea să repete nu numai traiectoria spre all-time high, ci unde pune bottom-ul. Dacă ne uităm aici a pus la 55 EMA și apoi te-ai dus la zona de all-time high după și aici a durat ceva, se poate observa. Dar nici măcar Bitcoin de îndată ce ți-a urcat peste 21 EMA nou, a ținut și apoi ți-a testat 21 EMA, n-a ținut 21 EMA. O va ține Ethereum 21 EMA? Vom vedea în episoadele viitoare, dar e o probabilitate să nu țină și să ducă la 55 EMA de fapt pe bottom aici, ok? Și toată lumea să zică, aoleo, ce s-a întâmplat aici, ce facem, vindem ETH și ne panicăm, da? În regiunile astea de aici. Bun, asta mai e o chestie și mai e încă una, imediat ne uităm aici, la nivel de cum arăta Fibonacci din range-ul ăsta, deci dacă punem topul, bottom-ul de aici, unde s-a dus, ok? Unde s-a dus? S-a dus aproape de 2618 pe care îl putem observa aici, n-a atins, se poate vedea, n-a atins, deci din bottom-ul ăsta pe care l-a creat aici, n-a atins 2618 din regiunea asta, a atins 108.000, ăsta venea undeva pe la 112, ulterior a testat 112, dar n-a reușit să se ducă să atingă 2618. Acum, hai să extrapolăm aici încă o dată, să vedem. Dacă ar fi bottom-ul, să zicem, undeva în 55 EMA, să zicem că vine în 3250, de exemplu, unde ar fi 1618? Unde ar fi 2618?
Păi ar fi în 7000 undeva spre 7600. Acum, dacă ăsta, să zicem, pune bottom-ul mai sus, nu știu, în regiunea asta de aici, să zicem că ăsta e bottom-ul în 3500, să zicem cu toate că nu cred, 2618 ar fi pe la 7300, dar știm că nu-l atinge neapărat, merge spre el, dar nu-l atinge până în zona respectivă. Dar unde este confluență cu zona asta de 7300-7600? Dacă ne uităm la mutarea asta din 2021, să vedeți cum lucrurile se așează, de aici, dacă ne uităm la mutarea asta din topul din 2021 până în bottom-ul din 2022, putem să vedem că 1618 vine în zona de 7300, deci tot aici, ok? Acum, dacă ne uităm la Bitcoin aici, ce a făcut? Ia să ne uităm, tot același lucru. Dacă ne uităm din zona asta de top în zona asta de bottom, de aici, ok? Unde vine? 1618, uite la aici, 103.000. Momentan mi se pare la virgulă, plus că nu e numai asta. Hai să mergem încă o chestie care se întâmplă aici, ceea ce s-a întâmplat și la Bitcoin. V-am zis, până când nu vor acapara o parte din supply instituționalii, Bitcoin nu va mișca. Și unde au acaparat-o? Păi la Bitcoin, dacă ne uităm. Aici au acaparat-o. Aici, da? Deci au pus ETF-ul, da? Și aici, în momentul în care retail-ul vindea și făcea alte lucruri cu Bitcoin-ul, au acaparat supply-ul, știm foarte bine. Era BlackRock, cumpăra în fiecare dip și apoi și mai mult a început să cumpere aici în regiunea asta, cu toate că începea să scadă un pic aici, începeau să scadă volumele pe zona instituțională, adică pe ETF-uri. Aici au acaparat cât au avut nevoie din volum ca să poată să ducă mai sus. Acum, dacă mergem la ETH, mergem pe cripto aici și ne uităm ce se întâmplă în momentul de față. Instituțiile dețin acum peste 10% din întreaga ofertă de Ethereum, un nou record. În timp ce retail-ul vinde, se panichează, ăștia cumpără. Fondurile instituționale, trezoreriile și ETF-urile acumulează în prezent 12 milioane de ETH, echivalentul a 10,3% din oferta totală de Ethereum, cea mai mare pondere deținută vreodată. Această creștere a expunerii instituționale marchează o schimbare clară de percepție. Ethereum este tot mai mult privit ca un activ strategic și vă ziceam că așa va fi privit, ok? Nu doar un token de rețea. Ethereum devine treptat un activ de bază în portofoliul instituționale, iar oferta disponibilă pe piață liberă continuă să se strângă aici. Se poate observa, da? E în continuă creștere aici. Acum putem și să și vedem aceste flow-uri instituționale ca să nu vorbim degeaba. Vorbim pe date, nu vorbim pe hopium. Că poți să te uiți la analiza tehnică și să zici, bă, se poate întâmpla, nu se poate întâmpla. Dar hai să ne uităm pe date. Repetă istoria. La fel, se panica foarte puternic retail-ul, țineți minte în perioada respectivă de ciop, ei au băgat în traistă și uite că iarăși bagă în traistă. Au avut aici un exit, se poate observa BlackRock cu 74.000, dar ulterior au acaparat aproape mai mult decât au vândut aici, inclusiv ieri au cumpărat 41.000 de ETH, 55.000 de ETH, în total 4 milioane de ETH. Aici se poate observa că mergem în USD, asta înseamnă 236 de milioane de dolari aici alaltăi, ieri 169.000 și vedem ce se mai întâmplă. Dar ulterior au cumpărat 14,92 de miliarde. Problema e, în chestia e, plus că acum mulți zic nu are Sailor, ba are și Sailor în momentul de față, are și Sailor ETH, îl are pe Tom Lee. Dacă țineți minte și în continuare cumpără Tom Lee. Deci mi se pare în continuare cel mai ușor play, dacă vrei să stai cât mai safe, nu e caspa financiar, dar s-a dovedit, dacă vrei să stai cât mai safe pe această corecție, vrei să cumpări Ethereum sau Big Caps, ok? În materie de asta cât de cât safe, deoarece pare că ăștia au un plan. Au un plan. Mai devreme sau mai târziu o vor pompa, pentru că au un plan, da? La fel ca la aur, l-au acumulat atâta timp, acum îl pompează. De ce îl pompează? Să scape de aceste baguri. Cum merge lichiditatea? Păi dacă cineva acumulează mult, la un moment dat o să și vrea să vândă, nu că nu ține la infinit, adică nu e ca să, bă, ținem la infinit, o să și vrea să vândă. Dacă când vrea să vândă, face lichiditate în zona superioară, adică pompează, îți strânge supply-ul și apoi la un moment dat, bam, vine un fond ceva care îți pompează prețul, vine retail-ul sau vin și alte, să zicem așa, alte companii, alte fonduri, alte chestii care cumpără și cei care, să zicem, au făcut, să zicem, aceste intrări de vreme, pot să-și lichideze pozițiile în zona aia, că altfel n-ai cum să le lichidezi, păi dacă le lichidezi acum, nenorocești prețul și nici nu faci profitabilitate. Are sens? Are sens, ok? Bun. De-aia ne uităm la flow-urile instituționale în momentul de față pentru ETH, deoarece ăștia la un moment dat vor vrea să o pompeze, că altfel nu se poate. La fel și bursa, la fel și orice se tranzacționează, ok? Bun.
Aici. Deci, în continuare, orice s-ar întâmpla aici, nu mă poate convinge nimeni că ăsta nu se va duce mai sus, mai devreme sau mai târziu. Din nou, probabilitatea e să meargă mai jos odată ce a testat 21 EMA, ceea ce n-am vrut să văd. Aici ziceam că ăsta nu se... Dacă țineți minte, era un singur caz în care s-ar fi întâmplat testarea asta în 3500, un Black Swan. Ceea ce a venit. A venit Trump și a venit manipularea venită din cripto. Prin zona de market making, exchange-uri și toate cele. Altfel nu s-ar fi întâmplat această mutare pe care am văzut-o aici cu week-ul ăsta, în regiunea de 5200. Dar dacă s-a întâmplat acum, e destul de clar că lumea se panichează aici, nu mai există încredere în range-ul ăsta, nici pe Altcoin, nici pe ETH și e foarte posibil să le facă planul să ducă mai jos. Și ei ar vrea, îți dai seama, ar vrea, scăpăm de retail, luăm mai jos, mai acumulăm în range-urile astea, Doamne ajută, dacă putem să o mai ținem un an, doi în jos, ar fi extraordinar. Dar nu știu dacă o să poată, deoarece nu mai este atât de mult supply pe piață în momentul de față. Ok, bun. Deci da, și v-am zis, ai Jane Street, ai toate aceste companii care tranzacționează algoritmic, care fac mutările astea, care sunt mai mari decât ăștia din cripto. Uită-te la flow-uri. Da, ai Binance care are 70% din volum. Poți să zici că se poate întâmpla ceva acolo, având în vedere că are 70% din volum. Dar mai ai și Jane Street care are miliarde, care a făcut doar 12 miliarde în ultimul trimestru, ai și alte, să zicem, fonduri de investiții, ai și alte companii, gen market making, cum fac cei de la Jump Street, care pot face mutări similare și dacă zici că nu se poate întâmpla, se poate. Orice piață care se tranzacționează se poate manipula. De cei care au lichiditate suficientă, care au creier, care au roboți, care au toate astea. Orice piață se poate manipula. Okay? Orice piață. S-a observat și la aur. Dacă nu mă credeți, uite. Uite, mergem aici. Și nu mai aurul, au fost toate metalele la și alte piețe și obligațiuni guvernamentale au fost, uite, spoofing. A făcut, deci JP Morgan a făcut spoofing. Iată-te și tu. Na. Spoofing, tată. Puneau niște ordere care nu erau reale. Spoofing. This is how JP Morgan manipulated the gold market. Na. Din 2022. Și o manipulat în 2013. Deci l-a luat la ăștia 7 ani să observă că a manipulat JP Morgan piața. Deci da, puteți să citiți și voi mai mult dacă ziceți, dacă scrieți metale manipulare sau manipulation gold, silver, o să vedeți. Așa, fine, hai să vedem ce amendă au plătit. Uite, JP Morgan, da. Deci JP Morgan, unde este domnul CEO, ăla care zicea că domnule vine cea mai mare criză financiară din istorie, păi JP Morgan a plătit 920 de milioane, ceea ce e puțin pentru ei. Îți dai seama câți bani au făcut? Tu îți dai seama câți bani au făcut aici? Nu știu, nu pot să operesc asta. 920 de milioane au plătit pentru că au manipulat piața de metale prețioase. Câți ani de zile? Mulți ani de zile. De până 2013 până în 2020 au manipulat piața. Și au manipulat-o că țineau prețul jos. Țineau prețul jos, shortau, puneau spoofing, ordere și câștigau pe cealaltă parte, pe futures. Așa o manipulau. Credeți că piața de criptomonede nu pot manipula ei acum că au intrat? Credeți că, domnule, o manipulează ăștia din cripto? Păi ăștia au trilioane sub stăpânire, mă. Nici măcar CZ nu se poate pune cu ei. Clar că acum CZ vrea să pună și el bine, nu? Cu Barosanu, cu Donald Trump. Că am văzut că acum îl achită. Îl vrea să-l achite pe CZ. Asta e. Asta este, domnilor. Fie plângi că e manipulare, fie îți faci un plan și reziști la aceste momente. Că o să vină și vremuri mai bune de manipulare inversă, cum vedem acum la aur. Ce, asta nu e manipulare? Uite la graficul aurului. Ăsta e. Uite la graficul. Asta e ceva natural aici? Hai să ne uităm la grafic. Uite, așa arată pe weekly aur. Ia să ne uităm. Hai să numărăm împreună. Deci asta mi se pare foarte natural. Nu există ceva mai natural. Îți dai seama că cei care dețin aur acum nu se plânge nimeni. Este? Bun. Deci dacă ne uităm aici 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 candele la rând. Vorbește arogant mult și prost. Analizele astea sunt egale cu 0. Totul e politic. Ai curaj să faci pariu cu mine pe 10k USDC că ETH nu o să ajungă niciodată până în 2027 la 5k. Deci 6 luni zici doar vrăjeală și tâmpenii. Dumi, mersi. N-am ce să îți răspund la acest comentariu. Tu poți să lași ce comentariu vrei. Pariuri nu pun. Adică nu fac pariuri. Nu fac pariuri, ok? Bun. Dar poți să lași ce comentariu vrei tu. Va fi screenshot la acest comentariu, desigur. Da, e bine. Bun. Bun, deci dacă ne uităm aici 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Deci 9 candele putem să observăm aici pe aur la rând săptămânale. Asta mi se pare
manipulare aici, în zona de metale, nu? La fel și aici. Cât a stat în lateral? Uite cât a stat în lateral, dacă te uiți din trecut. Asta nu era manipulare sau ce era? Bam, încerca aurul aici, uite cât au manipulat. Deci din 2013, uite, asta a fost toată manipularea făcută de Jefferson. Bam, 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 bam. Dumi, dacă vorbesc prost, îți dai seama ce poți să faci. Singurul lucru pe care poți să-l faci e să închizi acest stream, să-ți vezi de viață mai departe și să iei decizii mai bune pe cont propriu. Atât, altceva nu pot să zic. Am zis, nu dețin adevărul absolut, pot greși, sunt cel mai prost din curtea școlii, pot să fiu cel mai prost din curtea școlii, pot să fiu și cel mai geniu din curtea școlii, depinde foarte mult ce se întâmplă în piețele financiare, asta este în piețele financiare și asta este când faci content. Nu mă deranjează comentariul tău în niciun fel, am văzut chiar mai rele de atât, crede-mă, adică în tot spanul ăsta de am văzut 15.000 de comentarii, dar înțeleg, oamenii, mulți au frustrări și e poate normal din punctul ăsta de vedere și încearcă să dea vina pe cineva. E în regulă, puteți să-l înjurați pe Daniel Niță, dar măcar să cumpărați ca să nu, să zicem, dacă vreți să cumpărați, ca pe urmă să nu plângeți și când piața urcă, când inevitabil Ethereum va atinge 5.000. 2000 probabil era aici și când Bitcoin probabil era la 50.000 și ziceai manipularea, ai zis că se duce la 100.000. Și apoi a dus la 100.000 sau la Solana sau la altele. Nu pot să am dreptate mereu. Îmi pare rău. N-am niciodată cum să am dreptate 100%, dar e ok. Accept un comentariu tot, poți să mă înjuri, puteți să mă înjurați pe chat, nu e niciun fel de problemă. Le duc în spate. Bun. Bun, mai departe. Știu că frustrarea ta nu este adresată neapărat mie ce vine din tine și o înțeleg foarte bine, știu foarte bine cum merge și eu mai am momente, nimeni nu este perfect în viață. Bun, mai departe, BTC sub 100.000, sub 108.000, imediat ne uităm. Pare că încă e peste 108, dar nu mai are mult, depinde pe ce te uiți. Ia să vedem, BTC, USD, cred că a căzut pentru puțin timp. Cred că a picat pentru puțin timp aici. Bun, și acum dacă nu urcă, nu urcă. Dumi, dacă nu urcă, nu urcă. Adică uite, 10k de UCD că nu o să ajungă niciodată până în 2027 la 5k. Acum nu știu care e frustrarea ta cu ETH, că nu crește. La ce preț ai intrat? La 4500? Unde ai intrat? Dacă ai intrat la 1500-2000, știi ce poți să faci? Sau la 2500, știi ce poți să faci? Să vinzi, tată. E simplu. Vinzi, pleci, papa, la revedere și vezi dacă atinge 5.000 sau nu. Că atinge luna asta, că atinge în 6 luni, că facem party-ul de bear market și nu mai facem de all-time high. Asta rămâne de văzut. Face parte din plăcerea piețelor financiare. Bun. Mai departe, nici nu cred că are 10k de USD. Nu contează, are, nu are, nu asta e o problemă. Nu asta e o problemă și nu sunt supărat pe Domi pentru comentariul ăsta. Înțeleg frustrările. Bun. Dacă vinzi pe minus, nu ai ce căuta în această piață. Dar nu știu cum ai putea să fii supărat pe ETH când prețul a fost la 1300 sau sub 1000. Adică nu știu cum, bă, dacă îmi ziceai de nu știu ce altcoin. Mai ziceam, dar să fii supărat pe ETH mi se pare ciudat. De-a dreptul, nu știu. Bun. Dacă nu scade, crește. Da, Albert, dar dacă scade, poate crește și dacă nu crește, poate scade. Se poate și invers. Bun. Bun. Bă, dar Ili, cea mai grea meserie o are Daniel Ștefan Stoian? Nu mi se pare că am cea mai grea meserie. Sunt meserii mult mai grele decât ale mele. Adică niciodată. Aveți foarte realist ca persoană și foarte direct și foarte... Nu mi se pare că am cea mai grea meserie. Există meserii mult mai grele. De exemplu, meseria de chirurg. Ai auzit de meseria asta de chirurg? E foarte complicată meseria de chirurg, deoarece acolo salvezi vieți sau nu salvezi vieți. Adică e de viață și de moarte acolo. Sau altele din alte industrii sunt mult mai rele. Adică nu vreau să fac lucruri că e cea mai grea meserie din istorie. Nu e pentru oricine, nici piețele financiare, nici contentul, nici tranzacționarea, nu e pentru toată lumea. Asta e destul de clar. Da, unii fac alta, unii fac altceva, Și aia e. Bun. Zice cineva, de exemplu, Dumi, acumulare și răbdare și răbdarea ți le recomand. Da, mai ales pe ETH, adică nu știu care e, adică dacă ești pe ETH și în proporție mare din portofoliu trebuie să fii fericit acum, îți dai seama. Dacă ți-ai făcut planul și ești pe ETH și acum trebuie să pupi pământul, că nu știu, nu ești pe una care a picat 95% sau nu ești ca un trader care a fost lichidat de toți banii, adică. Bun. Dacă nu crește o să scadă, exact. Mă bag eu la pariu, trimite banii la Daniel. Cum zice Daniel, de 6 luni doar vrăjeală când eu, datorită lui, am cumpărat ETH la 1500.
Am mai zis, înțeleg frustrările, fiecare ia anumite decizii, ca în fotbal, ca în politică, fiecare ia anumite decizii și dacă merge prost, caută pe cineva să dea vina. E ok, eu v-am zis, sunt ok, dați vina pe mine, ați mai făcut asta și în trecut. Că vorbeam de politică, mai să înjurați pe Danieliță la politică, e niciun fel de problemă. La fel și când eram la tarifele lui Trump, e ok, înjurați pe Danieliță, măcar cumpărați că să nu plângeți mai târziu, dar cumpărați chestii solide. Bun. Mai departe, cum zice Daniel, de 6 luni, ok, dar racheta se duce toată până pe 31 februarie. Bun, contentul ăsta este gratis, ți reamintesc, adică tot ce am cumpărat, tot ce am vândut, am zis, am fost destul de transparent, dar n-am niciodată că tu ar trebui să repeți ce fac eu. Dar am fost foarte transparent, dacă ai fi repetat poate exact ce am făcut eu, acum probabil erai pe plus. Asta e realitatea, ok? Bun. Daniel, ce faci în weekend? Stau și plâng până când își revine piața. Bun. Nu plec nicăieri, până stăm aici, nu contează. Nu speriat pe zonele astea, ok? Nu sunt speriat. Bun. Nu are legătură cu asta, ideea e că bagi foarte mult FOMO în oameni și mulți te văd ca un guru. Păi eu le-am zis să nu. Pe ce pot să le fac eu? Băi, eu am zis că nu. Eu le-am repetat că nu. Dumi, era aici pe live. Eu am zis, bă, nu sunt un guru, nu mă luați ca un guru, nu am adevărul absolut, nu vă luați neapărat după ce fac eu, pentru că am alt risc și fac alte chestii. Puteți să vă drămui și voi când luați butonul de buy. Stai 5 ore pe un live să te uiți la grafice și vine Trump cu un tweet și ți-a distrus tot. Asta sunt piețele financiare câteodată. Am zis, analiza tehnică poate să meargă într-o anumită măsură, poți să le cumulezi cu macro, poți să le cumulezi cu ce zice Trump, poți să le cumulezi cu mai multe. Când se întâmplă ceva se numește Black Swan. N-ai ce să faci. Dacă unul vine și face ceva la macro, dacă vine o inflație mare, dacă vine... Adică nu mai stăm adică noi le-am explicat pe toate astea aici, pe canal de atâta timp. Nu știu. Pare că toată că vorbesc cu pereții, dar na. Ați trece peste faza cu comentarii, hai să vedem alte analize. Păi nu mai facem, că dacă scade crește. Bun, glumesc, facem, îți dai seama mai departe. Dar contentul este gratis, adică orice am făcut, puteam să nu zic aici, puteam să zic, bă, dacă vreți să auziți ce vreau să cumpăr exact și unde vreau să cumpăr, plătiți-mi nu știu cât. N-am zis asta niciodată. De asta fac și live-urile astea de 3 ore, afli aici ce află și ceilalți, clar că un pic mai târziu, dar le-am zis de fiecare dată, ok? Poate ar trebui să nu mai fac asta, nu știu, poate nu e bine nici așa, nu știu. Încercăm diferite modalități, dar din nou nu mă deranjează pentru că, și de ce nu mă deranjează? Pentru că știu cine sunt. Dacă n-aș fi știut cine sunt, m-ar fi deranjat comentariul tău, dar nu mă deranjează pentru că știu că am fost transparent, știu că am fost direct, știu că am zis lucruri pe nume și nu mă deranjează niciun fel de coment de genul ăsta, adică pe care l-ai lăsat tu, pentru că știu ce am zis, știu cine sunt, știu ce... Dacă nu știam sau erau alte chestii, dați seama că mă deranja foarte tare, dar nu mă deranjează. Bun, comentarii dacă aveți, ne uităm imediat pe chat și apoi mergem mai departe, vedem ce se întâmplă. Like la live. Dacă vă place puteți lăsa like la live. Dacă nu vă place, vă încurajez să nu lăsați nici măcar dislike pentru că ajutați canalul. Deci cel mai bine să nu apăsați nimic dacă nu vă place, dar dacă vă place aveți butonul de like. Aici îl puteți găsi pentru că așa merge algoritmul. Indiferent că tu dai like sau dislike, ajută conținutul. Dacă nu vreți să ajutați un creator de conținut, e foarte ușor să nu-l ajutați prin faptul că nu apăsați nici like, nici dislike și ignorați total persoana respectivă. Bun. Crezi că mai ajuns șanse ca Tia să vedem la 10 la cât a căzut sau rămân în AVAX care nu a explodat încă? Imediat ne uităm și la Tia și la AVAX și le analizăm. Bun, mai departe. Bate România în Bosnia. Eu zic că nu pierdem, cred că batem 2-1. Dar mai e până acolo. Analizele sunt la nivel macroeconomic, nu la cel latră Trump de un an de zile. Dar nu poți, adică trăim niște vremuri mai speciale, având în vedere cum se tranzacționează piețele, că toate e frumos, că toate este ciudat, negativ, cum se întâmplă în momentul de față. Trebuie să treci prin ambele perioade, și volatilitate scăzută și volatilitate ridicată. Dacă îți faci planul, treci, dacă nu. Bun. Felicitări pentru răspuns, ești puternic. Nu sunt, știu cine sunt. Dacă știi cine ești, n-are ce să te doboare, cine să te doboare, ce să-ți facă. Bun. Cred că Dumi a vrut să ajungă pe locul 1 în clasa mea. Nu, îl înțeleg perfect pe Dumi, adică înțeleg de unde vin comentariile lui. Adică înțeleg. Bun.
Bun, spune tu, freacă lampa și zine nouă ce zice Duhul aici. Da, am zis, nimeni nu știe exact. Ai anumite probabilități și poți să te uiți la ele. Dar în final câștigă faptul că ești echilibrat. Și poți să zică ce e de pe chat. Diferența se o face în final la cineva care e echilibrat. Dacă n-ai fost echilibrat, ce pot să fac? Dar în cazul tău pare că ai fost echilibrat, pentru că pare că vorbești de ETH. Bun. Salutare tuturor, suntem epuizați mulți dintre noi, nu mai este mult, așa este. Epuizarea este mare, mare dreptate, foarte, foarte mare dreptate, dar ne târâm, săpăm, dacă e nevoie, până la urmă ieșim și din groapă. Bun, lasă câinii să latre că tot îi plâng mai târziu. Nu sunt neapărat câini, sunt oameni care au anumite opinii diferite. Bun. Să fie ăsta Max Payne, n-aș zice, pare că lucrurile ar mai putea corecta o perioadă până la final de lună, după cum se arată situația. Bun, mai departe. Mai vezi creșteri pe altcoins în acest Q4? Dacă ți amintești, am zis că nu vom avea acele creșteri mari pe altcoin în Q4, ci undeva până în mai 2026. Aia era perioada și vă avertizam că cel mai probabil acest Q4 nu o să fie atât de bullish cât crede toată lumea. Clar că probabil o să vedem bounce-uri în noiembrie, poate chiar și decembrie în ceea ce privesc altcoin-urile, dar nu te aștepta ca altcoin-urile care au picat, de exemplu TIA, nu știu, să-ți facă all-time high sau să-ți facă și $10. Poate să facă 3, poate să facă $5, poate să facă destul de lejer noiembrie-decembrie. Adică există o probabilitate destul de bună după momentul ăsta dacă găsim un bottom până la final de lună și când se deschide guvernul. Ar putea. Dar probabilitatea foarte bună e momentul în care se oprește QT-ul, să vezi mai multă lichiditate care se varsă în zona de altcoin-uri sau când se taie agresiv dobânda, care ar putea să se întâmple mai mult anul viitor. Și atunci ai putea marca un top undeva în vară. Crezi că va mai fi o corecție minus 15? Păi asta am vorbit mai devreme, după cum arată ETH și e posibil să testeze 55 EMA. Nu știu dacă am terminat analiza, e foarte posibil să o fi terminat. Dacă ne uităm aici la ETH, imediat. Bun. La ETH, dacă ne uităm, bun, da, 55 EMA ar putea fi. Acum, depinde cât stă aici în range-ul ăsta, că nu cred că se va duce direct în 55 EMA. Cu cât se duce mai repede, cu atât mai bine, dar nu cred. 55 EMA momentan e la 3252, dacă mai dai o săptămână, două, va fi la 3471, 3430, 3400, regiunea asta de aici. Nu trebuie neapărat să ducă până în 3200, poate să fie 3400, poate să fie un week mai lung, rămâne de văzut aici. Dar probabilitatea în continuare aici, după perioada asta mai nefastă de rejectare de la all-time high, e în continuare ca să treacă de 5000, să vedem zona de 7300 la 1618, unde e foarte posibil să vând ceva. Dacă mai țineți minte la ETH, vă ziceam, chiar dacă eu nu vând aici, cu toate că asta era scenariul în care aș fi vrut să vând peste 4000, dacă mai țineți minte, am zis că eu n-am nevoie momentan de capital și pot să susțin în caz că prețul cade, deoarece am lichiditate pe margine în USDT, pot să susțin o cădere a ETH-ului dacă se întoarce, nu știu, sub 3000, de exemplu, da? Și de-aia am zis că nu vând, dar v-am explicat că pentru voi ar putea fi alt caz, adică ar putea fi un caz în care puteți vinde, plus ca și lăsat cineva Supercea când era la 4700-4800, că a vândut 20-30% în poziția de ETH. Și am zis felicitări, nu? Bun. Bun, i-am luat short înainte de live, zice Ciprian aici. Bun, asta zic, avem ciclu de 4 ani, basta e să depășim invalidări la... Nu pare ciclu de 4 ani momentan, adică pare un ciclu de 5-6 ani, adică pare un ciclu mai lung de data asta. De ce? Au venit instituționalii pe joacă de asta. De asta ciclul e un pic diferit. Plus, ai aurul care urcă și multe alte chestii care sunt un pic mai diferite. Dobânzile foarte sus, Jerome Powell n-a tăiat, inflația încă persistentă. Ai mai multe chestii care s-au desfășurat diferit, dar în final e posibil să ai ceva cât de cât similar. Important e să supraviețuiești până acolo. Până și aurul a făcut all-time high după atâta timp, da? Adică all-time high s-a dus sus de tot după atâta timp. Important e să supraviețuiești până în perioada respectivă. Asta e. Dar am observat că nu prea vorbești despre SUI. Cum? SUI l-am luat la 0,7, am și vândut jumate din el. Deja, cred că jumate am vândut deja din SUI. Aș mai vrea să reacumulez? 100%, cred că se va cel mai sus. Dacă se duce sub 1, din nou voi fi acolo să cumpăr. Dacă nu, n-am nimic de făcut. Nu trebuie să cumpăr în fiecare minut, deoarece lichiditatea nu e nici ea mereu 100%. Bun. 4850 am vândut 20%. Da, nu știu. Poate unii au pierdut live-ul ăla, habar n-am. Ce facem cu Fed? Și niciodată n-am indus FOMO, adică n-am indus, domnule, nu vindeți. N-am indus, chiar am zis, dacă e cazul, vindeți.
Bun, ce facem cu Fed? Se cam ceartă cu Ocean și a cam coborât prețul. Da, se ceartă cu Ocean să dau în judecată chestii trist, imediat îl analizăm, doar ce am și eu ceva din portofoliu în fetch. Am vândut 1 gram pe live, cred că de aur te referi, nu? Mai am destule grame, dar aur de vânzare. Bun. Mai departe. Mergem la 0, cade Bitcoin-ul. Cade Bitcoin-ul, dar e ceva interesant aici. Dominanța e pe roșu azi? E pe roșu. E ceva interesant aici, dominanța este pe roșu astăzi, ăsta e fi așteptat ca dominanța să facă shoot up, dar n-a făcut momentan. E interesant, altcoin și Bitcoin cad în tandem aici în momentul de față și se poate observa că dominanța e pe roșu. Dar hai să ne uităm. Intrați pe danielniță.ro, acest site e gratuit, faceți cont aici și puteți avea multe lucruri de care îți putea avea nevoie dacă tranzacționați piețele financiare. Am trecut de 5.000 de utilizatori unici aici. Faceți cont deoarece puteți găsi aici secțiunea de dashboard în care puteți vedea cripto, puteți vedea stock și o să fie și macro adăugat separat. Aici o să-l adăugăm separat. O să puteți adăuga și pe telefon în perioada viitoare. Mai trebuie să testăm un pic regiunea de a trimite notificări și o să fie și pe telefon. Clar că pentru următorul ciclu o să fim și mai pregătiți decât acum în ceea ce înseamnă piețele financiare, deoarece și eu am căpătat experiență, dar și voi ați căpătat experiență pe aceste piețe financiare și o să fim mult mai pregătiți din punct de vedere al informației și din punct de vedere al pregătirii pentru piețele financiare. Dacă încă ești nou aici și nu știi care este riscul tău, mergi la secțiunea învață după ce îți faci cont și aici o să poți să-ți vezi acest profil de risc care este foarte important. Din punctul meu de vedere nu ai ce căuta în a apăsa butonul de buy și am mai zis asta și în trecut. Da? Poate mulți nu aud. Nu ai ce căuta în a apăsa butonul de buy sau de sell până când nu faci două lucruri importante, ok? 1. Să-ți afli profilul de risc, adică cât poți tu să-ți permiți în materie de investiții și cum. De exemplu, nu știu, profil de risc median. N-ai ce să cauți să cumperi 100%, 80%, 70% altcoin-uri speculative. Pui Bitcoin, pui ETH, pui cash în portofoliul respectiv ca să stai bine. La median, la scăzut doar Bitcoin și cash sau doar Bitcoin, ETH și cash, tot așa. Ok? Bun, și 2, învață partea psihologică, ok? Învață partea psihologică, că și ea este foarte importantă, deoarece 80% din piețele financiare e aici. Și apoi, după ce ai făcut toate mutările astea, de-abia atunci poți să te apuci să tranzacționezi sau să te apuci să cumperi piețele financiare. Bun. Bravo Dumi, în sfârșit cineva cu sânge în vene pe fiecare live-ul lui Daniel ne povestește cât de frumos e ETH în timp ce moneda care o evită tot timpul și o urăște cel mai mult, adică XRP face 7x. Păi a făcut all time high și XRP, dar a făcut și ETH. Știu că tu ești foarte fan XRP, te-am mai văzut în comentarii și ai zis de ce vorbești de ETH și nu vorbim de XRP? E ok, eu ți-am zis că dețin și XRP. Am o mică parte în XRP pe care o să o vând, pentru că nu vreau să mă mărit cu XRP. Accept și comentariile în contradictoriu atâta timp cât ele sunt normale, adică când sunt comentarii ok. N-am banat pe nimeni pentru comentarii ok în contradictoriu niciodată, dacă tot își vii și înjuri. Asta e o altă chestie, doar ce trebuie să ținem lucrurile un pic mai stabile, adică dacă vei și înjuri pe cineva din comunitate sau pe mine, nu putem avea o conversație normală. Dar așa poate să rămână comentariu, poți să zici, poți să dai, poți să zici ce crezi, nu e ceva în care eu te-aș bana pentru chestia asta, dar nu evit. De XRP ți-am mai explicat, te-am văzut și în comentarii pe X, dar și aici, ți-am mai explicat de XRP. XRP, când toată lumea era super bearish pe el, eu pe live și poți să caut live-urile alea dacă vrei, v-am zis că o să facă all-time high, inclusiv XRP. Și a făcut. Dețin o mică parte în portofoliu de risc în XRP, n-am vândut încă, dar e posibil să vând în perioada viitoare, deoarece nu o să țin XRP la infinit. Nu cred că XRP va fi moneda aia care va revoluționa sistemul financiar, ci cred că ETH este moneda respectivă. Drept urmare, ETH are ETF, XRP încă n-are. Posibil să aibă în perioada viitoare, este o șansă foarte, foarte bună ca XRP să aibă și el ETF. Dar XRP crește din faptul că au foarte mulți insideri, de-aia crește, în guvernul Trump. Dar când va aplica guvernul Trump, ce crezi că se va întâmpla? Asta e o întrebare pentru cei care dețin XRP sau pentru cei care dețin alte monede care sunt conectate la politic. ETH nu este conectat la politic și am mai zis asta, nu are conexiuni politice, ceea ce este primordial pentru o monedă descentralizată sau care tinde spre descentralizare să n-aibă conexiuni politice atât de mari. Deoarece politica știm cum e.
acum te iubește, pe urmă se schimbă. Drept urmare, Trump a făcut bine, a făcut rău, face bine, face rău, face bine, face rău, pleacă și apoi vine altcineva. Okay? Bun, s-am explicat destul de bine și destul la obiect. Bun, ne întoarcem aici, deci ai portofoliul ăsta de risc. Poți să vii aici să-l faci. Chestii importante astea două pe care trebuie să le faci înainte să cumperi orice, dacă ești privitor nou sau dacă n-ai făcut asta până acum, înainte să cumperi, află-ți profilul de risc, e foarte important, ca să știi în ce poți să te bagi, dacă te bagi pe urmă prea mult, ce mai poți să faci, adică cumva ți-ai asumat un risc mai mult decât poți și atunci se pot întâmpla lucruri mai negative pentru tine. Și doi, partea de psihologie a piețelor. Vezi cum se mișcă, observă-le, observă volatilitatea, observă ce se întâmplă când piața pică, când piața urcă, observă-le pe toate astea și încearcă să înveți partea psihologică și cum se mișcă piețele, ok? Ca să poți să ai, să zicem, rezultate mai bune. Bun. Mergem mai departe și ne întoarcem pe dashboard ca să facem o mică analiză aici. Avem total market cap undeva la 3,67 trilioane, în cădere astăzi 2,65. Țineți cont că era un vis umed să ai capitalizarea la 3,67 trilioane, intrând în piață din 2016 când capitalizarea totală era 100 de miliarde, acum am ajuns la 3,67, nu pot să fiu foarte supărat pe așa ceva niciodată. Când am intrat în piață Bitcoin era sub 1000, acum e 107.000, iar Ethereum era sub 100, acum este 3899 și probabil va fi mult mai sus. BNB-ul 1141, îl vedem aici, din nou BNB-ul pe care l-am cumpărat și v-am zis că l-am cumpărat și încă îl țin în portofoliu, n-am vândut încă, dar și la BNB, dacă țineți minte, v-am avertizat. Eu nu vând, deoarece cred că după ce se va termina perioada asta laterală va merge mai sus, adică îl văd la 1500-2000 plus, dar asta nu înseamnă că voi nu ar trebui să vindeți, v-am zis, 10%, 20%, dacă ați făcut aceleași mutări pe care le-am făcut eu în portofoliu și aveți BNB, ați fi putut să vindeți inclusiv acum la BNB, în regiunea asta de 10%, n-a murit nimeni dacă a vândut ceva. XRP am foarte puțin, n-am vândut momentan, e posibil și ăsta să mai aibă un bounce, dacă mă urcă peste 3 probabil o să-l vând. Aici am foarte puțin, adică nu are nicio comparație să zicem cu ETH la cât de țin. Solana, deja am vândut 50% din Solana, aș mai vrea să vând dacă se aduce $400, dar deja am vândut 50% din ea. Doge n-am, Cardano n-am, am avut în 2017, Hyperliquid l-am ratat la 10, nu vreau, dacă se duce 20-25 probabil o să iau. Link mi-am mărit poziția, deoarece cred că ăsta ulterior va merge mai sus Chainlink-ul aici și din nou mi se pare un play cât de cât stabil. Dacă hai să zicem un risc median, Ethereum, Chainlink, mi se pare un cât de cât un play stabil. Nu ca sfat financiar, mi se pare un play stabil, ok? Bun. Dacă ne uităm la altceva, play-uri mai instabil ar fi Astero, dar discutăm imediat despre el, ar mai fi un Pengu, ar mai fi un Pump, dar discutăm despre ele, dar alea sunt play-uri mai speculative. Așa arată piața de cripto astăzi, roșu, așteptăm pe Trump să vedem dacă vorbește aici, dacă zice ceva imediat. Ne uităm aici. Bun, CBOE Volatility Index hits highest level. Bun, S&P-ul de la 0,5, imediat ne uităm, acum în cădere 1%. Kremlin says Putin and Trump discuss possible Tomahawk missile deliveries. Ok, nimic atât de relevant momentan aici pe partea de știri. Bun, mergem mai departe. Ciprian, bro, welcome to the moon, sir, welcome to the moon. Bun, dacă ne uităm aici frică, undeva la 32 suntem în zona de frică în momentul de față pentru piața de cripto, da, aici vrei să faci business, aici nu, în niciun caz în regiunea asta avansată unde a mai fost, pe durata verii, aici nu vrei să faci business, poate vrei cumva să-ți reabilitezi un pic portofoliu în regiunea asta de aici, adică poate mai vrei să mai vinzi anumite poziții, aici, mai ales dacă intri în zona asta de frică extremă, ai vrea dacă mai ai capital cumva să mai acumulezi, mai ales lucrurile solide, putem să vedem că avem un picaj, nimic nu merge în sus super la infinit mereu și poate e bine să vedem această corecție acum în zona asta pentru a putea să ne revenim spre final de an sau început de 2026. S&P-ul în continuare sus 6612 și de-aia corectează și el aici, dacă ne uităm, dăm un refresh. Să vedem dacă s-a mai schimbat ceva. Da, 0,91 vedem aici pentru S&P, 0,86 e destul de volatil în momentul de față. TICPI pentru luna octombrie, Dow Jones-ul 0,77, Nasdaq cu 0,75 pe corecție, deci corectează și piața bursieră care s-a dus foarte sus și avea nevoie de o corecție. Volatilitatea urcă 17%, TLT-ul undeva la 91 și aurul 4288, l-am pus și pe el aici în dashboard, a atins aproape un nivel destul de
mare, adică a atins aproape 4300, deci un nou all-time high pentru aur. Din nou, până când nu se potolește ăsta, foarte greu pentru aseturile de risc. Inflație, nimic nu mai vedem aici. E foarte posibil inflație să vină săptămâna viitoare, chiar dacă guvernul este închis. Vom discuta dacă se întâmplă asta. Țineți ochii pe X, intrați în Discord, aveți linkurile în descriere. Și partea de acțiuni este în frică astăzi, se poate vedea 30, deci eu zic că nu mai e mult până și când asta va avea, să zicem, un bottom. Probabilitatea mare e undeva 25-30 octombrie, adică spre final de lună. Hai să mergem individual pe cripto și să vedem ce se întâmplă aici. Mai e o gură de apă că vorbesc într-una de oră și 41 de minute. Deci că se întâlnește Trump cu Putin la Budapesta, da? Unde e? Vedem ceva aici, nu știu, n-am văzut. Dacă ați văzut voi știrea asta, ia stai să ne uităm. Ia. Ok, Trump, great progress made towards peace. Ok. Putin and I'll meet agreed upon location. Budapest, ok, da, așa e. Putin and I meet in agreed upon location Budapest. Ok, bun, deci s-ar putea să întâlnească în Budapesta, da. Păi acolo e ăla, cum îl cheamă, prim-ministru din Ungaria, Orban. Și de asta, da. Da. Bun. Am descriere Discord-ul, trebuie să fie. Ia să ne uităm. Dacă dăm aici, este aici, uite-l. Uite-l aici, Discord gratuit. Bam, uite-l. Uite-l. Aveți toate linkurile în descriere, by the way. Aici avem și o promoție cu cei de la BingX, unde poți să câștigi până la un Bitcoin. Apasă pe linkul ăsta și te va duce aici. Și vezi dacă vrei să faci parte din această promoție. Dar ai toate linkurile în descriere, tot. Bun, ne întoarcem să vedem ce se întâmplă pe cripto. Bun, deci aveți și view-ul ăsta, dacă faceți cont, aici. Avem XRP-ul care corectează, zicea domnul de mai devreme că nu ne uităm pe el, da, ne mai uităm pe XRP, dar nu fac din XRP tot ce se întâmplă, să zicem, în live-ul ăsta de XRP, pentru că, e doar o monedă, mai sunt și altele poate interesante decât XRP. Link, și el interesant aici, 281, mix undeva la 602, XRP arată un pic bearish aici, poate îl vedem sub 2, imediat poate ne vom uita și pe el. ETH, minus 243, 3903, APT-ul din nou într-o zonă interesantă aici, cea de 335, pentru cine are apetit la risc, la fel și Arbitrum, vai mama lui la 0.31, am apucat să iau pe dip-ul ăla atunci sub 20 de cenți, nu mai iau, dacă pică sub 20 de cenți mai adaug. Stă foarte bine pe partea de useri, pe partea de TVL, volume și toate cele, stă mai prost pe partea de preț, cel puțin momentan. Pengu în sfârșit vine la o zonă de care vorbeam, 2 cenți, adică 2 cenți în momentul de față. Ai zona asta pentru Pengu dacă vrei și îți place riscul, nu ca sfat financiar, ai între 2.2 și regiunea de 1.5-1.6. Ai o zonă cât de decentă în ceea ce privește Pengu, mai ales că vă ziceam, e mult prea sus în zona de peste 3-4 cenți în zona respectivă. TIA la $1 în momentul ăsta, o să mai adaug cel mai probabil aici, pentru că vreau să-mi scad un pic prețul mediu, dacă mă mai văd sub $1, fac update la portofoliu cel mai probabil mâine, poimâine și văd cum arată, dacă e ok să scad prețul mediu sau poate vreau să mai aștept în materie de TIA aici. Atomul, am ceva din portofoliu, pentru mine și-a scos mare parte din bani, după cum am zis la nivel de Atom. Aici deoarece mi-a dat niște airdrop-uri, inclusiv TIA mi-a dat, dar și multe altele din trecut, îl dețin pe ăsta din 2020, de când era pe la același preț, ce-i drept. L-am văzut pe la 20, 25, l-am ținut pentru airdrop-uri, mi le-a dat, dar era mai bine să-l vând, sincer, aici. O monedă neperformantă din portofoliu, la fel ca TIA. Momentan astea două și o să vreau să scap de ele, asta destul de clar. Fetch, preț mediu în momentul de față am undeva pe la zona de 50 de cenți, 0,27, o cădere de 8%, deoarece au problema respectivă cei de la Fetch, dar asta am mai făcut și în trecut Fetch, nu e un șoc. O să mai adaug dacă îl văd sub 20 de cenți pe ăsta, momentan nu. SUI am luat bine la 0,7, am vândut undeva la 3,7, 3,9 de vreo 2 ori, cred că și în zona respectivă am vândut 50%. Momentan nu vreau să mai intru, țin poziția pe care o am de la 0,7, aș mai vrea, dacă pică înapoi sub 1, să-mi reiau poziția. În rest, nu. În rest o țin mai departe, nu mă interesează prețul ăsta pentru SUI la 2,58.
98. Cred totuși că SUI, spre deosebire de TIA și Atom, cred că SUI va mai face un all-time high. Posibil și Fetch, rămâne de văzut. Aici ăsta are această tentativă mereu să facă dumpuri masive și apoi să-și revină. Posibil data asta să fie similar. Dar la SUI cred că va face din nou un all-time high, dar aș mai vrea din nou un sub 1 aici pentru SUI. Niciun caz în range-ul ăsta de aici. Bun. Ce mai avem? Ce mai avem? Seiyu n-am, pentru că am luat SUI, dar sub 20 de cenți din nou ar putea să vină într-o zonă interesantă. Etena 0,4, cred că am sub 30 de cenți sau peste, da, sub 30 de cenți am prețul mediu ultima oară când m-am uitat în portofoliu de risc. Etena, ok, ca să fie clar, momentan nu mă interesează să-mi adaug la Etena decât dacă pică sub 30 de cenți. Atunci ar putea fi cât de cât relevant, poate să o bag în portofoliu de bază. Până atunci nu mă interesează, deoarece e o monedă pe care pe profit, la fel ca SUI, nu mă interesează să adaug momentan, având în vedere că prețul mediu e destul de bun, plus că am retras prima dată undeva Etena undeva la $1, mi-am reluat poziția undeva pe la 50 de cenți și acum stau cu un preț mediu destul de bun. Nu mă interesează să adaug aici. Dacă se duce mai jos, da, voi mai adăuga. În render am vândut o parte pe render, nu mă interesează să-l mai acumulez, ci mă interesează să scap de el. Am vândut o bună parte din el, la fel și Injective, am zis că nu mă interesează să mai acumulez ăsta și a făcut treaba la început de bull market și am și vândut o parte din el. Asteru mă interesează, 1,29, cred că undeva la 1,37 prețul mediu portofoliu de risc. Dacă se duce sub 1 mai acumulez, nu e niciun fel de problemă. Cred că ăsta, din punct de vedere al probabilităților, se va tranzacționa mai sus. Acum nu sunt mai omit, dar să știu că se va întâmpla exact la fel. Adică exact așa, să-l vedem gen în zonele de $5 plus, dar există o probabilitate destul de bună. Dar acum vreau să-l prind și sub 1 dacă se poate, ca să mai scad prețul mediu pe el și să-l bag și în portofoliu de bază dacă e nevoie. Arbitrum, n-am să zicem stres pe Arbitrum că nu-și va reveni sincer. La fel și pe Aster, adică nu stresat nici de Aster, nici de Arbitrum, nici de Ethereum, nu stresat BNB-ul, în niciun caz nu sunt stresat de BNB. Dacă există ceva aici care va performa în continuare, va fi BNB, doar ce în continuare Binance are mare parte din piața de cripto, fie că îți place, fie că nu-ți place. Acum, că în viitor nu vor mai avea, vom vedea asta, vom vedea. Bun, mai departe. Acum, întrebarea e, începe bear market-ul? Din punctul meu de vedere, nu. Din punctul meu de vedere, nu. Și istoria ne va arăta dacă e așa sau nu. Vedem că 58% au zis nu, dar totuși 42% au zis da. Deci 42% speriați. E destul de mare acest procentaj din punctul meu de vedere aici. V-am zis că nu începe bear market-ul și când toată lumea se panica anul trecut, în 2024 n-a început. V-am zis că nu începe bear market-ul nici la începutul anului când Trump a pus tarifele n-a început. Vă zic și acum din punctul meu de vedere și luați doar punctul meu de vedere. Adică nu spuneți că e 100%, că nu există, dar din punctul meu de vedere, la ce am analizat, nu e ăsta un început de bear market, ci e din nou o zonă de lateral unde retail-ul e nenorocit, e tăiat în două. Și apoi lucrurile vor merge mai sus, cel mai probabil. Acum vedem cât ține. Teoria mea e că posibil spre final de lună să prindem niște biduri și pe bursa americană, dar și pe cripto și vom vedea cât de mult vine bounce-ul ăla și de unde. Poate, nu știu, Ethereum mai testează o dată 3500, week-urile alea care de obicei sunt testate, poate testează un pic mai jos. Vom vedea. Bun. A zis ceva despre ADA, am lipsit puțin imediat, ne uităm și la ADA, ai răbdare. Imediat. Bun, ce frumos merg la pas pe stradă când știu că am 20k în cripto, dar depinde în ce. Depinde în ce. 2029, din bear în bear. Ne uităm și la ZK imediat și la probabil o să mai adaug. N-am prins dipul ăla pe ZK, doar 3 monede am prins pe dipul respectiv. Ok. Bun, da, hai să mergem mai departe, că mai avem aici de văzut. Da? Deci dacă ne uităm, cam așa arată. AAVE în continuare stă foarte bine în portofoliu, prețul mediu sub 100. N-am vândut nici aici, deoarece cred că va merge mai sus. AAVE, partea de DeFi va merge mai sus. N-am vândut nimic nici la asta. Portofoliul meu îl găsiți în secțiunea de patron. Tot așa cum e el. Am anunțat mereu ce am cumpărat pe live-uri, adică de fiecare dată ce am cumpărat și cât am cumpărat, ok, din portofoliu, dar dacă vreți să-l vedeți, îl găsiți în secțiunea de patron. Acolo găsiți și cea de acțiuni. Portofoliul de acțiuni, și pot confirma cei de pe chat, a mers mult mai bine la nivel de gain-uri, nu că n-aș fi pe plus și pe cripto, că sunt și se poate dovedi asta, dar a mers mult mai bine cel de acțiuni. Cam tot ce am cumpărat e pe profit. E incredibil, dar adevărat, dar am și început să vând și o să mai vând în continuare din partea de acțiuni, deoarece au performat mult prea bine și am prins unele acțiuni mult prea bine ca să nu le vând, ok?
Dar acțiunea a performat mai bine. Au avut mai multă parte de lichiditate, cel puțin în partea asta de ciclu. Bun. Long ETH 3350, stop loss 2750, take profit 7500, ce părere ai? Ăsta e un swing. Da, nu mi se pare neapărat atât de rău, dar depinde de cât tranzacționezi și dacă îți permiți să tranzacționezi asta. Dacă îți permiți exact trade-ul ăla, din punctul meu de vedere e ok, e posibil să iau și eu ceva similar pe ETH dacă se duce în zona aia. Bun. Ochii mari pe Monero, da, Monero să stă foarte bine. Vin asta, Monero, Dash, alea din 2017, uitate de lume. Deci, cine nu știe Dash, ne uităm la Dash. Deci Dash, mort îngropat gen TIA din ciclul ăsta, Dash USD. Deci Dash mort îngropat. Da, deci mort îngropat, uite. Ăsta îl tranzacționam când am intrat în cripto. Asta nu e graficul total de Dash, în niciun caz. Trebuie să găsim alt grafic, ăsta cred. Așa, tată. Deci Dash ăsta se poate observa, a plecat de aici în 2014, se poate vedea. Da, a făcut bull market, a mai făcut o mutare de genul ăsta, uite aici ce a făcut Dash. Deci Dash din 2018 n-a mai pupat all-time high, dar s-a dus până în 19, a spart și nivelul ăsta și acum a pompat până în 63 din zona asta de aici. Deci Dash, care era mort și îngropat, a început să pompeze din range-urile astea de aici. Incredibil, dar adevărat. Acum nu știm neapărat că poate să mai întoarcă în 300. Vom vedea. La fel și Monero, dacă ne uităm la Monero, XMR USD. Aici la Monero nu arată rău deloc. Ți-a pus dublu top în 2021, s-a întors, zici că e aur. Zici că e graficul aur cât de cât aici în range-ul ăsta, când ți-a încercat un pic aici în regiunea asta și acum arată bine graficul de Monero. Clar arată bine, probabil vom avea un breakout destul de mare. Când piața își va reveni, teoria e că big caps, inclusiv Monero, dar și altele vor performa destul de bine peste all-time high. Unele la jumate de all-time high, unele peste all-time high. Rămâne, să zicem, analiza respectivă în ceea ce privesc aceste alune. La fel și Litecoin, LTC-ul, care și ăsta e vechi și antic și de mult aici. A făcut un fake all-time high în 2021, lateral, și acum a avut aici o zonă de lichidare undeva în 58 și acum stă în range-ul ăsta. Nici ăsta nu arată prea rău. Okay? Pentru a veni în zonele superioare. Dar hai să ne întoarcem aici. Ok, bun, asta e topul ăsta. Hai să vedem și top 200 ce ne zice treaba. Pe top 200. BIM-ul 0058 a mai fost aici, nu vreau să cumpăr aici. În niciun caz, vreau mai jos. A mai fost aici, am mai cumpărat aici. Deci nu vreau. În regiunea asta, dacă se duce mai jos, o să vreau. Dacă nu, nu. Așa, Merlin ăsta în continuare, pam dump, Bera Chain, Zora, nu mă interesează, Pendle, Dash, în sfârșit corectează și el aici, un pic, Ape, Safe, Move, neinteresant, ne uităm imediat la ce e interesant așa pe zona de altcoin, Theta la 0.55 poate mai da un buy, ZK-ul la fel, 0.36 portofoliu de risc, dacă se duce sub 0.3 voi mai da un buy aici în ceea ce înseamnă ZK pentru preț mediu. Okay. Bun, Farcoin nu mă interesează și cam atât în secțiunea asta de pe 7 zile. Hai să uităm pe 7 zile ce se ține bine, că ar putea fi interesant de văzut. Pe zona asta de volatilitate ce se ține bine. Dacă mai aveți știri, vin ceva știri, lăsați-le pe chat. Bun, US and India have had productive discussion that have led India to already cut Russia oil imports by 50%. Ia uzi, auzi-o pe aia? Ați văzut-o pe aia? Văceam că cel mai probabil Trump așa îl va forța pe Putin să oprească războiul prin a duce prețul petrolului în jos și prin a tăia conducta de petrol. Conducta de a cumpăra petrol de la ruși. Că așa pot ăia să susțină războiul ăsta. Netanyahu, I know exactly how many hostages Hamas is holding. Ok, ăștia în continuare să încaieră pe aici. Bun. Regional banks hit by bad loans. Ok, cad băncile regionale încă o dată. Bun, hai să ne uităm să vedem. Tao stă bine, Zcash stă bine, deci partea de privacy stă bine, din ce motive nu știm exact. Asterul corectează, dar a stat foarte bine în ultima perioadă, Etena corectează în proporție de 26-35%, inclusiv Pump, care ajunge într-o zonă bună. Imediat discutăm și despre Pump. Pentru cine are nivel de risc ridicat, la fel și SEI, majoritatea, zice, ajung în zone interesante, astea mai speculative. Hai vedem pe Stonk și pe urmă intrăm pe grafice mai bine.
Lumea încă crede în bull, deci mai vine un dump. Se poate să mai vină încă o zonă de dump, dar eu zic că bottom-ul nu e departe, e la distanță probabil de 2 săptămâni. Vedem în astea 2 săptămâni ce fluctuații vom mai avea. Bun, dacă ne uităm aici până atunci, probabil o să vezi la fel. Ciop sus, ciop jos, ciop sus, ciop jos, ciop sus, ciop jos. Uite, așa arată graficul ETH aici. Poate și de asta e lumea, să zicem, nu e fericită, pentru că așa arată graficul ETH. Am și postat. Deci dacă mergi pe 4 ore la graficul ETH, foarte natural acest grafic, așa arată. Deci, dacă ne uităm de aici, da, din august 2025 s-a dus la 4700, corecție la 4038, 4930 înapoi. Sus, jos, sus, jos, sus, jos, sus, jos, sus, jos. Uite manipulări aici. Masive. Le poți vedea în grafic. Toate astea. Și pump și dump-urile. Și pump și dump-urile. Numai manipulări în range-ul ăsta de aici. De ce se întâmplă? Pentru a scoate retail-ul din sărite. Pentru că retail-ul nu are răbdare. Spre deosebire de tradițional și ăștia instituționali care au foarte mulți bani, capital, și răbdarea la ei e nelimitată. Pentru că au și capital nelimitat. Dacă e să o luăm așa. Bun, ne întoarcem să vedem cum arată și acțiunile. Aveți aici view de acțiuni, tot într-un singur loc. Nvidia 0.28, neutru, o oră că stă foarte bine, probabil că o să cumpere Larry Ellison, o să cumpere TikTok-ul de asta. Apple-ul slăvuț azi, dar nimic șocant, 1.42 pe corecție. Băncile aici au luat, wow, de sistemul financiar aici, nu știu, poate pe reverse repo ăla ceva, poate ne uităm un pic ce a zis Jerome Powell, că cumva ar putea vedea o problemă aici la nivel de lichiditate pentru sistemul bancar în următoarele luni, de asta și vrea să oprească QT-ul, deoarece lucrurile sunt restrictive și apoi aceste împrumuturi ar fi un pic prea greu de luat pentru companii și atunci băncile sunt în suferință, o traducere așa mai pe termen să zicem de jargon normal, ca să înțelegeți situația. De asta probabil avem aceste corecții destul de mari aici, se poate vedea pe sistemul bancar, cu toate că majoritatea băncilor au lovit partea de earning, se poate vedea aici. Wells Fargo a lovit, Citigroup a lovit, Bank of America a lovit, JP Morgan, toate au lovit, dar putem să vedem reacția, care nu e una foarte bună. Partea de consumer este foarte prost, Walmart, Costco, toate astea stau destul de slab. Bun. Pe 7 zile cum arată acțiunile? Nvidia minus 6,64, Google-ul e câștigătorul aici pe 7 zile, Oracle este câștigătorul, Wells Fargo stă bine aici, 5,67 că au raportat bine. Apropo de raportări financiare, vin și zonele de raportare financiară, or să vină cel mai probabil de săptămâna viitoare începem cu niște raportări bune, probabil vom vedea, cred că Tesla săptămâna viitoare, miercuri, dacă țin eu minte bine. Majaf și scuze dacă te-ai simțit jignit în vreun fel, membru pe acest canal din mai 7 2018. Nu, în niciun caz nu m-am simțit jignit, ți-am zis, am înțeles, vrei să facem mai mult XRP, o să facem și XRP, ne uităm imediat. Sper că totuși dacă ai intrat în zonele alea de bottom pentru XRP, că ai și vândut ceva din el. Pentru că nu vrei să te măriți cu o monedă, nu vrei să te măriți nici măcar cu o acțiune, intri în piețe să faci profit, nu să te măriți cu ele. Înțeleg, îți place proiectul, nu e niciun fel de problemă că îți place proiectul XRP. Sunt mulți alții care îi place ETH sau Bitcoin sau TIA sau habar n-am. Bă, da, când dai profit pe ele, nu te uiți, mai și retragi din profitul respectiv și nu-l bagi imediat înapoi. Că nu vine mereu situația în care să ai profit sau situația în care toate ori să crească în tandem. Da, ca ai acțiuni, nu te mărita cu ele, ține lucrurile la nivel median și o să vezi că echilibru câștigă, mai și retrage, că nu moare nimeni când retragi bani din piață. Okay? Dar da, asta era sfatul. Bun, deci dacă ne uităm aici, avem Lilly Elie, toate astea în suferință și partea de healthcare. Deci partea de healthcare și cu partea de financials stă foarte prost azi, stă foarte prost pe ultimele 7 zile, se poate observa. Pe 24 de ore e cât de cât neutru, S&P-ul e la minus 0,9, trage în jos partea asta de Consumer Defensive Tesla, o vedem și pe ea pe roșu azi undeva la 424, dar s-a dus destul de sus. Acum e și teoria că China încearcă să dea dump la piețele financiare. Am văzut ce s-a întâmplat și pe cripto la nivel de lichiditate, am văzut ce se întâmplă și în momentul de față
aici la acțiuni. China a zis că cumva poate faptul că piețele financiare corectează îl va convinge pe Donald Trump să nu mai fie atât de agresiv în chestia asta de tarife pe care vrea să le pună. Acum vom vedea ce anunță, cred că în 15 minute ar trebui să înceapă conferința lui de presă. Ne uităm la ea dacă se întâmplă. Deci dacă se întâmplă o să ne uităm imediat aici. Bun. Avem și un super chat dat pe Xportal, dacă vă vine să credeți așa ceva. Imediat ne uităm, mai iau o gură de apă. În 5.59 aici, ia să vedem. Salut Daniel, în perioada următoare o să primesc un MacBook de la un bun prieten mai de mult, spuneai să avem grijă la MacBook, se va sincroniza cu telefonul, este safe să-l folosim cu VPN față de un laptop Intel sau Asus. Nu, ziceam că dacă vrei să-ți iei MacBook, nu neapărat să ai grijă, dar multe programe nu merg pe ăsta, ceea ce merge pe Windows. Deci depinde ce vrei să faci cu el. Dacă doar vrei să-l folosești așa în mod normal, fără, nu știu, a face streaming sau alte chestii, e mai ușor. Dacă vrei să faci alte chestii, nu știu, de muncă sau altele, e posibil ca unele chestii să nu le găsești în MacBook, pe care le găsești în Windows. Asta e o chestie, cred că la asta mă referam. Nu că neapărat poate să fie hăcuit MacBook-ul, deoarece Apple e destul de safe. Ok? Deci Apple e mai safe ca Android-ul și mai safe ca Windows-ul în ceea ce înseamnă partea de virus și hacking în mare. Okay. Bun. Cel mai bun laptop MacBook. Da, dar depinde ce vrei să faci cu el, pentru că, cum ziceam, multe programele, dacă vrei lucrezi în diferite domenii, poate nu le găsești în MacBook sau trebuie să le instalezi într-un anumit fel. Depinde, dar e bun. Deci nu-ți face probleme că n-ar fi bun un MacBook. Bun, mergem mai departe. Deci așa arată piața bursieră pe 7 zile. Am văzut pe 30 de zile aici. S&P-ul volatil. Uite ce volatilitate avem aici. Ba 0,92, ba 0,72. Volatil deoarece se așteaptă Trump să vorbească aici. Pe 30 de zile nu e așa rău pe bursa americană, în afară de Amazon, Meta, care au corectat JP Morgan, Apple pe plus, Nvidia pe plus, Oracle pe plus, PLTR în continuare pe plus aici, pe care l-am în continuare în portofoliu, de am vândut 50% din poziție. Așa, Sofiu n-am vândut din el, cu toate că poate era o oportunitate de a vinde în zona de peste $30, dar îl țin în continuare. Bun, Pages e mai bun ca Word. Da, uite, Word de exemplu nu poți să-l ai. Bun. Ai schimba INJ pe FET. Nu, n-a schimba INJ pe FET. Aș încerca să mă uit la ceva mai nou care ar mai putea avea, să zicem, tentativă de creștere decât dacă aș muta din INJ în FET. N-aș face asta cel mai probabil. Ce zice că e cel mai bun laptop pe M1, nu are de PC. Da, e un laptop bun. E un laptop bun, dar nu înseamnă că are și bune și rele, ca orice. Bun, cred că monedele AI o să crească mult în bulul acesta. Deja au crescut. Acum bula de AI încă nu s-a spart și se poate vedea deoarece Nvidia încă este pe plus. La calendarul economic, vă las pe voi să vedeți ce mai găsiți în dashboard după ce o faceți. Cum vă puteți loga și cu Google, by the way. La calendarul economic a vorbit Jerome Powell și am mers aici pe cripto aici. Da? Deci dacă mergem înapoi, vedem ce a zis Jerome Powell aici. Da? Bun. Semnal roșu în sistemul financiar american, dar cu un potențial colac de salvare pentru activele de risc. Facilitatea reverse repo, de-aia probabil corectează aici băncile, Fed, a coborât la doar 4,1 miliarde, cel mai mic nivel din aprilie 2021, prăbușire de 2,5 trilioane față de vârful din decembrie 2022. În paralel, rezervele băncilor la Fed au scăzut cu sub 3 trilioane, prag considerat de economiști drept limita dintre lichiditate abundentă și deficit sever. O astfel de contracție poate crea tensiuni în sistem, costuri mai mari de finanțare, după cum v-am zis mai devreme, blocaje de creditare și volatilitate ridicată. De asta corectează băncile azi. Dar pentru piețele de risc, acțiuni cripto și mărfuri speculative este și o veste bună. Jerome Powell a semnalat că Fed ar putea opri în curând programul de reducere a bilanțului QT pentru a evita un șoc de lichiditate și probabil o va face. Vedem dacă chiar o va face acum, văzând situația, poate chiar din octombrie. Ar fi un scenariu foarte bullish dacă s-ar întâmpla din octombrie, dar vom vedea. O astfel de decizie ar reduce fluxurile noi de bani în sistem și ar putea declanșa o nouă fază de risk on.
Da, bun. Deci putem să vedem că există și partea asta bună din ce a zis Jerome Powell, deoarece a zis că e posibil să taie. E posibil să taie și e posibil să oprească QT-ul. Ziceam de Trump. Trump anunță o nouă schimbare geopolitică majoră. India renunță la petrolul rusesc, se poate observa aici. Președintele Donald Trump a declarat că premierul indian Modi l-a asigurat că India nu va mai cumpăra petrol din Rusia. O mișcare care ar putea rebalansa balanța energetică globală. Context, pe 27 august Trump a impus tarife de 50% asupra Indiei ca pedeapsă pentru achiziția de petrol rusesc. Acum, atât cu promisiunea lui Modi, deciziile comerciale par să se detenționeze rapid. Acum apare că și indienii au zis că doar 50% nu vor mai cumpăra. Trump a zis că nu vor mai cumpăra deloc. Deci Trump probabil a făcut push la treaba asta și n-a fost adevăr 100% la ce a zis Trump aici. Da? Vedem pe Trump și pe Modi, în timp ce Ethereum pe la 3900 momentan. Uite, Bound semnalează că Fed ar putea opri reducerea bilanțului, semnal major de lichiditate. Putem să vedem aici. Powell also signaled the central bank may stop shrinking its balance sheet in the coming months. Da, poate mai devreme decât mai târziu, vom vedea. Intrați și voi dați follow la cripto aici, deoarece vedeți în timp real tot. Wall Street pare de neoprit, raliul bursel intră în teritoriul istoric, indicele S&P 500 a bifat 98 de sesiuni consecutive, fără o scădere de cel puțin 5%, pe care n-am mai văzut-o din aprilie. Semn că momentul în piețe rămâne incredibil de puternic. Este a doua cea mai lungă serie din acest tip din 2021 încoace și una dintre cele mai stabile din ultimele decenii. Am mai avut una în 2018, tot în mandatul lui Trump, când piața a rezistat 403 zile fără o corecție majoră, care per media pe termen lung este de doar 59 de sesiuni între două scăderi de 5% și putem vedea aici 2021 167 zile și 2018 403 zile de când piața nu mai corectase 5% sau mai mult, lucruri interesante. Și da, uite, tensiunea comercială dintre China și SUA, aici se va întâlni Trump cu Xi, până la urmă pare că a fost o neînțelegere, între ghilimele, clar că înțelegerea era de volatilitatea piețelor, nu altceva. Dacă vorbește Trump, îmi spuneți, momentan pare că nu. Momentan pare că nu vedem aici nimic. O să trecem și la analize și pe alte lucruri. Mai vedem aici, Wall Street revine spectaculos. Da, aici a fost și cu o neînțelegere, nu mai sunt chestii, dar ziceam că a vorbit Jerome Powell. Acum n-am văzut inflația, aici nu o să vedem nici datele astea, doar ce guvernul în continuare este în haos total, la fel ca piețele financiare în haos, sus, volatilitate extremă, dar se va reduce. Din volatilitate super mare, întotdeauna avem volatilitate mai scăzută după. În materie de volume, în ceea ce înseamnă cripto, e și o parte bună. De ce altcoinurile nu mai corectează atât de mult acum și dominanța arată așa? Ce ți arată asta, de fapt? Adică ce ți arată că ăsta n-a făcut încă spike în regiunea asta superioară? Îți arată că probabil leverage-ul din partea de altcoin-uri a fost ras, adică nu prea mai există leverage, poate s-au mai adăugat acum ceva puțin, dar foarte puțin leverage în materie de altcoin-uri, dar îți arată faptul că există în continuare destul de mult leverage la nivel de longuri pentru Bitcoin și ETH și Bcaps. Asta ți arată piața. Ai avut flash în regiunea de altcoin-uri, dar totuși la ETH poate mai există încă anumite poziții care trebuie închise la nivel de longuri înainte ca piața să-și revină. E teoria, având în vedere că momentan te așteptai ca dominanța să fie sus, nu? Peste 60%, ceea ce momentan nu este. Acest week, desigur, nu s-ar fi întâmplat, cum vă ziceam, singura modalitate pentru a vedea din nou dominanța la 62 va fi un Black Swan. A venit, dar a ținut câteva secunde, minute, habar n-am. La fel cum ăsta nici nu poți să le iei în calcul, la fel cum nu poți să iei în calcul nici corecțiile pe altcoin-uri, că n-a cumpărat nimeni nivelurile astea. Uite, dacă te uiți la Atom, n-a cumpărat nimeni aici. V-am explicat de ce n-a cumpărat nimeni aici, ok? Deci n-a cumpărat nimeni zonele astea de aici. Maxim s-a cumpărat aici, ok? Maxim s-a cumpărat aici, în regiunea asta. Și plus că pe alte exchange-uri, în afară de Binance, în care nu puteai cumpăra, nu a existat, ok? Deci nu a existat acest week, decât aici, pe Binance, care a fost aici. Aici n-ai fi cumpărat, deoarece n-ai fi putut să cumperi regiunea respectivă. V-am mai explicat. Deoarece ca să cumperi aici trebuie să existe un vânzător și nu exista aici un vânzător. Nu exista un market maker ca să-ți vândă nivelurile astea, ok? Oricine zice că a cumpărat nivelurile astea vă minte. Maxim s-a cumpărat aici. 2.83, 2.95, hai un 2.6, poate, dar după cum vezi week-ul ăsta nu s-a cumpărat decât aici, în range-ul ăsta. Dacă te duci pe time frame-urile mai mici, o să vezi ce spike-uri sunt în range-urile astea de aici, ok? Bun. Deci, destul de clar că nu s-a cumpărat.
Și multe altele arată așa. Unele mai bine, unele mai rău, dar multe arată așa. Dacă ne uităm la AVAX, aici a fost 8. Nimeni n-a cumpărat în 8. Mulți au cumpărat înapoi aici, în 20. Deci puneai, să zicem, îl vedeai la 8, apăsai butonul de buy și îți cumpăra aici. Deoarece de-abia aici, da, și s-a și format. Te întreb de ce s-a format week-ul ăsta? Pentru că ăsta s-a dus aici, n-a fost niciun fel de lichiditate în order book-uri. Aici, în regiunea asta, un market maker și-o fi retras lichiditatea. Rămâne de văzut ce s-a întâmplat. Vom vedea peste câteva luni de zile. Dacă un market maker a dat faliment, n-a reușit, n-a făcut manipulare, nu știm. Vom vedea ce s-a întâmplat aici în câteva luni. Dar aici n-a fost nimeni. Odată ce au venit buyerii, adică în sfârșit s-au pus niște poziții, deodată venite, îți dă seama că prețul s-a dus aici. Imediat. Și dacă ai 1000, să zicem, unul cumpără aici, să zicem în range-ul ăsta, și apoi restul de 1000 cumpără aici. În regiunea asta instant, dacă dai market. Că așa se întâmplă de obicei. Eu vă zic realitatea, pentru că eu am pus la fel. Pe link am pus un buy. Hai să suntem pe link. Am pus un buy. El vedeam era prețul aici, la 8.8. 8.886, aici l-am văzut pe link. Deci aici era, da? Deci când am apăsat market buy pe Chainlink, aici, unde mi-a luat orderul? Aici. Aici mi-a luat orderul, ok? Aici. Și uite și spike-ul ăsta, bam? Puteai să cumperi poate un 17, dar în rest aici au fost buy-urile. În range-ul ăsta se poate vedea. Bun. Creșterea aurului cred că a afectat puțin cripto. Crezi? A afectat puțin mai mult, ceea ce în ciclul precedent n-am avut această urcare. Deci dacă ne uităm aici, n-avem. Săptămâna viitoare e posibil să vedem ceva din aceste date, inflația, și vedem ce se întâmplă pe zona de inflație. Momentan n-avem nimic. La calendarul de raportări economice, dacă ne uităm aici, BlackRock a raportat, a bătut, se poate vedea, JP Morgan a raportat, a bătut, și EPS a bătut și venit. Nu asta e problema. Goldman Sachs-ul aici 3714 dublu, deci Goldman Sachs a făcut o dublă aici, Citigroup a bătut la fel, Wells Fargo a bătut, se poate vedea. Destul de clar, vedem săptămâna viitoare aici ce începem pe raportări. Cred că Tesla trebuie să fie, ia să vedem. Verizon, Lockheed Martin, Netflix raportează pe 21 din ce văd. Bun, Tesla pe 22. Când e 22? E miercuri, ca să fim live. Da, e miercuri. Deci vom vedea raportarea la Tesla săptămâna viitoare. Ce mai vedem aici interesant pe săptămâna viitoare? Mai e ceva, nu știu, Honeywell, T-Mobile, Blackstone ar mai putea fi interesant, altceva, General Dynamics. A început Trump să vorbească sau? Eu am prins la 12.5, ai prins bine dacă ai prins la 12.5. N-au fost multe buy-uri acolo, ok? N-au fost multe buy-uri la sub 10 în niciun caz, dar la peste posibil să mai fi prins ceva. Bun, și cam atât aici la raportări pentru săptămâna viitoare. Pe urmă urmează și Granzi în cealaltă săptămână. Deci dacă începe să vorbească Trump, spuneți-mi pe chat, găsiți aici tot ce aveți nevoie în secțiunea asta. Faceți cont pe danielniță.ro, deoarece vor veni mai multe lucruri, mult mai multe lucruri. Bun, mergem mai departe, dacă mai e ceva, dacă nu, mai stăm și ne uităm cum piețele stagnează și le așteaptă pe Donald Trump să vorbească. Aștept live-urile tale vreodată cu mare interes. Mersi, ia-ți o lămâie, ar fi bine să ne luăm toți o lămâie, mai ales după perioadele astea, dar nu am niciun fel, să zicem, de dubiu că lucrurile nu-și vor reveni mai devreme sau mai târziu. Pentru cei, desigur, care sunt echilibrați și înțeleg riscurile din piețe. Bun, și se poziționează decent în aceste piețe. Bun, am prins Igol la 6, mi-am scăzut media la sub $1, dacă se duce sub $1, trec la pierde RIP Amin. Pe Igol am cumpărat RIP-ul. Bun. Mai este posibil ca ETH să ajungă sub 1800? Orice e posibil în piețe. La nivel de probabilitate, nu. Dar în piețe orice e posibil. După cum ai văzut istoria. De aici, da? Te duceai în range-ul ăsta, ziceai, mergem în sus. S-a dus la 1300 după. Orice e posibil în piețele financiare. Numai că trebuie să te gândești la nivel de probabilitate. Dacă chiar e posibil să se ducă înapoi sub 2000. Probabilitatea zice de 20% în momentul de față ca să vezi sub 2000. Bun. Bun, mai departe. Portofoliul meu ETH 60% medie. Portofoliul meu ETH 60%, medie 2000. Stai bine, Alin. Link 20%, medie 18. Stai bine, zic eu, dacă ai răbdare. Repede 10%, medie 0,4.
din punctul meu de vedere stai bine. Ia 10% medie 3, acolo nu stai atât de bine. Stai bine, deci la ETH nu prea ai nimic de făcut din punctul ăsta de vedere, ai media la 2000, ce cauți să cumperi aici? Adică 3900. Dacă n-ai destul sau e prea puțin și vrei să-ți urci media, da, de ce ai vrea? Așa, 2000 de link la 20% medie 18, nici aici n-a zice. La link dacă se duce sub zona măcar de 13-12 mai vrei să mai bași ceva la el. Nu e sfat financiar, ar trebui să faci un locul tău. 10% medie 0,4 așa, la Arbitrum 0,4, la Arbitrum sub 0,2 aș mai băga, sau spre 0,2 aș mai băga, iar la TIA media 3 sub 1. Atât, nimic altceva, mi se pare simplist. Mi se pare simplist cazul tău. ADA, multă lume vrea ADA, nu știu de ce. Imediat ne uităm și la super chat-uri și ce analize vreți aici. ADA care s-a dus la 29 de cenți aici și nu cred că mulți au nimerit nivelul ăsta. După cum arată ADA, minim, maxim în scădere aici, măcar va corecta înapoi spre zona asta de 0,52, după cum se poate observa, și mai un mic suport după în nivelul de 0,44. Deci aici, încă o dată. Vă explicam că mare parte din week-ul ăsta e posibil să fie închis. De fapt, vă ziceam că jumate, nu cred că tot va fi închis. Cred că multe altcoin și-au pus deja bottom-ul pe week-ul ăsta, de exemplu, adică în zona asta 0,27 pe acest week. Dar istoria ți arată că o bună parte ar putea fi închis. Și hai să mergem la analiza pe ETH acum. Facem analiza pe ETH aici, da? Cum pune bottom-urile de obicei? Să zicem că ăsta ar putea să țină un bottom, cu toate că nu e așa mereu. Dar dacă ne uităm în trecut la cum a pus bottom-ul aici, da? Ne uităm pe week-ul ăsta de aici, din august 2024. A venit, a dat, tot a vomitat, a pus un week aici, se poate observa ce a făcut. A făcut bounce, da? A făcut bounce și apoi a venit, s-a retestat aproape tot acest week. De aici, se poate vedea, s-a pus minim în urcare și încă unul aici și încă unul aici, din zona de bottom ți-a făcut ceea ce se cheamă triunghi ascendent sau simetric în range și a făcut breakout de aici din nivelul ăsta, dar ți-a retestat week-ul respectiv. Okay. Aici pe bottom-ul ăsta la fel, de mai multe ori a venit, bam, până când ai avut mutarea respectivă de aici. Azi de bottom-ul de aici, din 2023 ce a făcut, se poate observa, a venit 1400 week, uite la aici. A venit aproape de el, ți-a retestat încă o dată, n-a picat sub, dar a fost destul de aproape, se poate vedea, și apoi up only de aici. Mai sunt cazuri, după cum vă explicam, în care vine face week și se mai face unul după. Se poate vedea aici, ok, cazul ăsta, dar nu e de multe ori și apoi up. Dacă ne uităm în bottom din 2022 de aici, când s-a dus la 807, n-ai mai văzut prețul ăsta de atunci, by the way, regiunea asta din 2022 a avut cel mai bun buy pe ETH din ultimii 3 ani, n-ai mai văzut sub, adică nu puteai să cumperi preț mai bun ca aici, în regiunea asta. A venit aici, a făcut un bounce înapoi în range-ul ăsta, apoi a venit și ți-a retestat spre acest week. Bine, a venit și aici cu această candelă mică, dar ți-a mai venit și aici să-ți retesteze în regiunea asta odată. Și apoi a făcut asta, de-abia, ok, după. Și cazuri, uite-te aici. La nivel de week-uri, da, din 2021 ți-a venit week aici, bounce, week aici, ți-a trecut un pic sub. E posibil cazul să fie similar, adică să vezi încă un week, un pic sub regiunea asta, iarăși bounce, iarăși încă unul și de-abia apoi nu sunt ușoare aceste bottom-uri, nu or să fie niciodată ușoare. Week, deci aici ai avut un week, se poate vedea primul odată, la zona de 1750, încă două, un pic sub, bam, și încă unul, al treilea, înainte, să vedem, asta, ok. Bun, deci da, cazurile aici pentru ETH sunt destul de clare la nivel de bottom, dar și pentru alțuri, de obicei ai tendințe de a retesta. De ce? Pentru a vedea dacă chiar e bottom aici sau nu. Retestezi, fie ține nivelul ăsta e bottom, te duci, bam, explodezi, fie mai scapi de niște poziții de long, mai faci o dată aici încă o dată, mai faci o dată încă o dată, urmezi asta și apoi up, ok? Fie mai faci încă un week și de-abia apoi iarăși faci aceeași manevră sub nivelul ăsta de aici. Cam așa o să pună cel mai probabil bottom-ul ETH de aici, ok? Din regiunea asta. Acum, sunt șanse să ducă mai jos, gen să ducă la sub 3000, n-aș face caz momentan de zonele astea unde cei IMA-uri vin aici. Adică se poate observa
Aici ai doar 200 moving average, e prea. A zice maxim nivelul de 100 EMA va testa asta, dacă e să fie un dump mai mare. Maxim, dar eu zic că în sfera asta de aici o va rezolva în sus. Bun, cum vă ziceam și la Bitcoin când era în aceleași dute vino în lateral în 2024. Bun. Mai e ceva, da, daily-ul. 200 moving average. Mi se pare că ăsta e cel mai relevant lucru acum în materie de ETH. 200 simplu moving average, linia roșie. De ce mi se pare cât de cât relevant? Pentru că ai făcut mutarea din bottom înapoi în 200 moving average, se poate vedea linia roșie, rejectare de aici. Ai făcut dip-ul, ai urcat peste aia, n-ai retestat. Acum de asta trebuie să fie suport în mod normal. Adică în mod normal trebuie să fie suport. A fost suport inclusiv aici înainte să pice sub, dar în mod normal trebuie să fie suport. De asta zic. Țineți ok, 200 moving average, 3161. În câteva zile va fi la 3300-3400 aici. Okay? Va fi înapoi spre week-ul ăsta. Ăsta nu cred că se va duce în jos de aici racheta. Ia zi dacă vorbește Trump. Vorbește Trump ea? Nu vorbește. Nu pare că vorbește. Ar trebui. Mai stăm oricum pe live-ul ăsta. De-abia 20 de minute ne-am încălzit. Te uiți pe DXY imediat. Trump e live unde? Ne uităm dacă e. Ne uităm să vedem ce mai zice moșul. Ia. Ce volatilitate ne mai dă. E posibil să ne dea una pozitivă acum. Trump live. Nu e. Trump announced expected live shortly, ne zice aici Sky News. Nu știu dacă îl dă pe Bloomberg, dar îl vedem undeva. Undeva probabil o să fie. Bloomberg, nu. Ne uităm dacă zice ceva, dar momentan pare că nu. Uite, CNBC îl așteaptă. Îl așteaptă pe Trump, arată doar Casa Albă. Deci pare că nu e momentan, îl așteptăm să vedem când vine. Țin deschis aici, vedem ce ne zice. Având în vedere că deja piața a corectat înainte, e foarte posibil să urce când vorbește Trump. Bun, Trump e live, nu e momentan, îl așteptăm să vedem. Îl așteptăm să vedem, stai să-mi încarc un pic telefonul. Ia, stai așa. 2 secunde. Bam, am dispărut, am apărut. Stai să facă lumina înapoi, prea mare. Bun, fac imediat. Bun, FED, imediat ne uităm și la FED. Imediat ne uităm și la FED. Imediat. O părere despre Lab și Co-AI, da, am văzut Co-AI s-a dus sus, jos, mamă, volatilitate, s-a dus ăla din top 500 în top 30-50, nu știu cât a fost. Daniel, când bem și noi moed serios? Când crezi tu că își revine? Am zis, probabil vom forma un bottom spre final de lună. Dar moed adevărat, probabil fie spre final de an, gen decembrie, fie undeva aprilie-mai 2026. Bun. Trump vine și spune cumpărați, că ați văzut de vreodată când zice Eric Trump cumpărați. Se duce piața în cap. Bun, mă găsiți pe toate rețelele de socializare, real Daniel Niță. Trecem împreună prin perioadele astea și cu bune și cu rele. Nu există doar cu bune, nu există nici doar cu rele, vor veni și mai bune, au fost și mai rele. E Trump, mandatul lui Trump e exact cum ne așteptam, volatil ca naiba, îl iubești, îl urăști, l-am iubit, l-am urât, iar îl urâm, iar îl iubim, un pic mai târziu, aveți puțină răbdare. Cea mai mare volatilitate, cred că din ultimii mulți ani de zile pe Trump, cu mandatul lui. Bun, tu folosești Zenbook? Da, îmi place, Asus Zenbook am, da, îmi place. We are tired of winning, Mr. President, exact. Bemuiet, exact, zice Daniel aici. Deja am pus shorturile pe termen lung 2-3x, când intră să fie primit. Ai grijă la stop loss și ai grijă cât ții, ca nu se știe niciodată. Bun, arată-ne unde este butonul de like. E fix aici jos, 935 de like-uri aici jos îl găsești și toate linkurile le găsești aici. Promoție BingX găsești aici, Patreon-ul găsești, Content Premium găsești 20% aici și reducere, ai ofertă Bybit,
găsești link-ul în descriere, 20 de USDC până la 100 de dolari dacă depui. Bonus până la 60.000 OKX, faceți cum și pe OKX, deoarece ăsta este reglementat. Apropo, în momentul când piața a picat, a fost foarte bine că am avut conturi pe mai multe exchange-uri, deoarece n-aș fi putut să cumpăr. Am pus pe Binance, am prins ceva, dar la preț sus, am pus pe BingX, a mers foarte bine, deci BingX-ul n-a avut niciun fel de problemă și am prins și pe Bybit, pe 3. Mai intrasem și pe XFI, pe toate. Intrasem în momentul respectiv când piața a picat și aveam lichiditate cât de cât pe fiecare, cât de cât acolo. Nu extrem de mult, dar aveam ceva lichiditate pe fiecare în parte. Deci e bine, mai ales în momente de genul ăsta să ai. Acum, eu vă zic, mare parte din monedele pe care le țin în continuare sunt pe Ledger și Trezor și aici mă refer la monedele cu sume mai mari. Adică nu le voi ține pe exchange-uri de atunci din 2022. Doar ce vreau să tranzacționez, mut. Atât. În rest, nu. Țin ceva lichiditate pentru perioada de genul ăsta. În rest, nu. Mare parte din monede le am pe Ledger și Trezor. Bun. Bun. Seneca, scrisoare către Luciliu. Da, e foarte bună. Exact, aia este. E foarte bună. E foarte, foarte bună. Crezi că ENAM poate merge până la 35 dolari? Din punctul meu de vedere, da. Dar nu o să aștept până acolo. Având de vedere prețul mediu pe care l-am, la peste 1 o să vând o parte, gen 20%. Bun, Trump nici acum nu pare că e. Nu pare că e. Toată lumea așteaptă. Ia uite aici chat. Ia uite aici ce merge chatul la ăștia. Wow. S-a blocat acum. S-a blocat. Bun, imediat facem și Etena, le facem pe toate, dar l-așteptăm pe Trump să vorbească. Pe ce platformă ții evidența portofoliilor, adică prețuri medii? Folosesc mai multe, inclusiv poți pe danielniță.ro, ai secțiunea de portofoliu, dar acolo ai doar top 1000. Folosesc mai multe, pe aia pe care o foloseam în continuare, niciodată nu, adică orice platformă folosești, nu-ți conecta exchange-ul la nimic. Deoarece mai sunt cazuri în care se pot hăcui până dacă tu ți pui, să zicem, îți conectezi exchange-uri la acele portofolii ca să ți le vezi în timp real. Mai bine le adaugi manual. Pe CoinStats App, da, ei au și pățit-o la un moment dat, mai ales cei care și l-au conectat și v-am zis aur să nu conectați nimic. Da? În continuare le țin pe CoinStats App, dar am mutat în ultima perioadă și pe danielniță.ro ca să le țin acolo pe toate. Bun. Deci dacă n-ai monede în afara top 1000, uite, intră aici. Mergi aici, bam frumos, te duci la portofoliu. O să le băgăm și pe restul, dar mai durează un pic. După cum vezi, profilul meu de risc este moderat, cu 67 de puncte și îți oferă aici BTC, ETH, solide, stablecoins. Bun. Dar așa, se poate vedea, mergi aici și îți faci portofoliu, da? Poți să adaugi tranzacții, tot ce ai nevoie. Bun. Mergem mai departe. Și așa arată. Da, deci așa arată, vezi aici ce sumă ai, ce tot și îți arată randament, îți arată preț mediu, îți arată procentaj total, cât ai și toate cele. Astea spuse la mișto aici, adică spuse la întâmplare numai ca să arăt genul ăsta de portofoliu. Dar după cum vezi și pe astea puse la mișto, Bitcoin e plus 10%, Ethereum e plus 39%, Tether, e cum e, Etena e pe roșu și Aster e pe roșu. Pe ăsta l-am adăugat mai ultim. Bun. Aici. Da, deci poți să-l faci și aici. Poți să faci și secțiunea de acțiuni dacă n-ai acțiuni mai mici. Aici tot S&P 500 găsești în secțiunea de acțiuni. Deci poți să-l faci și aici. Bun, a început Trump să vorbească, vorbește Trumpanelul, nu vorbește Trumpanelul, să lasă așteptat, ca de fiecare dată mai beau Coca-Cola fără zahăr și pe urmă vedem. Eu te rog pe Ape să vezi dacă am șansa la 1.72. Ne uităm imediat. Toate le facem, dar așteptăm un pic pe Trump să vedem ce face. Piața corectează, 3888 aici. Cred că se pregătește. Până la 0, până la minus infinit. O să trecem și pe un USDT.de și până toate alea imediat. DXY-ul, care în continuare stă slab, se poate observa aici, slab. Adică arată bearish DXY-ul. Foarte bearish, adică ăsta cel mai probabil face dump aici, mai devreme sau mai târziu. 90, asta va da bine și pentru asset-urile de risc. Bun. Mai departe. Binance, cel mai mare manipulator al pieței. Asta e realitatea, n-ai ce-i face, până vor pica și ei, că și alții probabil. Din punctul meu de vedere, Binance e prea mare ca să pice. Au cea mai mare lichiditate și mai mulți bani. Foarte greu. Dar fără Binance nu era aici, crede-mă. Adică nu erai în secțiunea asta pe cripto, în niciun caz.
Bun. Eu am un Excel făcut, adaug manual, dar mi-arată tot. Da. Excel găsești și la mine în Patreon pentru portofoliu, dar poți mai bine să faci și pe daniel.ro. Daniel, din punctul tău de vedere, este cel mai greu ciclu pentru cripto? Nu mi se pare cel mai greu. Mi se pare greu pentru cei care speculează agresiv, adică doar pe zona de altcoin-uri. Acolo da, mi se pare cel mai greu, deoarece lucrurile au stat în lateral mult mai mult și orice urcare pe alții speculative au fost imediat corectate, plus că nu toate au performat. Pentru partea aia da, dar pentru cealaltă parte nu mi se pare un ciclu mai greu ca precedentele dacă te referi la big caps. Da, dacă ții un portofoliu cât de cât stabil. Eu în ciclurile precedente, nici măcar în ciclurile precedente n-am avut. Am avut aceeași împărțire a portofoliului. Când unii făceau, să zicem, 11 miliarde de X-uri cu tot portofoliul în 2021, eu am prins, da, Sand, aveam 5%, 6% din portofoliu. Am prins și ETH, la 100 s-a dus mai sus. Gain-urile au fost mai mari. Acum gain-urile sunt un pic mai mici, clar, și din ETH și din Big Caps. Dar atunci s-a dus de la pe 30 s-a dus la $10, $11 în perioada aia. Dar și multe au făcut manevre similare. Dar n-am avut o portofoliu în Sand atunci ca să zic, mamă, mi-am pus tot în Sand, s-a dus doar ăla și am făcut miliarde, triliarde. Nu, am făcut un profit bun pe care l-am retras în mai 2020, înainte de crash-ul din mai 2021, 70%, și din profitul ăla destul de bun am început să readuc lichiditate în piețe. Ceea ce fac și în momentul de față, da? Echilibrat. N-am mai adus din bani proprii prea mult în piețe în ultimii ani, deoarece mi-am făcut, să zicem, mutările din lichiditatea pe care am avut-o din ciclul precedent. Dar am mai adus, poate, câteodată. Bun. Cel mai greu a fost cel din... cel mai greu a fost 2017-2020, da, acolo când nu prea era nimeni. Adică mulți dintre voi nu erați acolo, a fost cel mai greu ciclu. Și poate să-ți confirme cei care au fost acolo, deoarece acolo chiar că în 2018 credeam că se duce totul la zero. Real vorbind, adică real vorbind. Deci nu. Mi se pare mai greu pentru risc, dar e într-un fel normal, din punct de vedere că ai diferențe acum. Ai dobânzile diferite, ai QE-ul diferit, ai câteva chestii diferite care în ciclurile precedente erau altfel. N-aveai aurul care crește, care suge lichiditate din piețe. Mai multe chestii. Asta nu înseamnă că nu se mai poate repeta. Dar depinde foarte mult cât timp va dura până vom ajunge din nou în acea situație și se va întâmpla din nou, se vor printa din nou bani, că n-au cum să nu. Într-un final se va reseta din nou jocul și atunci nou lichiditatea va veni. Întrebarea e cum va veni în cripto și în ce va intra și cum va arăta. E foarte posibil doar ce are ETF-uri să aibă parte de lichiditate foarte mare în momentele alea sau monedele foarte mari care vor rămâne. Nu poți să ai 5 milioane de monede, nu poți. Multe dintre ele vor da faliment, se vor duce spre zero. La zero nu o să ducă niciodată, că mereu va fi cineva cine să le cumpere. Bun. Trump nu vorbește, adică nu-l văd pe Trump, nu vorbește, să lasă așteptat, ca de fiecare dată. Daniel Niță, lor au făcut mult push pe piață, corect, mult marketing, au susținut piața, da, este adevăr, dar e un business în final, nu? Cine îi pune acele proiecte să-i dea lui CZ sau lui Binance 45% din supply? Pune CZ, el zice, bă, dacă vrei să te listezi pe Binance, dă-mi aici. După cum a zis și el, proiectele bune în general se listează, cele mai puțin bune trebuie să dea niște biri, 20, 30, 50% din supply sau milioane, nu? Bun. Ne uităm și la bonds imediat. Deci în final tot business e, știi? Adică tot pentru tine ai trage dacă ai fi CZ. Dacă tu ai fi CZ în momentul de față, tot pentru tine ai trage, nu? Clar că vrei să ajungi și piața overall de cripto. De ce? Păi pierzi și tu. Acum ai văzut câți bani ți-au retras din Binance. Dacă se întâmplă ce s-a întâmplat, atunci zici tu că CZ a manipulat piața pe mutările alea când s-au dus în jos. Dar nu era în avantajul lui să se întâmple. Dacă analizezi la virgulă, nu era în avantajul lui să vezi mutările alea cu monedele alea ducându-se la 001. În niciun caz nu era în avantajul lui, având în vedere că pe urmă oamenii și-au retras banii din Binance și au ieșit vreo 2, 3, 4 miliarde din Binance ca lichiditate. Că nu e în avantajul lui. E în avantajul lui ca lumea să tranzacționeze acolo, să simtă safe să tranzacționeze acolo. Deci a luat un hit destul de mare pe ce s-a întâmplat. De asta zic, nu știu, e împărțită. Poate în alte cazuri au mai fost manipulări din partea lor, dar aici nu bag mâna în foc că a fost neapărat Binance. Dar vom afla, probabil, în viitor. Bun.
Zice și Binance nu ar trebui să mai deține monopolul în situație în care oamenii au fost anunțați să-și închide pozițiile lor. Corect, da, dar cine? Cum deține cineva monopolul? Când userii se duc doar acolo. Bă, dacă userul se duce doar acolo, e vina lui Binance că userul se duce acolo și au făcut un sistem atât de bun, gen exchange-ul Binance și oamenii tranzacționează acolo? E vina lui, nu? E vina celor, să zicem, care doar acolo tranzacționează. De asta poate e bine să și mai îți lărgești spectrul de unde tranzacționezi. Imediat ne uităm. Bun. Trump. Nu vorbește Trump. Nu e, uite. Nu e. Vezi, nu e, nu știu, pe altceva. Dacă îl vedeți voi, până vorbește Trump, nu ar fi rău să treci cu câteva monede. Da, ai dreptate. Am putea, dar sperăm să nu-l pierdem pe Donaldinho. Să nu-l pierdem. Bun. Pică piața. Pică. 3874 pentru ETH. Bitcoin-ul 108.000 încă ține nivelul ăsta de aici. Pe Bitcoin nu l-am analizat. Hai să ne uităm un pic pe Bitcoin. Dacă ne uităm aici, ai acest range în care e foarte probabil să fie range de bottom. Și apoi mai ai zona de 98.000. Deci că range-ul ăsta ar putea să fie cât de cât relevant pentru bottom aici pentru Bitcoin. Hai să ne uităm la niște EMA-uri să vedem. Ai 200 moving average care vine aici la nivel de suport. De obicei mai testez week-ul ăsta, după cum am zis și ieri în update-ul de pe Patreon, când ziceam da, probabil vom testa înapoi spre week-ul ăsta. Întrebarea e dacă pune bottom aici sau mai face unul sub, la fel ca la ETH și un pic. Adică sunt nivelul ăsta. Dar aici e probabilitate bună ca în perioada viitoare din nou să pui bottom-ul și să încerci o mutare în zona superioară și vom vedea atunci ce se întâmplă de aici. Nu e departe. Hai să ne uităm un pic la oscilatori aici. Nici RSI nu e departe, dar mai are loc, vezi? Ca bottom-ul ăsta din 1 martie 2025, pare că ar mai avea loc una, nu? Pare că ar mai avea loc una aici, da? Mai mult nu cred, până la un bounce un pic mai mare. Deci nivelul ăsta țineți pe RSI, zona asta de nivel aici, care ți arată că cel mai probabil ai mai avea un pic de volatilitate negativă, dar nu ești departe. La daily, la weekly altă poveste și imediat discutăm. La fel și aici pe stocastic, ne uitam ieri în secțiunea de Patreon la asta, la fel, îmi pare că mai are un pic, dar nu mult. Dacă ne uităm la MACD, un cross destul de mare, dar nici ăsta nu cred că va mai dura mult. A început Trump să vorbească sau? Orban just got off the phone with President Trump. Vorbește cu Orban, am înțeles, da aia. Deci vorbește cu Orban, mă. Pă Nicușor nu l-a sunat sau? Preparations for US-Russia Peace Summit are underway. Ia-uzi, mă. S-o duce și Nicușor sau? Bun. Deci da, avem și ăsta, e destul de agresiv, nu mi se pare că mai are mult până la un... Probabil încă una și pe urmă gata. Problema mare vine aici. Problema mare este aici. Problema mare cu Bitcoin, cu Bitcoin-ul este asta. Vă ziceam, ce nu mi-ar plăcea să văd aici este acest fake out la nivel de MACD. Urât rău. De obicei când încearcă recross-uri și nu le faci, se duce măcar până aici. Dar ar putea face sens în motivul în care se întoarce pe la 100.000 sau un pic în zona respectivă să se reseteze până aici. Ar putea avea sens, deoarece mai ai încă de dat aici la nivel de MACD. Deci nici MACD-ul nu arată prea fitness momentan, iar la nivel de 55 EMA pe weekly îți vine momentan la 98.000. Deci 55 EMA care a fost bottom-ul trecut și aici. Momentul de față vine la 98.000. Dă o săptămână și o să fie undeva pe la 100.000 aici. Deci e posibilitate să testezi 100 EMA și la fel și de la 100 EMA, 55 EMA linia verde, la fel și ETH aici, având în vedere cum arată RSI-ul pe weekly, având în vedere cum arată stocasticul pe weekly, aici care mai are un pic, având în vedere cum arată acest MACD. Deci există încă o probabilitate să vezi asta. Acum vom vedea, duminică depinde foarte mult ce se întâmplă, poate mai băgăm un live. Pe momentele astea cred că trebuie. Dacă închide ăsta înapoi peste 111.2, vorbim. Atunci ar putea să arate altfel. Dar vedem duminică ce se întâmplă aici. Hai să vedem pe Trump. Nu e. Păi de-abia a închis cu Orban la telefon, deci... Nu e. Deci cam asta pe Bitcoin. Hai să vedem. Deci daily-ul nu mai are mult, weekly-ul ar mai avea un pic. Traducerea e că ai mai putea să vezi încă un week spre zona asta sau un pic mai jos, dar ulterior bottom. Să vină
cât mai aproape de final de lună și ar fi perfect. Săptămâna viitoare, nu știu, la o inflație, dacă vine aici, ar fi bine. Apropo de BNB, nici măcar nu e înapoi sub 1000. Atât de puternic e aici, atât de bine îmi ține portofoliu momentan. Meme și anume Caspi este pe MexC, este un meme pe Caspa. Are o poveste interesantă bazată pe o poveste reală. Interesant, dar unde îl găsim? Este pe MexC, ok, dacă e pe MexC îl găsim atunci. Dar e semnalul pe dominanță, după cum am zis, e că altcoin-urile nu mai au de unde da, nu mai există. Și mă uitam și eu la volume. Mă uitam la mai multe chestii. Nu prea mai sunt traderi. Nu prea mai sunt. Sunt nenorociți majoritatea în momentul de față și nu mai există volume mari. Nu mai există volume mari deloc și asta îți dă traducere că n-ar mai avea de ce să le ducă în jos prea mult. Pentru că nu mai există volatilitate să-i duci în zona de jos, ok? Momentan. Adică să mai lichidezi, că ai lichidat tot ce se putea lichida. De asta, momentan, nu vezi. Altcoin-urile corectează mai mult pe această cădere pe care o vezi pe Bitcoin. Și Ethereum și Bitcoin corectează pentru că mai au lichiditate la nivel de corecții de lichidări pe shorturi încă. Dacă vă vine să credeți, încă există. Încă există. Unde este Trump? Băi, Trump, ce facem? Ce facem? Asta e întrebarea. Nu e bun. Nu e vreme de meme, nu rulează pe astea mutări. Da, poate să ruleze după meme-uri, adică când vrei să te pui în piață, vrei să te pui când lucrurile sunt foarte sus sau vrei în momentul când nimeni nu vrea să cumpere. Și ne putem uita la câteva aici, având în vedere că Trump momentan ți-l lasă așteptat. Hai să vedem la criptomonede de urmărit, deoarece țineți minte că multe dintre ele aveau anumite targeturi pe care multe le-au atins. Inclusiv ULFI-ul era sub 10 cenți. Momentan nu e sub 10, dar e foarte posibil să se întoarcă aici, sub 10, aici pentru ULFI. A lui Trump, se poate vedea. Aici probabil va avea din nou ceva de genul ăsta, va încerca. Ok, aici vedem dacă după vedem asta. Acum nu o să iau o poziție in the dark. Dacă văd că face asta aici, atunci voi poziționa ceva în range-ul ăsta. Dacă vreau să văd măcar o mutare laterală, nu un cuțit în cădere. Aici. Bun. XPL-ul ăsta e foarte volatil, nu cred că o să mă ating de el, chiar dacă se duce în regiunile astea, nu știu exact unde e bottom-ul pe el, deci nu că n-are structură de piață. Walrus-ul îl aștept și e pe lista mea aici, dacă se duce 14-10, ăsta e targetul pentru Walrus, îl aștept ceva timp, v-am zis că aici nu mă ating de el, că nu mă interesează, deoarece arată bearish, până la urmă a făcut, a stat, bam, s-a dus până la urmă. Hai cu el înapoi, măcar să închidă week-ul ăsta de aici și o să fericit, ok, pe el. Trump ar putea fi dacă se duce înapoi spre week-ul ăsta, din nou, undeva sub 4, 3, 4, 5, dar nu cred că o să iau o poziție. Pump, da, mă interesează, mai ales dacă pică sub 0,036 până în 0,025, nivelul ăsta de aici m-ar interesa pe o poziționare mică pe pump. Cu toate că n-a dat înapoi până aici, ok, până în range-ul ăsta. Dar e foarte posibil să te poziționezi ceva aici, deoarece aveam ideea asta de când era aici. Am zis, mi se pare prea sus, nu pot să mă ating de el în regiunea asta și arată un bearish, mai ales odată ce a făcut mutarea asta și a picat sub 0,05 aici, ok? Azi vedem cât a corectat din top, a corectat aici 60%, aici ar avea minus 70% în nivelul ăsta. Vine destul de aproape. Ar fi nivelul de 0,267 și ar mai fi un pic nivelul ăsta de 0,023. Sincer, aici aș vrea să prind ceva. Pump. Pengu am deja, poate mai ai o poziție, poate nu, dar dacă țineți minte pe Pengu, era prima dată nivelul ăsta un pic de risc 2,2, pe care l-a atins și e în momentul de față, și apoi mai e nivelul ăsta de aici pentru el, undeva 1,516, care ar putea da un bounce destul de frumos și ar putea crea ceea ce se cheamă la macro minim în urcare și probabil încă unul pe aici sau poate cine știe un pic mai jos. Totuși aș vrea să țină nivelul ăsta de aici. Pe ce înapoi la 115k când vorbește Trump, poate. Dar Trump se lasă așteptat. 28 de minute a întârziat. 28 de minute a întârziat, dar mai facem analize între timp. E ok. Ordi din nou într-o zonă interesantă, sub 5-8 până în 3-3 aici. Nu cred că o să poziționez, deoarece am Walrus, am Pump, le-am pe astea, am Asterul, imediat ajungem și la el. Nu cred că poziționez în Ordi aici în regiunea asta, dar asta era range-ul pentru el. Bun, hype nu, numai dacă vine înapoi aici. Asta m-ar interesa chiar în week, înapoi spre week-ul ăsta la 24. Aici da, ar putea fi interesant ca play.
Grass s-a dus, dacă ați prins short-ul ăsta, fericire mare, nu l-am prins, dar fericire mare aici, deoarece probabil ăsta, da, se va duce. Dar Grass, da, m-ar interesa dacă se tranzacționează înapoi spre week-urile astea de aici. Ok, zona asta 0.2 până în 0.12, 0.10 ar fi interesant pentru Grass ăsta, deoarece ar fi un picaj destul de mare, iar proiectul nu e chiar rău, adică fundamental. Aici ar avea minus 97, între 19 și 10 posibil să pun ceva la el. AVNT-ul poate, dar nu cred, e prea volatil sincer ca să mă uit la el, dar probabil bounce va face din nou din 32. Asterul ăsta mă interesează, am luat deja 2 poziții portofoliu de risc, dar m-ar mai interesa dacă pică în următoarele zone. Aici din nou nimic nu este financiar, doar ce aș face eu. Ar fi următoarea zonă reliefată foarte bine aici. Aici nivelul ăsta e posibil să pun niște, vă zic din timp, posibil o să pun la fel cum am pus aici, niște limit orders și le anunț desigur pentru cei din Patreon. Dar 0.8, 0.81 ar fi următorul nivel și apoi m-ar mai interesa nivelul ăsta dacă 0.6, 0.5. Dacă ar face un sui, eu aș fi fericit. Adică dacă ar face un sui să capituleze până nivelul ăsta și apoi să facă aceeași mutare ca sui, i-aș fericit aici în materie de acumulare Aster pe portofoliu de bază. Cred că nu și-a spus ultimul cuvânt, volumul cumva e în corecție aici pe corecția asta, ceea ce nu este rău. La volume nu ne-am uitat, poate ne uităm un pic. Penguul le-am analizat mai devreme, ți-am zis 2.5, dacă ai un risc mai ok, dacă nu 1.6, 1.5, dar nu știu dacă îl mai atinge pe Pengu. Okay. Bun, deci asta pe Aster, vom vedea dacă încearcă bottom aici sau nu. N-aș fi șocat, de asta n-am așteptat nivelurile astea, n-aș fi șocat dacă ar pune bottom aici, dar duce direct în regiunea asta. N-aș fi șocat de la Aster că ar face asta, dar v-am zis aici prea sus, nu mă bag în el în niciun caz, în regiunile astea și v-am zis că e un pic de distribuție, iar zonele astea ar putea fi atinse pentru el. Bun. Domnul Stoian, nu fiți pesimist. E Stoian aici? Îl salut. Salut, ne stinge lumina Trump în următoarele minute, ne mai dă cu minime. Păi ar putea, dar din nou, cum ziceam, la altcoinuri, dacă te uiți, nu mai există leverage atât de mare pe ele, deoarece au fost, te uiți și la volume. Volumele au scăzut enorm. Nu mai lume să tranzacționeze, doar ce au fost rași în momentul de față. Volumele au scăzut, cred că erau minus 50%, nu știu, ceva de genul ăsta, azi le vedem un pic în urcare. Dar erau pe la 400 de miliarde volumele, acum azi la 200. Deci nu prea mai ai. Și asta îți arată și dominanța, să știi. Că nu mai urcă, pentru că de fapt leverage-ul acum e în Bitcoin și ETH și în continuare rămas. Poate în astea mai un pic mai mari. În alea mici le-a secat deja, doar da, mai poți retesta cum am zis. Da, așteaptă să închidă bursa, din nou, băi, e fenomenal dacă așteaptă să închidă bursa și iar dăm pe cripto. Așa pare că așteaptă. Mai sunt 30 de minute până la închiderea bursei americane, mai facem niște analize între timp, ce să mai facem. Un K de like-uri aici, apreciez dacă loviți cu putere butonul de like. Butonul de like. Bun, ce mai avem? Ce mai avem? Flow-urile instituționale. În timp ce retail-ul se panichează, BlackRock-ul bagă, tată. Bagă, ăștia pare că n-au niciun fel de panică, dar așa e când ai bani. Așa este când ai bani. Bun, deci ne-am uitat și la asta, hai să ne uităm un pic, deci ne-am uitat la asta interesante. Deci dacă încă mai aveți și mai aveți lichiditate și vă mai trebuie cripto, aveți câteva play-uri aici interesante. Linea încă nu. Dar week-ul ăsta ar fi bun. Bearish în continuare, posibil să retesteze zonele de jos, dar încă nu e atât de Deep Book, nu știu, tot spre zonele astea de aici ar fi. Toate arată că ar vrea retest în regiunea de jos. Asterul se ține cât de cât, doar minus 2% azi. Nu e chiar atât de rău. Dar pare că piața corectează. PIS-ul din nou ar putea fi relevant dacă retestează sub 10 cenți. Sunt câteva. Hai să ne uităm și la un UST.D. Deoarece ăsta a mai făcut o mutare similară și asta era analiza de ieri din Patreon că ar putea face, pentru că de obicei mai are mutări pe week-uri să le închidă. Caz concret ce s-a întâmplat în august 2024, când ai avut week, în 6-7 ai corectat și încă o dată ai mai venit aproape de el aici. De obicei are tendințe de genul ăsta să-ți mai vină să-ți mai închidă din week-urile astea, pare că nu e diferit.
aici și pare că asta vom vedea. Ce îți transpune asta? Că posibil să mai ai aici pentru Bitcoin și ETH încă o tăvăleală care probabil va arăta așa de aici. Dar asta, odată ce testăm din nou spre regiunile astea 5, 18, 5, 4, 7, te poți aștepta la un bottom. Eu așa zic aici. Odată ce intri din nou în range-ul ăsta, poți să cumulezi să le pui. O să punem și USDT.D-ul aici, nu? Că ar fi cât de cât relevant să fie și el la dominanță. USDT.D ar putea fi relevant aici în secțiunea asta de dashboard. Bun. Pus poziționat aici, dar nici nu vreau să-l încarc extrem de tare, că pe urmă nu mai știe lumea la ce se uită în el. Ne mai uităm dacă vorbește Trump. Nu vorbește. Zicea cineva că așteaptă închiderea bursei. Nu e de bine dacă așteaptă închiderea bursei. Am mai văzut asta. Deci USDT.D e predispus la asta, dar ulterior bab. Altcoin season am fost atât de aproape, dar totuși atât de departe. Pe 6 octombrie eram la 4% și ne bucuram. Câteva zile mai târziu am avut un week în 5-4. Welcome to crypto. Welcome to crypto. Probabil asta vom vedea. Bun, dar măcar e o chestie bună că dominanța n-a mai avut acel shoot-up masiv. Cu toate că și ăsta ar putea să mai încerce o închidere din week-ul ăsta odată. Bun, hai să vedem și total 3 cum arată. Dacă ne dă în cap, pare că ne dă. Începe să semene din ce în ce mai mult cu graficul aurului, cu rejectarea aia mare. La nivel de trend nu arată rău, dacă ne uităm aici. Macro reacumulare și acum all-time high fake, se poate observa de 2 ori. Am mai făcut unul aici în regiunea asta și acum ai mai vrea să corectezi din acest week. Foarte important, 829 de miliarde să fie ținut. Week-ul ăsta nu putem să luăm în calcul neapărat. Putem să luăm în calcul o retestare aici a acestui nivel în sfârșit, înainte de asta. Nu rămân bullish aici, nu-l văd ca dublu top, poți să te uiți și în felul ăsta pe total 3. Eu îl văd că chiar dacă îți corectează până aici, adică chiar sparge nivelul ăsta, tot cred că va face asta. Nu cred că va face asta de aici, total 3. Mi se pare o mică păcăleală, iar volumele astea nu-s rele pentru capitulări. Volumele pe care le-am mai văzut pe ETH din bottom, de exemplu, volumele nu-s rele pentru capitulări aici, pe alți. Dar niciodată nu e direct up după ce vezi o capitulare de genul ăsta. De obicei ai retestări ca să mai vândă cei care n-au încredere. La fel și aici pe Chainlink, volum destul de bun. Bun, ne-am uitat și la total 3. Ce ar mai fi relevant? Sol ETH. Când a început ăsta să urce, ne-am nenorocit. Ne-am dat naiba. Bun. Sol ETH. Ce bine mergea piața până aici. Până când a început ăsta să urce, totuși tot bearish, după cum se poate observa aici în perioada viitoare. E un semnal cât de cât bun pentru ETH, că va ține bine, poate va suge din lichiditatea de altcoinuri. Ne uităm imediat și la ETH BTC. Ceva de genul ăsta probabil vei vedea de la el, dar uite pe mutarea asta de aici, din nou am avut probleme. La fel cum am văzut mutarea asta de aici și am avut probleme, dar apoi a venit asta și a fost bine. În mutarea asta am avut probleme pe piețe, aici la început. Și aici la fel, da. Deci ăsta când urcă e măcel. N-am scăpat odată când a urcat ăsta să nu avem dump ca lumea pe piață. ETH BTC. Merlin e forță, da, să ține momentan. Binișor. ETH BTC. Asta mi se pare aici important. Bottom in sau papa la revedere, ne întoarcem în bottom. Nu-i departe, probabil ceva de genul ăsta vei vedea. Cred că va ține nivelul ăsta de aici, 003 și ulterior va împinge de aici. Cred că da, trendul în continuare e up atâta timp cât ții 0026. Adică poți să fii și mai jos aici pe această corecție. Pare că repete ceva similar în ce am văzut aici. Vezi, de aici când ai atins nivelul ăsta ai văzut un dump. Aici, fiind 2019-2020,
Se poate observa că ai găsit un suport în 2.5 aici, dar ai fost în bottom și ai venit în 2.5. Am zis că atâta timp cât ține zona asta de 2.5 e ok, ulterior te poți aștepta din nou la zona asta. Și cred că o vedem. A început Trump să vorbească. Nu, Zelensky, meeting with reps of US energy companies today. Ok. Nu. Așteaptă să închidă bursa americană asta. Ne ține aici. Trump ne stinge lumina sau nu ne mai stinge lumina? Bun. Ne uităm imediat la ele. O analiză pe Igol, te rog imediat. Ne uităm la Igol dacă se mai poate salva ceva din această monedă. FED nu sună ca Solana? Imediat ne uităm la FED. Imediat. Bun. Deci ăsta e THBTC. Mai e ceva la ce n-am putea... Deci asta vă la ETHBTC. Tot văd nivelul ăsta atins. Tot văd nivelul ăsta atins. Poți să mă faci nebun, orice. Dar tot văd nivelul ăsta. De obicei când ai bounce-uri din zona asta, măcar testezi zonele astea de aici. Deci nu cred că va fi diferit. Pentru ETH. Aici nivelul ăsta care ar coincide cu zona aia de 1618 pe spot 7200-7300. BTC stă pe la 108.000, așteaptă să-i dea Trump rocada, iar ETH 3863 corectează de zici că n-am mai văzut corecții. A pune Trump tarife pentru ETH sau? Bun, cum era gluma aia. Înțeleg că pune Trump tarife la metale, dar ETH nu e metal. Bun. Bun, ce părere despre Dash? Dash la rezistență. Bun, hai să luăm un pic super chat-urile să le vedem aici. Ne uităm pe ele. Ne uităm pe ele. Bun, hai să vedem. Și dacă BTC scade sub 90 sau sub 103, ETH scade sub 3000, probabil nu. Ca ETH să pice sub 3000, ai nevoie de Bitcoin probabil pe la 94.000 sau pe la 90.000, pe acolo pe undeva. Da, dacă scade sub 90, de sub 90 trebuie să pice din punctul meu de vedere ca să vezi sub 3000. Okay. Nu sub 103. Bun, sau ETH o să crească și o să facă altă hash după doar dacă Bitcoin își devine și face all-time high. Vom vedea, e și acea chestie că dacă Bitcoin corectează sub 100.000 și vezi lichiditatea că vine în altcoin-uri și în Bitcoin, o să fie un șoc în piață. Vom vedea dacă asta va fi, dacă de asta va fi nevoie ca Bitcoin să pice sub 100.000, ca lichiditatea să vină din Bitcoin în alți mai puternic. Vom vedea. Dacă BTC nu face all-time high, crezi că ETH poate face? Da, cred că poate face. Cred că poate face și fără Bitcoin să facă all-time high. La altcoin-uri e o altă discuție, dar la ETH cred că poate. Mă uit aici să văd dacă vorbește Trump. Deutsche Bank expects the Fed to announce QTs at the end of December. Deci, Deutsche Bank zice că la sfârșitul decembrie va înceta QT-ul. Ce înseamnă asta pentru altcoin-urile noastre de toată viața? Înseamnă că bottom-ul ar putea fi în noiembrie, iar priced in am putea face până la FOMC-ul din decembrie, deoarece altcoin-urile vor avea un raliu la această veste de încetare de QT. Și posibil, după ce pun bottom-ul, să vezi această urcare care se numește priced in. Ce ar însemna asta? Ar însemna că da, noiembrie la început bottom, faci până în FOMC-ul din decembrie priced in, vedem ce urcări sunt, dar și ceva take profit cel mai probabil atunci. Și vom vedea ce se întâmplă la anul 2026 după. Dar da, interesant asta, pare că se așteaptă în decembrie să o dea așa, ca hoții pe final de an, pe încetare de QT. Bun, mai departe. Crezi că mai sunt șanse pentru TIA să o vedem la $10? Hai să ne uităm pe ea. TIA. Arată așa. TIA, asta era analiza de ieri pe TIA. Nu pare că se va opri aici momentan. De obicei, grafice de genul ăsta retestează parte din acest week pe care l-am văzut. Acum, cât a picat asta? Hai să ne uităm la procentajul de picaj. Aici ar avea 97%, 98% te aduce în 0,41. În 0,57 poate nu e neapărat exclus să testeze. De aici, dacă faci de exemplu 0,57, cât ar mai putea să urce asta?
Ar mai putea, 3, 5, 8, în continuare ar putea să fie o speranță aici de urcare din zona asta. Relevant, poate 3-5 regiunea asta, 8 rămâne de văzut. Dar nu zici că nu s-a mai văzut mutări de genul ăsta pentru altcoinuri din zonele astea de capitulare de aici. Dar de obicei nu le faci imediat, ci mai retestezi range-urile low, mai pui aici, dar abia apoi formezi ceea ce se cheamă V-shape reversal în ceea ce înseamnă TIA de aici, ok? Bun, deci aici ar putea să fie real vorbind regiunea în care poți să vezi un bounce venit decembrie, noiembrie, decembrie, regiunile astea. Dacă atinge 3 în decembrie și mai ia o poziție aici pe TIA, poate aici vând o parte, deoarece o să fie un procentaj prea mare pentru mine din portofoliu. Deci dacă văd asta, iau încă o poziție aici și la 3 e posibil să ies cu o parte din TIA. Okay? Dacă e prea mult, o să văd cât am un procentaj în momentul când atinge zonele astea de aici. Bun, cam asta. Nivelurile de capitulare cât de cât să zicem aici, dacă ne uităm. Ăsta e nivel de capitulare, volum nemai văzut, nu știu, de ceva timp, de când ai pus aici pumpul ăsta, în regiunea asta. N-ai mai văzut volum atât de mare de vânzare aici. Dar da, asta consider că se va întâmpla. Un retest, nu știm neapărat dacă se va duce până în 0.6, 0.5. Poate să oprească aici, adică poate să oprească real în 91 să facă asta și de aici să ducă din nou în zona superioară. Vom vedea. Vom vedea la TIA. Ne uităm un pic la oscilator la TIA. Da, pare că ar mai avea una până nivelul ăsta de jos. Ăsta n-a fost decât câteva zile RSI-ul aici, țineți cont. Iar RSI-ul momentan îți vine destul de clar într-o regiune cât de cât decentă. Vreau dacă vorbește Trump. Trump. Ok. Pare că a început să vorbească. Ia, unde? Ăștia nu-l dau la televizor. Uite-l, gata. Way down, way down. I want to thank Libby Horn, who is the Senior Vice President of Fertility of EMD Serrano. So I want to thank you. Let's see here. That's what I thought. I thought it was you. Thank you, Libby, very much. And let me also thank the Secretary of Health and Human Services, Robert F. Kennedy Jr., whose wife destroyed the people on The View yesterday. I have to say that. I'm not going to ever get into an argument with her. And you've decided you learned. Ăla seamănă cu Jerome, zic, bă, ăla e Jerome. She did a great job, actually. Secretary of Commerce Howard Lutnick. Thank you, Howard. Secretary of Labor Lori Chavez de Rima. Thanks, Lori. Howard, thanks. CMS Administrator Dr. Mehmet Oz, who's a fantastic guy, and he's done really well. FDA Commissioner Marty McCary. Thank you, Marty. Senator Katie Britt, who got me started with this whole thing when she called up to say there was a bad ruling by a judge, right? We got to do something, sir, and we did it very quickly. Probably in 24 hours it was done. Congressman Richard Hudson, a great guy, and his wife Renee. Richard, hi, Richard. And Advocate Samantha Bush, who's a very respected person. For years, American couples struggling with infertility have faced crushing costs in their quest to start a family, and IVF is among the most expensive treatments of all. A single round of IVF in the United States can cost up to $25,000, can actually go a lot higher than that, and many couples require multiple rounds for a successful pregnancy. A major reason for these high prices is the excessive cost of the drugs involved. The number one fertility drug used in IVF is currently 700% more expensive in the United States than the rest of the world. And you know, we're ending all of that. It's called favored nations, and we're ending it, and we're ending it pretty fast. Nobody thought we'd be able to do it, and we've done it. Drugs are going to come down. Drug prices are coming down 400%, 200%, 600%, numbers that nobody's ever seen before. Great for Medicare, Medicaid, even Social Security. Great for everything, I think, Dr. Oz. So it's something that's, to me, it's very exciting. I'm bugging him and Bobby all the time. How are we doing with that? And we're doing really good, Bobby. It's really going good. Other countries are agreeing to it, because if they don't, we put tariffs on them, and then they agree. So it's amazing. It's amazing how that worked out. But as an example, in London, you'd buy a certain drug
for $130, and even less than that, I guess $88 as of a count a month ago. And in New York, you pay $1,300 for the same thing. So now we're going to be paying, instead of $1,300, you'll be paying about $150. And they'll be paying $150 too. We're going to pay the same thing. Favored nations. It's beautiful. Ne vrăjește Trump. And we've been ripped off by the whole world for a long period of time. One of the most popular fertility drug regimens costs over $5,000 per cycle, as an example. Wow. Largely as a result of these unsustainable prices, 70% of the employers do not offer insurance that covers IVF. Therefore, most couples with fertility challenges are paying these costs entirely out of their own pockets, which is not really possible. Scad drogurile de fertilitate, domnule. A rezolvat-o Trump și pe asta. The great Maria Bartiromo. I didn't know. Did you get put into the regular pool pack? That's very good. Cu 600%. Nice to see you. I'm doing an interview with her in a little while. In the Trump administration, we want to make it easier for all couples to have babies, raise children, and start the families they've always dreamed about. That's why today I'm pleased to announce that after extensive negotiations, EMD Serono, the largest fertility drug manufacturer in the world, has agreed to provide massive discounts to all fertility drugs they sell in the United States, including the most popular drug of all, the IVF drug Gonal-F. So it's Gonal-F. Is that a proper pronunciation? Close enough, right? Gonal-F. As part of this agreement, EMD Serono will list their fertility drugs online at trumprx.gov at very, very heavily reduced prices that you won't even believe. And ultimately, that's because of the favored nations. In addition, the FDA will be working with the company to expedite review and approval of another common fertility IVF drug, and currently it's selling in Europe. It's Pergoveris. And that's a sound nice name. Pergoveris. Why can't you name nice simple names? Nice easy names. Doesn't matter. If it works, that's all we care about, right? Upon approval, this drug would directly compete against a much more expensive option that currently has a monopoly in the American market, and this will bring down costs very significantly, and the other one's going to have to come down also. Finally, EMD Serono has agreed that all future drugs and everything that it develops and sells in the United States will be offset at most favored nation prices. I've been after this for a long time. And we started the process in the last administration, and then we had a little thing called COVID that came up. We had to focus on that, did a good job on that too. And they'll bring a significant portion of their drug manufacturing back to the United States. So they're going to bring it largely back into the United States, and that's for a lot of reasons, but primarily because of the election result, November 5th, and maybe most importantly because of the tariffs, because if they do it here, there are no tariffs. So we're going to be very close. I think by the end of this year, we're going to be very close to $20 trillion in investment. As an example, the Biden administration had 20 de trilioane, tată. De unde le scoate, mă? Less than $1 trillion for 4 years, Maria. Can you imagine? 4 years, less than one. We're going to break $20 trillion of investment, and we're already over 17 trillion. And that's in 8 months. Can you believe that? And he was at less than 1 trillion. And in addition to that, he had opened borders, allowing millions of people to pour in. What an administration that was. Worst president in history, by far. As a result of these actions, the per cycle cost of drugs used in IVF will fall by an estimated 73% for American consumers, and the numbers are going to actually be very substantially higher as time goes by when it really kicks in for most of, I mean, think of those numbers. You know, I told the story last time because we were with Pfizer, and Pfizer's doing something very similar. But I told them that my first term, I was so proud of myself because I was the first president in 28 years where drug prices went down for the year. And you know what they went down? 1/8 of 1%. But I was 1/8 of 1%. Now I'm getting them down, Maria, 500, 600, 800%.
In some cases, even more than that. It's hard to believe. But I was proud. I said, oh, wow, I'm the first one. 1/8 of 1%. And I was proud of that. Now I realize, and I called a news conference. Some of you were at that news conference, actually. And I said, ladies and gentlemen, congratulations. We've gone down by 1/8 of 1%. And now we're going down 500, 600, 700, 800%, Richard. So it's really something. For most administrations and all of the people involved in this kind of thing, this action would be a crowning achievement of their agenda for fertility health. But for us, it's really just the beginning. It's just the start. It's one of many things we're doing. Today, we're also taking historic steps to vastly expand access to insurance coverage for fertility care, including IVF, something that, as you know, was not covered. Effective immediately, for the first time ever, we will make it legal for companies to offer supplemental insurance plans specifically for fertility. Așteaptă să se închidă bursa, mă. Mai are 5 minute să dea de pământ. Will be able to opt in to specialized coverage, just as they get vision and dental insurance. They're going to get fertility insurance for the first time. So I don't know. I don't know how well these things are covered. I see the Democrats like to take credit for all of the things we do. We do the things and they take the credit. But I figure if you do enough of these, eventually people are going to figure it out. The Democrats have done nothing. This will make all fertility care, including IVF, far more affordable and accessible. And by providing coverage at every step of the way, it will reduce the number of people who ultimately need to resort to IVF because couples will be able to identify and address problems early. Aurul 4300. The result will be healthier pregnancies, healthier babies, and many more beautiful American children. It's a big factor. It's a big deal. I'm asking all employers to make these new fertility benefit options available to their employees immediately. The initiatives I've just announced are the boldest and most significant actions ever taken by any president to bring the miracle of life into more American homes. And I will say Katie was great. As you know, she's a great senator from Alabama. She's the first one that told me about this. I had not known too much about it, and we worked very rapidly together, didn't we, though? Mr. President, you We had everything passed, and Alabama then Yes, took care of it and yes, passed it Mr. within a week. President. Everything was Yes, done. yes, we Really are was winning. something. So I want to thank Katie Britt. There's no deeper happiness and joy of raising children, and now millions of Americans struggling with infertility will have a new chance to share the greatest experience of them all. So I'd like to thank all of the people that are here, and I think we'll start with Dr. Oz and Ms. Horn. We'll go Dr. through the Oz. list and we'll listen. And yesterday I did this, and I stood for about an hour and a half as people spoke. And I said, this time I'm sitting Nu o right să there. stăm să-i And ascultăm I'm pe going ăștia, to watch tată. you. I stood for an hour and a half like this. I said, you got to be kidding. Here we go. It was one after another, and it was wonderful listening to them. But I said, if I have to do this every day, Bobby, should I stand or sit? Thank you, Bobby. Please, Dr. Oz. Okay. Mr. President, I'm going to jump in here real quick. Vrăjitorii din Oz. I want to start by thanking President Trump. Sir, from the very first phone call we ever had, your support was strong, it was steadfast, it was unwavering. And because of you, millions of Americans are Zici going că e to Gigi have care a intră la greater Fanatic. opportunity to bring the greatest gift, in my opinion, life into this world. Your support, your administration's support, it's a game changer. Uite-l All of cum us stă, here mă. today are aligned. This is a celebration of life. It's a celebration of parents. It's a celebration of families. And it's a celebration for those people who want to one day be parents themselves. I think every parent can attest, and I certainly do myself, that the greatest gift that God has ever given me is the ability to be a mom. We want more people to have that opportunity. We want to make that easier and more affordable. IVF is what makes the difference for so many families that are facing infertility.
So you've seen the numbers. It's either 1 in 8 couples, or some people say as much as 1 in 6, are actually experiencing issues with fertility. It's 9% of males and at least 11% of females that are facing these challenges as they work to build their family. The recommendations today that President Trump has set forth are going to expand IVF coverage to nearly 1 million more families, and they're going to drive down cost significantly. Mr. President, this is the most pro-IVF thing that any president in the history Sunteți cel mai bun, domnule președinte. Oh, da, oh, da. Vorbesc toți ăștia apărând? Doamne. And Mr. President, it's your leadership. You are the reason why the Republican Party is now the party of parents. We are the party of families. This is why when Senator Cruz and I worked last year, we got every single Republican senator to sign Nici on Bitcoin nu știe ce să facă aici. Bă, mai fac dam sau nu mai fac? Access to IVF. And just for the record, IVF is legal and accessible in all 50 states. And President Trump taking this action today to lower cost, to bring these issues to the forefront, and to enact solutions for people working to start their families. I want you to know it's significant and there's more to come. But this isn't the only thing that you've done to prove that we're the party of parents and we're the party of families. If you look at the working family tax cut, guys, băi, ăia de la Fanatic, vă uitați? Hardworking parents were front and center in that legislation. You know, whether it was child tax credits being expanded and made permanent, whether it was Trump accounts that are going to change the game for so many parents, or whether it was childcare. So for decades, we have heard Democrats talk about childcare. President Trump actually took action on the affordability and accessibility of childcare. We know that 1 in 4 families say that they hesitate to have more children because of the cost and because of childcare cost. For the first time, this man actually took steps to change the dynamics for hardworking parents. So of the 3 tax credits that he reformed and the working families tax cuts, 2 of them had not been touched in 2 decades, and 1 of Aia them din had spate not se been gândește, bă, îmi vine și mie rândul. Pot să fiu mai bună ca asta la pupat? President Reagan was in office the last time anybody did anything about it. But you changed the game on that, and I was proud to lead that effort in the Senate. And so on behalf of moms and dads, on behalf of grandparents and sisters and aunts and uncles and brothers and people who are looking to expand their family, we say thank you. Thank you for all you do to support families in this country and make a healthier environment and an easier one for us to grow the very most important thing. God bless. Doamne ajută! Ia, vine Jerome mai tânăr, fii atent. Bă, deci ăsta e Jerome mai tânăr, țineți-vă bine, ia. So let's set the stage. Put it in perspective, 2 weeks ago, as President Trump alluded, a leading U.S. drug manufacturer came into this room and agreed to do something none of us thought was possible. A most favored nation agreement with numbers, again, inconceivable. Last week, a company from Europe, a global leader in the pharmaceutical sector, came to this office, made the same kind of commitment pricing, again, because the president insisted on it and was persistent, and he alluded to the fact that he was calling Secretary Kennedy and me quite a bit. He definitely was, with great insights into the process, and would not hold back. But I think what you're seeing today is something even larger. It's larger because we're now showing that MFN is a tool that can get other initiatives going as well. We are revealing perhaps the most important MFN opportunity at all because it's about procreation. It's about babies. It turns out that MFN is a tool for a lot of things, and it goes without saying that you get the drug pricing down, but lots of other business necessities become possible when that occurs. So Secretary Kennedy and I, who's a wonderful leader, talk frequently about family. I think the reason he's a great leader and president as well is because they have large families and they take pride in the joy that it gives us. But many families, as Senator Britt alluded, do not have the ability to have children. But it turns out that it's about 1 in 3 families, a much higher number,
that don't have the number of babies they desire. They're under-babied. So this president committed to address that during the campaign, and he is delivering on that today in a way I don't think anyone thought was possible. We are opening the door with MFN pricing and tariffs that support it, Secretary Lutnick, with a new approach to make reproductive medicine more affordable for Americans. Now, I know what you're all thinking, and you're probably right. There are going to be a lot of Trump babies. I think that's probably a good thing. But it turns out the fundamental creative force in society is about making babies. It's about creating. And this country, the one that President Trump is leading so beautifully, has been a country of abundance, not scarcity. To have abundance, you have to address the fact that we had 3.6 million babies last year, which is beautiful, 3.6 million miracles. That's 500,000 less babies than we would ideally have had, even to replace our current population. Building on the success of the last 2 weeks, our team, led by the head of Medicare, Chris Klump, who's standing over there, and Ina Hernandez, have negotiated a spectacular MFN deal to reduce the cost of IVF drug prices by $2,200 a cycle. That's nearly half of the price that it had been. The most prescribed drug in this category in America, made by MD Serrano, is described over here. And you'll notice, President Trump, these are discounted from $242 to $10. I don't know what the math is on that. We can't even calculate it. It's a lot. It's too high to calculate without a more studied approach. But I give it up there because that number of $10 will apply for every American who earns less than $115,000 a year. That's 70% of the American people. Au venit cu graficele, mă, iar. Folks who are able to make more will have to pay a tiny bit more, but it's still most favored nation pricing, no different from what the Europeans are willing to pay. Now, to make this deal happen, Chris and Inma have to do something special. They have to actually not just get the drug price down, but get the middlemen to let it go as well. And Mr. President, they're now joining the MFN movement. I want to thank Express Scripts Freedom Pharmacy and then CVS's Specialty Pharmacy because they were willing to stand up and do the right thing for the American people by answering the president's call and slashing their prices. Now, this announcement also encompasses a remarkable move from Marty Makary. And Marty Makary is, of course, the leader of the FDA, but he has ongoing efforts to accelerate their approval of innovative medicines that will further reduce the price and make this whole process more seamless for the American people. Now, you're about to hear about a spectacular new program that's been alluded to. But one of the architects of that program, Heidi Overton, Deputy Director of the White House Domestic Policy Council, is going to take us through the exciting details of what this is going to offer for the American people, especially those who are in the workforce. But first, we think you should hear from Libby Horn. Libby is EMD Serrano's head of fertility. She brings both professional expertise and a personal connection to this work. She has 3 beautiful daughters, and she has personally benefited from reproductive medicine that has shaped her family, and her company made today's spectacular MFN pricing possible. Libby. Thank you, Dr. Oz. Thank you, Mr. President. Today, we gather on this national stage to celebrate a historic step forward in expanding access to fertility treatments for those who need it most. Mr. President, thanks to your leadership and the tireless efforts of your team, this is a momentous day for Americans who struggle but remain hopeful to build their families. Mr. President. Infertility is on the rise in our country. 1 in 8 couples face infertility. This isn't just a number. It's real lives, dreams, and aspirations of hardworking Americans. The teacher who goes to school each day, surrounded by children, but aching for children of her own. The firefighter who puts his life on the line, but can't create the life he wants at home. The consequences of these challenges can take significant tolls. Some of you watching today have given up or are frustrated because access to IVF treatments has been out of reach. That's why expanding access to IVF has been an issue of great importance to the President. He made this clear in his executive order declaring the administration's goal of supporting American families by enabling access and eliminating barriers to IVF. Today, EMD Serrano is proud to help President Trump deliver on his promise to you. Thanks to the President's leadership, EMD Serrano has worked alongside distributors and other partners to help more families
have access to services and innovations that are consistent with other countries. Through our partnership with the administration, we are proud to announce that Americans will have access to our leading IVF therapies for an 84% discount off list prices. That's amazing. Thank you, Mr. President. Thank you. Thank you for making this possible. Și-a adus bocitoarele, mă, 40 pupătorii. years, EMD Serono E mai has been rău a ca global la leader in fertility. moaște. Our science was instrumental in the birth of the first IVF baby in the U.S., and we've helped to bring more than 6 million babies into the world since then. E mai rău ca la Sfânta Our purpose Parascheva. is to help create, improve, and prolong life. That means discovering more medicines and bringing them to patients faster. FDA Commissioner McCary has made it a priority to ensure that Americans have access to the world's most innovative treatments as quickly as possible. To that end, EMD Serono is filing a new IVF therapy called Pergoveris for review under the FDA Commissioner's National Priority Voucher Program. If approved, Pergoveris would combine two key reproductive hormones in synergy designed to mimic reproductive physiology. This therapeutic option could mean fewer injections, fewer copays, and lower self-pay cost, all of Adorme which make a Trump ca real la difference Mircea la in the masaj. IVF patient experience. In closing, on behalf of EMD Serono, I want to send my heartfelt thanks to President Trump Da, ai and zis the de entire 3 ori. administration for Dar their 4 leadership oare and nu o să vision in this schimbe. critical area of healthcare. Together, we will make a difference in the lives of countless families across this nation and uphold our long-standing legacy of creating life. Thank you. L-a pupat pe Trump sau? President, thank you for your bold leadership that's allowed our teams to go far beyond what anyone thought was possible. On behalf of the Domestic Policy Council and Vince Haley here, we would like to also thank all the agency partners and the stakeholders that we worked with to get to the solution today that will make a real impact for families. Specifically, today's historic actions, 4 in total that you see, are made possible by coordination of all of the White House team and 7 agencies, many of who are represented here, and their teams that have worked tirelessly. As you described, Mr. President, the current system isn't working. 7 in 10 Americans don't have coverage to IVF. They face high costs and uncertain outcomes. Am înțeles, mă, deci faci o întreagă conferință de presă că ai făcut ceva pe zona de infertilitate. Ok, putea să fie un e-mail, tată, un e-mail. So you asked us to lower costs and to fix the broken incentives in healthcare. In addition to lowering the cost of drugs by 73% or $2,200 per cycle, which, if you missed it, most people require 2 or 3 cycles. So that's significant savings for families. I'm also going to briefly outline the new solution for coverage. This is a new fertility benefit option that employers can immediately offer to their employees starting today. This afternoon, the Departments of Labor, Health and Human Services, and Treasury will be releasing guidance that, for the first time, creates a legal pathway for employers to offer fertility benefit packages to people that need them, similar to how dental, vision, and life insurance are currently offered. This will be followed up by a regulation. These benefits can address the continuum of fertility needs, from the root causes of IVF, which Secretary Kennedy is working on very hard at HHS, to Opa, stai. It'll be a coordinated package that does not exist in traditional health insurance Scriptul today. s-a bușit. It'll make it easier for employers, including small and mid-sized employers, to compete for talented employees. Currently, many small businesses cannot afford to offer fertility benefits at all. This is making it possible for them to offer benefits the same way that large companies like Amazon and others offer benefits. This is a pro-family benefit expansion that will transform clinical outcomes by addressing fragmented coverage and care. I'm a physician by training, and it's very important that we have high-quality care. Fertility benefit companies are poised to offer packages that have reported so far roughly 25% higher live birth rates for those that seek care compared to those that don't have such benefits. They also report fewer cycles to achieve pregnancy, improved natural pregnancy rates through better care before you need IVF, and reduced chance of miscarriages, a 21% reduction in miscarriage rate.
Leading physicians in the field have also relayed that these types of benefits significantly improve the patient and doctor experience, allowing both to focus Nu on mai care suportă Bitcoin și rather than vomită, navigating văd. the bureaucracy. These impacts are very personal. Here with us today are my good friends, Congressman Richard Hudson of North Carolina and his wife, Renee Hudson. Both have worked in public service for years, including Renee for all 4 years of your past administration, Mr. President, and they struggled with infertility. Today they have a beautiful son who's their pride and joy. He's an amazing boy. But they also suffered multiple losses throughout their fertility journey, something that is very common. Unfortunately, too many people go through the hard, arduous process of IVF and still result in a miscarriage. So today, your option is not only Chat, saving nu cred că mai pot. money, it's going to improve the quality Nu of cred că care mai pot să mai ascult. Nu significantly. cred. This new benefit Maxim un option minut. simultaneously represents the greatest opportunity to expand coverage of IVF that the federal government has ever taken, while also improving the care delivered. Additionally, and very importantly, it gives employers maximum flexibility to design benefits that are consistent with their values. Put simply, this new fertility benefit option means lower costs and more healthy babies. So today, this announcement, we are realigning the industry towards the simple metric of more healthy babies at lower costs. I would now like to introduce Samantha Bush, the wife of NASCAR driver Kyle Busch, who's been a leading advocate for IVF access and affordability after your own infertility journey. O ascultăm și pe... Sau? Pare că e ultima. Hello, everyone. My husband, Kyle, and I battled infertility for over a decade before being blessed vine cu with our darea din two beautiful experiență. children, Braxton, Viața who's mea... 10, and our daughter, Lennox, who's now 3. But our journey was long and painful. We faced 6 rounds of IVF, multiple miscarriages, multiple failed cycles, and countless moments of heartbreak. We faced the roller coaster of hope and devastation that so many families know all too well. Through it all, we held on to faith, each other, and the belief that somehow, someday, God would turn our pain into purpose. Are la gât B plus We L also și saw 2 firsthand the cheițe și un staggering financial lăcățel. burden that comes with infertility treatments. Sitting in the waiting room of our fertility clinic, we overheard another couple quietly say that money was the only thing standing in their way of having their family. In that moment, Kyle and I looked at each other and we knew God was planting a seed in our hearts, a calling to take action. In Unde-i Georgescu? 2015, that calling became the Bundle of Joy Fund, a nonprofit S-a foundation zis de Dumnezeu. dedicated to providing financial assistance to couples struggling with infertility. What began as a small act of faith has now grown into something far greater than we could have ever imagined. To date, we've granted over $2 million directly to individuals, helping them pay for their IVF treatments, and we've celebrated the birth of 108 beautiful babies through our fund. Thank you. Și le-am pus numele Tram la toți. Each baby is a living, breathing testament to hope, community, and God's grace. For every tear we cried, for every shot we gave, every doctor's appointment that ended in disappointment, Kyle and I knew there had to be a greater reason. This was God's plan for us, to use our journey to advocate, empower, and be the voice to those battling in silence. Over the past 12 years, we've worked hard to raise awareness, erase stigma, and bring hope to the 1 in 6 couples that will face infertility. Infertility can be incredibly isolating. It can leave you questioning your faith, your body, and your future. But it can also reveal a strength that you never knew you had inside of you. It can deepen love. Asta e it can ultima, bring nu mai couples ascultăm. closer Dacă nu together, se întoarce and it Trump sau unites people Lutnic through a sau nu shared mai. struggle. Our goal has always been to show others that they are not alone, that there is a powerful community of infertility warriors behind them. Today, seeing President Trump acknowledge infertility on a national stage is profoundly E mai rău ca dumpul de pe cripto asta. Sincer, e mai rău ca dumpul de pe cripto. Nu subiectul. Subiectul e ok, dar felul cum îl prezintă. His leadership reminds us that those in positions of power can make real and lasting changes for generations to come. Their willingness to bring this issue forward shows that they not only hear our community, but they truly care about us. Thank you, Mr. President, and to your family for shining a light on infertility and for standing by couples like Kyle and I,
for standing by couples who only want to hear the words mommy and daddy, who want to watch our children open their Christmas presents on Christmas morning, who want to see the world anew through the joy in their kids' eyes. Your acknowledgement honors the power of family, faith, and love, the very values that make America the greatest country in the world. It's proof that when promises are made and promises are kept, lives are changed forever. Thank you, Mr. President. Anybody else? Howard, you would like to say a couple? Așa, tată, bine te-ai întors, ia, de la pupat, îți stă bine, îi place, zâmbește. What a job you're doing. Yeah, say a few words about it. Vision, your commitment to our country. When my uncle was president, Hai să păpești ăsta un the pic. fertility rate in this country was 3.5%. Today, it is 1.6%. Păi, asta e o simulare, deci nu există. Nu există așa ceva. In order to keep your population even is 2.1%. We are below replacement right now. That is a national security threat to our country. And we know why this is happening. And President Trump is addressing the root causes through his MAHA agenda of reducing endocrine disruptors, the exposure to chemicals that decrease fertility. Today, the average teenager in this country has 50% of the sperm count, 50% of the testosterone as a 65-year-old man. Our girls are hitting puberty 6 years earlier. And that's bad, but also our parents aren't having children. Parents who want to have children do not have access. I have 7 children. I feel that God has blessed me with that, and I can't imagine how different my life would be if I did not have that blessing. I want to point out also that this morning Harvard University released a study that showed that the obesity rates have now climbed over 70%. And this, again, is for the same reason we're flooding our kids. We're poisoning mass poisoning a generation of kids with chemicals. President Trump has instructed us to stop these problems at the root cause. He's also recognized that there are people who are injured, people who are not living their life to the fullest, and he's addressing that. Last week, we made GLP drugs available at Most Favored Nation. And this week, it's IVF. I want to thank you so much for that, Mr. President. I saw on an airplane the other day, you said that you didn't believe that you were going to get to heaven. You're doing God's work here. You've made peace in the Middle East, Munca lui Dumnezeu, is beyond Trump. anybody's imagination. And now you're giving millions of Americans a chance to have babies. And you're doing this while the government is locked down by the Democrats. But this administration is not stopped working for the American. And that's because of your energy, your commitment, your vision, and I want to thank you for allowing me to be part of it. And he's doing a great job. And by the way, Kyle is fantastic. So he's got a lot of courage. I wouldn't do that. I wouldn't care. Howard, you and I would not be good at that. We'd go about 30 miles an hour, but we'd be safe. Anyway, so thank you very much. Any questions, please? Mr. President, you posted earlier today. Yeah, please. Mr. President, this is a major campaign promise that you made. It was a big hot topic towards the end of the election. You're delivering on that again. I actually had a question for Secretary Kennedy or Dr. Heidi. Dr. Heidi, you said something that I thought was really important. You talked about how this coverage option, this benefit option, gives companies the maximum flexibility to design benefits consistent to their values. I was wondering if either you or the President could expand on that and talk about why that's an important thing to understand about this program. No. That's a great question. No. We think that employers are best situated to know what them and their employees want to contribute to in relation to their benefits. So employers are going to be able to decide how to cover root causes of infertility. Nu ne mai uităm, numai dacă vorbești despre altceva. Impacting infertility.
Dacă vorbește despre altceva, ne uităm. Dar îmi pare rău, nu mai pot. Nu mai pot. Nu mai pot, adică nu mai pot. Ne uităm, reacția pe 0. Păi n-a zis nimic, ce reacție să fie. N-a zis nimic, a închis bursa aia să ne uităm. Dacă zici, deci nu mai pot. Nu mai pot, pur și simplu n-am cum să mai mă uit la așa ceva. E incredibil. E incredibil. Ori poate să-l întreb pe ăștia, bă, ce facem cu războiul? Ia. Previously, you did not seem to be bothered regarding Hamas cracking down on what you called gangs. Actually, a couple of gangs. And today, you issued a threat against Hamas on Truth Social. What has changed? And what was said? Go ahead. You said that they keep killing innocents. Bă, dar asta știe să vorbească sau? If that continues, the United States will go I after issued a them. strong statement. Nu știe sau? They used to be gangs, and now you're saying innocents. What made you think they're innocents now? Well, I'm looking at what's happening, and that wasn't the deal that was made, and we'll see what happens. It's calmed down. It's a tough neighborhood. We know that. We have a commitment from them, and I assume they're going to honor that commitment. I hope they do. And I understand they brought back some additional bodies today. It's a rough deal when you think of it, right? Very rough. We have our hostages back completely. We were very lucky with that. But it's a tough situation. They brought back bodies today, as you probably know. But they also said they're going to behave. We're going to find out if they behave. If they behave good, if they don't behave, we'll take care of it. Yeah, please. Following up on that, when you I didn't said say you CNN fake news. Go ahead. CNN fake news. If they kept killing people in Gaza, we would have no choice but to go in and kill them. So, do you mean U.S. forces would go in and take out Hamas? Despre Hamas și Gaza. Somebody will go in. It's not going to be us. We won't have to. There are people very close, very nearby that will go in. They'll do the trick very easily, but under our auspices. Could I follow up? You also posted about your call with President Putin today, and you spoke about meeting in Hungary with him. Do you have a timeline or a date set for when? I would say within 2 weeks or so. Pretty quick. Putin. Marco Rubio is going to be meeting with his counterpart, as you know, Lavrov, and they'll be meeting pretty soon. They're going to set up a time and a place very shortly. Maybe it's already set up. They've already spoken. And I thought it was a very good phone call. I thought very productive. But I'll be meeting with President Putin, and we'll make a determination. Se va întâlni cu Tomorrow Putin. I'm meeting with President Zelensky, and I'll be telling him about the call. Și cu We Zelensky. have a problem. They don't get along too well, those two, and it's sometimes tough to have meetings. So we may do something where we're separate but equal. We'll meet and talk to parties, but this is a terrible relationship the two of them have, and it's one of those things. I've seen things that nobody would believe, but this is one of them. So we're going to be meeting in Hungary. Viktor Orban is In Hungary. E foame lui Trump. and it's really something that's time. Last week, over 7,000 people were killed. That's ridiculous. And you know, it doesn't affect our country. We're not losing people. We're not losing Bobby. We're not losing Americans. But they're losing Russians, Ukrainians, mostly soldiers, for the most part, soldiers. And we hope we're going to get it stopped. I thought this would be, because of my relationship with President Putin, I thought this would be very quick. And it's turned out to be, who would think I did Middle East before I did this? We did a total of 8 now, 7 and now 8. And we're going to make this number 9. No, războaie, mă. You said you posted that there was great progress. Can you tell us a little bit about that? Was it a shift in Putin's tone? Was it something new he told you? Did he give you any message to give? You're talking about the whole President Zelensky tomorrow. It just seems to me that, look, it's only a field. That's all I've done in my whole life. I've made deals. I know about deals. I do it well. I don't think any president's ever ended a war, frankly. One war, I did 8 of them, Maria, right? And but I don't know, did Bush ever end? Do you think Biden ended a war? Biden started wars because he was stupid.
But do you think Biden ended any wars? No, I don't know of anybody that ended wars. I ended 8 of them, and it's going to be 9. I think we're going to have this one done, hopefully soon. But I'll be meeting him probably over the next 2 weeks. First, Marco is going to be meeting, and the vice president, as you know, is very much involved. The whole team is involved. Steve Witkoff will be involved. Yeah, please. What did you tell them about the Tomahawks? Did you discuss the Tomahawk missiles? Did you discuss? Well, we talked about it a little bit. Didn't say much, but I do say to you, we need Tomahawks for the United States of America too. We have a lot of them, but we need them. I mean, we can't deplete for our country. So they're very vital. They're very powerful. They're very accurate. They're very good, but we need them too. So I don't know what we can do about that. Why do you think a second meeting with Putin? Why do you think a second meeting with Putin now will yield different results? Well, I think Alaska actually set a stage, and that wasn't very long ago, but it set a stage. You have to understand, I came into this situation. I didn't start this war. This is a Biden deal, and I came into it, and it was a mess. It could have led to World War III. In my opinion, this could have led to World War III. That won't happen, but it could have. So I came in, this war was raging. When I left, this wasn't even a thought. For 4 years, nobody talked about it. I spoke to President Putin about Ukraine. It was the apple of his eye, but there was never going to be doing anything like this. And this all went because of some really bad decisions that were made. And look what you have. You have millions of people dead. You have just a horrible, horrible situation. I'm doing it to save souls. That's all I'm doing it for. I'm not doing it for us. We have an ocean between us. I'm doing it also to help Europe. They want to have it ended, but they're unable to do it. I'm able to do it. So I think we'll be successful. We'll save a lot of lives. It should have been done. Should have never started. This would have never happened if the election weren't rigged. This would have never happened. But it did happen. And I'll get it stopped. Okay. What's your message to pro-life conservatives? Yeah, you mentioned a $1,300 drug at the top of this. Were you referring to the weight loss drugs? Yeah, I was referring to Ozempic or I was the fat loss drug. So those are going to be $150 out of pocket for Americans. They'll be much lower. They'll be much lower. Yeah, go ahead. We have not negotiated those yet. Așa, fake Jerome Paul, zi, tată. The GLP category of drugs, which includes Ozempic, have not been negotiated yet. But it will. It'll come down, like everyone else. Okay. Any timeline on those negotiations? No, but I think those are going to come down pretty fast, and we do have, I guess, some alternative. The president will be happy with the result, and until he is, we're not Stai going că to dă o close those palmă, Trump, uite cum se uită la el. Bă, tu mi-ai microfonul. What's your message to pro-life conservatives? Some pro-life conservatives have religious objections to IVF and are already critical of this policy. What's your message to them? I don't know about the Treabă-l, bă, de China, lasă-mă cu IVF. Do something because pro-life. I think this is very pro-life. You can't get more pro-life than this. Please. Mr. President, you've been talking about how this new benefit plan will also include root cause treatments for infertility. How will you make sure that those root cause treatments are equally accessible to IVF? Well, I think we're going to be doing that. Would anybody like to talk about that subject? Please. Process. I think it's the determination, again, Secretary of Labor, the determination, the Department of Labor is issuing their intent today to open up the rulemaking process, again, for more flexibility. Anytime that you have a president who's leading when you can offer more access to health care at a lower rate is a benefit to the American people and to the end user, and that's exactly what he's doing. And so you heard before that through the Q&A guidance that was issued today with the other agencies, that will give guidance to our employers and the employees about what the flexibility of that is, and then again opening that rulemaking process for further determination of the access that can be had offered in those benefits for all different types of health care access is the goal of the Department of Labor. Good answer. Thank you. I like this better. I just said they can do better than me. Yeah, please. Good job, Laura. You're doing a fantastic job. I shouldn't tell, I won't say it, that I will not say that she was recommended by the Teamsters. Can you believe it? And she's turned out to be a gem, an absolute gem. You're doing a great job. Thank you very much. Mr. President, John Bolton was just indicted. Do you think we can see your deal-making skills applied to the government shutdown anytime soon? Well, look, all we want to do is just extend. We don't want anything. We just want to extend, live with the deal that they had.
They want to spend $1.5 trillion on illegal immigrants, and they want to destroy health care for everyone else. And it's crazy. It's crazy. People that are here illegally, they want to spend $1.5 trillion. So we're just not going to do it. No, we have to take care of our health care. Now, we're doing that today, and we're doing it with, favored nations, the most favored nations. Your costs are going to be dropping greatly. And I'm really I'm really happy that it's at the beginning of my administration, because I did insulin and got it down to like $25, but it doesn't kick in. It didn't kick in for 2 years by statute, so it couldn't kick in. And I said, boy, I hope I win this election, because if I don't, somebody else is going to take credit for it, Bobby. And sure as can be, Biden said, he didn't even know what the hell was happening, and it was a hard thing for me to do. I got insulin way down. What was it before that? It was just massive. It was impossible to afford. And sure as can be, because it was statute, it couldn't have been earlier. I said, boy, this falls into the next administration. I better win. And all of a sudden, I watched this Biden taking credit for something that I did, and on other things too. We had a lot of things kick in. So the nice part about this is at the beginning of our administration. So I think we're going to see the fruits of our labor. And I hope on our other situation that we've talked so much about, autism, I hope we're going to see some very good results based on the recommendations that we made. And, we have time to watch those results now. Trump was just indicted by a grand jury in Maryland. Do you have a reaction to that? I didn't know that. You tell me for the first time, but I think he's, a bad person. I think he's a bad guy. Yeah, he's a bad guy. It's too bad, but it's the way it goes. The case against him? That's the way it goes, right? That's the way it goes. Will I what? Have you reviewed the case against him? No, I haven't. But I just think he's a bad person. Okay, anybody else? What's the timeline for the IVF drug through the National Commissioner Priority Review Voucher, Dr. McCary? What do you think, Doctor? So, first of all, the National Priority Voucher Program says we're going to proactively at the FDA look for amazing treatments like this IVF treatment. We're going to reach out to the companies, and if it's in line with the president's national priorities, we're going to put those drugs at the front of the line and get a decision out in weeks instead of a year. And so today we announced 9 drugs that are going to be recipients. These are products where the manufacturing is going to be in the United States, or it's meeting a large unmet public health need, like a diabetes drug we announced today. Or it is a product where you're going to see an affordability phenomena because the prices are getting equalized in line with the president's most favored nation status goal. Wow, that's great. Why didn't I have him speak? He was so could have saved a lot of time. Thanks, Manny. I'm not surprised. Yeah, please. Yes, thank you, President. So Senate Majority Leader John Thune today said he'd like to proceed with the bill which would put sanctions on Russia. What's your thought on that? Well, we're going to see. He doesn't know about the call yet. I'm going to speak to him later. And it was subject to what I wanted to do. And so we'll see what happens. We may have, this may be such a productive call that we're going to end up, we want to get peace. We want to stop the killing. 7,000 people a week. Can you believe it? We want to stop the killing. So I'm going to speak to him and the speaker, Mike Johnson. I'll speak to them a little bit later, and I'll tell them about this, and we'll make the right determination. I'm not against anything. I'm just saying it may not be perfect timing. It could happen in a week or two, but it's at my option, as you know. Right, but did President Putin try to dissuade you from selling Tomahawk missiles? Well, of course. What do you think he's going to say? Please sell Tomahawks? Is he going to say, please sell those Tomahawks? I really appreciate it. I did actually say, would you mind if I gave a couple of thousand Tomahawks to your opposition? I did say that to him. I said it just that way. He didn't like the idea. He really didn't like the idea. No, I said it that way. You have to be a little bit lighthearted sometimes, but no, he doesn't want Tomahawk. Tomahawk is a vicious weapon. It's a vicious, offensive, incredibly destructive weapon. Nobody wants Tomahawks shot at them. Ask you not to provide Tomahawks? So, wouldn't anybody? I mean, it's been in the news. Who wouldn't do that? CNN. Who wouldn't do that? You know? Do you think he's going to say, "I'd love to have Tomahawk sent my way"? I don't think so. Maria, we have one of the great stars of television here, and she's an incredible person. And
she's just an amazing woman who she got it all right. She got the Russia hoax right. She got everything. Would you have a question? Yes, Mr. President. I would ask you why this was so important to you, IVF, and why was autism so important to you? What are you trying to achieve? Well, autism is like a whole different thing. When you look at, it was 1 in 20,000. Now it's 1 in 12. If you look, Bobby, we have different numbers, but 1 in 12, 1 in 28, 1 in 32. There's a couple of different numbers out there, but it's 1 in a very, very different number than it used to be. It used to be 1 in 20,000. And that was not that long ago, 20 years ago or so. And now they had something for boys, for babies, baby boys. It's 1 in 12. I heard 1 in 10, Bobby. I heard another one, different lists. But when you think of that, it's not even sustainable, but there's something artificial. When that happens, that's not like a natural. And then you have certain groups of people that literally don't have autism, and they're not taking some of the things that we're taking. So we're working very hard. And on IVF, it's just that I have friends, including Katie, that called me and they told me the importance of it. I wasn't that familiar with it. Now I think I've sort of become the father ever since I heard. There was a bad decision in Alabama where a judge wanted all clinics to be immediately closed, right? And Katie called up and you said you were pretty strongly attacked by your friends that you didn't even know were involved with IVF, right? You had people that had grandkids, people who'd gone through IVF. Dacă mai zice ceva în următoarele 5 minute, bine, dacă nu, pa la revedere. Tell what you did when you heard from your friends. You said this was, they almost became violent. Right? I told him, I said, Mr. President, we need you. We need your voice in this conversation. We need the directive. We need the strong support because there are millions of people out there, moms and dads, wanting to bring life into the world. And you had people, the chilling effect that occurred across Alabama, there were people that were in the middle of that process that had been praying to have a child, and that was halted. And so the reality of that was very stark in our state. And so I was able to tell the president some of the stories of people, friends and grandparents and relatives that told me what they had experienced and also, what they were fearful of in the future. And the president very quickly acted, spoke with a strong voice, and really led the way. Obviously, we saw Democrats continue to fearmonger for the remainder of the year, trying to use it as an election issue when actually IVF is legal and accessible in all 50 states. And President Trump very clearly said where he was on this, and he said, I'm going to make sure that this is more accessible and that it is more affordable for families coast to coast. That's exactly what he did, but it's that real life, those real life stories, sir, that he responded to. And that's what people don't know about him. He cares. And when you tell him what American people are dealing with, he wants to do something about it. You have leaders and politicians that come before him that want to talk about things. President Trump wants to actually make things happen. It's exactly what he did here, and I'm so grateful, Mr. President. Thank you, Katie, very much. Appreciate it. So we will go back to what we're doing, working again with Marco and with JD and a few other people on the war, and we're doing a lot of other things also. The economy is unbelievable. It really is. It's been incredible. And we are winning so much. One of the great numbers that I've ever heard, think of it, over $17 trillion being invested in our country. And when you think of, compare that to the last administration, but really compare it to any administration, compare it to any country. There's never been a country with anything like that. That's in a period of 8 months. And we've already broken every record possible. There's never anything even close. So we'll go back to all of that. Prices are down. Oil is down. We're down $58 a barrel. We're going to be hitting $2 for gasoline. I think we're going to be at $2. And the previous administration, they were at $4 and $5. They were going up much higher. And then they swung back into my things, but they didn't swing back properly. They were very, very late. They really blew it. We had it really going in the right direction. They came and took everything out. And it's incredible. I'll never forget. They lost control of the price of gasoline, of oil. They totally lost control, Howard. And then they went back immediately. Well, let's go back to Trump. But by that time,
It was too late, and they didn't go back because the leases and everything else. They didn't do what they had to do. They wouldn't know. They really didn't know how to. But we could be hitting close to $2 a gallon. I'd love to break it if we could, but we could be. And you know, when that comes down, everything else has been coming down. Groceries are down. The price of things are down, and honestly, the simplicity is if you can get oil down. It's such a big category, everything follows. So just about everything. V-am zis că vrea să dea petrolul în jos. On beef, and I think we have a deal on beef that's going to bring the price of beef. That would be the one product that we would say is a little bit higher than we want it. Ai dus prețul în jos și la criptomonede. That's going to be coming down pretty soon too. We did something. We worked our magic. But groceries are down, and energy is down. Electricity is way down. We have the prices coming down for people. They were abused for 4 years by the Biden administration. Thank you very much, everybody. We'll see you soon. Thank you. Changes to the IRS. You posted earlier today. Yeah, please. Mr. President, this is a major campaign promise that you made. It was a big hot topic towards the end of the election. Ok, atât, nimic altceva. Ne-am uitat aproape degeaba. N-a zis nimic de China, n-a zis absolut nimic momentan. Nimic. That's an important thing to understand about this program. Da, nu mai e. A luat-o de la început. Deci atât a fost la Trump. Între timp piața, deci n-a zis absolut nimic. Ne-am uitat la un film de 2 lei. Bitcoin 108.000, picase la 107 și un pic pe Coinbase, pare că acum aș mai revine. Dominanța un pic în sus aici, sus-jos, e posibil să vedem din nou în 60, iar ETH zici că moare, dar așa mai revenit un pic după ce a încheiat Trump discuția nespunând nimic. A zis de Putin că se întâlnește în Hungary, adică în Ungaria, în Budapesta, în vreo 2 săptămâni, că îi amână tarifele alea sau ce vrea să-i mai pună ceva acolo, să vedem dacă încheie războiul până la urmă sau nu. L-a mai păcălit toată în Alaska, vedem acum dacă rezultă ceva din treaba asta. Clar, probabil i-a zis Vladimir, end the war, if no end the war, the price of oil will go to zero. Și atunci, papa, la revedere, oricum, uite, India nu mai cumpără, ea nu mai cumpără, o să rămâi falit și cu chiloții în vine dacă nu faci deal-ul pe care îl vreau eu să-l faci. Vedem ce iese, sunt șanse decente să vedem ceva la această întrunire dacă se întâmplă în 2 săptămâni. La nivel de piețe există volatilitate, acum și altcoin-urile sunt strivite fix înainte de încetarea QT-ului, nu mi se pare nimic la întâmplare. Cred că până la urmă vom avea, dacă nu un altcoin season full, cel mai probabil un mini altcoin season, dar e posibil și mai mult. Acum nu toate vor crește, dar cred că faptul că ele sunt zdrivite acum fix înainte de QT nu mi se pare random absolut deloc și aș fi șocat dacă astea nu vor avea un pump mai devreme sau mai târziu, gen până în mai. E posibil chiar și anul ăsta. Adică aș fi șocat, având în vedere faptul că au venit aceste lichidări, că s-a șters leverage-ul tot și s-a resetat toată treaba pe zona de altcoin-uri. Nu? Ar fi și păcat să nu le pompezi înapoi foarte puternic, pe bunele dintre ele. Vom vedea perioada viitoare, piețele merg o zi în sus, o zi în jos, stau mai mult în jos momentan, e foarte posibil mâine din nou să avem ceva urcări după cum arată. Acum vom vedea cum arată bottom-ul ăsta și cât de mult poate să meargă prețurile în jos. Vom vedea dacă ETH formează un bottom aici sau merge un pic mai jos spre nivelul ăsta. Vom vedea în episoadele viitoare, dacă se mai întâmplă ceva relevant vom face live și duminică, dacă nu, probabil ne vedem săptămâna viitoare sau mai revin cu un video între timp. Mai erau ceva lucruri de analizat aici, imediat mă uit. Bun. Crezi că mai sunt șanse pentru Tia? Tia am analizat-o mai devreme. Bun, Ciprian, welcome to the moon. Ce spui de ADA, Daniel? Mai are șanse de all-time high? Eu mă uit sincer la faptul că pe majoritatea exchange-urilor ADA nu a coborât sub nivelul din noiembrie 2024. ADA cel mai probabil din punctul meu de vedere vom vedea măcar peste $1 aici, chiar dacă astăzi corectează foarte agresiv. Ne-am uitat mai devreme la ea, am zis că e posibil să întoarcă în zona asta de 50 de cenți.
Ulterior, foarte probabil să o vezi aici, în range-urile astea, undeva 1.6, poate 1.8, rămâne de văzut după bottom-ul ăsta structural pe care îl încearcă aici Ada Cardano din range-urile astea. Poate mai face ceva de genul ăsta, ulterior probabil vom vedea mutarea. Nu știu dacă o să mai facă all-time high, rămâne de văzut. Acum mai e și scenariul că se întoarce de fapt aici și mai stă sub regiunea de 50 de cenți și mai reacumulează nivelul ăsta până în 2026 pentru mutare în range-ul superior, dar astea clar sunt zone take profit, cum era și asta de la 1.21, dacă mai ții minte din bottom-ul ăsta de aici. Ai 1.2, ai 1.6, ai 1.8 la nivel de take profit. Nu mai lăsa super chat-uri că nu le mai facem, e târziu, suntem live de 4 ore și 4 minute. L-am stat și l-am ascultat pe Trump, mai bine făceam analize decât să-l ascultăm pe Trump. Bun. Îl vezi pe link în viitor apropiat de 100? Eu da. Asta nu înseamnă neapărat că se va întâmpla așa. Eu îmi pun banii unde mi-e gura și acumulez link, după cum ați văzut și pe ultimul dip. Pentru nivelurile superioare, la un target relevant ar fi 84, 84, 80, 84 pentru link aici, când își face damblaua în zonele astea de jos de reacumulare. Pe termen scurt rămâne văzut dacă se întoarce să retesteze din week-ul ăsta, gen 13-4 ar putea fi relevant pentru link și apoi am mai putea avea nivelul de 10-8, 10-1 pentru Chainlink. Asta ar fi zonele relevante. Nici ăsta n-arată rău după atâta reacumulare. Vedem dacă mai face una aici înainte de încetarea QT și cine știe poate QE la un moment dat anul viitor. Vom vedea aici pentru Chainlink. Dar momentan e pe corecție, după cum se poate observa, ești corectiv, ai 100-200 moving average, ar fi bine să țină, dar vom vedea. Dacă nu, tot zonele astea două sunt relevante, 13, 10, 10, 8 pentru Chainlink și cam atât momentan. Dacă ne uităm un pic la nivel de RSI, nici nu zice că ești încă în bottom, dar ești cât de cât acolo, la fel stocasticul. De asta zic, poate o mutare, poate o ultimă mutare aici în zona asta ar putea fi. Ar putea fi benefic. Bun, mai departe. Bun, poți să te rog să faci o analiză pe AVNT Avantis. Am intrat la 1, în acea perioadă avea un volum de 1 miliard, este ok dacă acumulez acum sau mai aștept. AVNT, hai să ne uităm la AVNT, USD, ne uităm imediat. Bun. Din punctul meu de vedere, ăsta va mai corecta. După cum arată, ăsta a fost doar un bounce de control și cel mai probabil se va întoarce aici. Și aici ar putea face următorul bounce. Acum nu știu dacă se oprește aici în 0.36-0.28 AVNT-ul. Dar aici cel mai probabil vei avea un bounce de genul ăsta pentru el. Deci dacă ar mai fi, dacă ai luat zonele astea de 1, m-aș orienta mai mult la 0.28-0.3 pentru el. Aici pentru a mai băga, dar ține cont că momentan n-ai avut o zonă de capitulare pentru asta, adică încă poate să-ți vină niște volume destul de grele. Deci ai grijă cum manageruiești această poziție și să nu bași prea mult cât nu-ți permiți în el. Dacă nu-ți permiți să mai acumulezi, mai bine nu și poate tai poziția pe roșu. Dacă îți permiți să mai acumulezi, poți regiunea asta de aici, dar ține cont cât de mult acumulezi, că pe urmă poate să fie prea mult pentru ceva care de-abia a luat ființă aici. Adică e foarte tânăr. Foarte, foarte tânăr. Bun, deci mai jos cel mai probabil. Bun, crezi că ENA poate merge până la $3-5? Hai să ne uităm la ETENA aici. Imediat. ETENA. Bun, ETENA asta era o zonă, prima era 45-41, după, v-am zis de când era în regiunea asta că probabil va atinge nivelul ăsta, a mers chiar un pic mai jos cu week-ul ăsta, dar nu multă lume probabil a reușit să cumpere ETENA în zonele astea, dar probabil vor avea oportunitatea în perioada viitoare să prindă măcar 0.31-0.24. Aici același nivel, aceeași oscilație, de data asta din nou mai mică aici, ar fi foarte benefic să țină 0.31, să nu vedem din nou aici. Din nou, același nivel, probabil testat măcar 0.31 în perioada viitoare pentru ETENA pentru un potențial bottom. Poate să fie și aici, vom vedea săptămâna viitoare. Dacă retestează nivelul ăsta și apoi urcă peste zona de 0.48, pot să zic da că e bottom, dar momentan probabilitatea e să facă asta mai repede decât să îți pună un minim în urcare de aici, din regiunea asta. Știu că se vede un pic dificil, o să ștergem, adică e mai mare probabilitatea să vină să facă asta decât să vină să spună minimul în urcare să plece de aici.
Dar dacă ăsta e bottom-ul, se vede destul de clar peste 0.47. Asta e zona. 0.47, 0.46, un nivel foarte important de rezistență din trecut și acum e sub el. De obicei ai corecții măcar până în zonele astea de aici, okay? Pe care le-am reliefat mai devreme. Se poate observa când ai găsit rezistența aici, te-ai întors în zona asta, ulterior chiar sub, dar ori mai ai retestat high-urile. Deci da, cred că mai are un pic, dar până la urmă cred că va răzbi în zonele superioare, iar RSI-ul pe weekly în continuare slab, nu ți-a resetat tot, stocasticul la fel nu ți-a resetat tot, e foarte posibil să reseteze în următoarele 2 săptămâni să găsești bottom. După cum arată lucrurile, cam 2 săptămâni au aici pentru formațiune de subsol. Bun, mai departe, Ape USD. Ape. Bun, ai zis aici la Ape, bun, pe Ape, mai vezi dacă, bun, te rog pe Ape să vezi dacă am șansă la 1.72, hai să ne uităm cum arată momentan Ape. Îți ziceam aici că cel mai probabil atinge nivelul ăsta, dacă ții minte pe Ape, și a atins nivelul de 2 din range-ul ăsta de când a atins sub 1, de când era aici. Aici din nou arată foarte urât, în continuare are trendul ăsta descendent sau canal descendent, cum vrei să-i zici, care arată cam așa ceva. După cum arată momentan, e destul de clar că se va întoarce să retesteze regiunea asta, 20 de cenți, și de aici din nou bounce probabil în zona superioară. Nu știu dacă mai prinde 2, e posibil să vezi un 1.3, un 1.4, regiunea asta de aici. Adică pentru asta fă scenariu. Pentru asta văd la ceea ce privește Ape, adică nivelul ăsta de aici, apoi văd această zonă relevantă pentru bounce pentru el, deoarece a căzut destul de mult. A căzut 99%. Deci de aici e foarte posibil să vezi o mutare de genul ăsta pentru Ape. Da, în prima fază mai jos. În prima fază mai jos. Sau Daniel, Mara și Coin. Bun, hai să vedem Mara. Marathon Holdings. Marathon Holdings n-a găsit corecția asta, e târziu să o găsească? Hai să ne uităm. Nu mi se pare încă târziu. Pare că nu poate să spargă nivelul ăsta ca lumea, să țină suport la 20. Ai numai maxime în scădere aici. E poate bună să vezi corecția până la urmă. 13, poate 9. Hai să vedem. Cum arată RSI-ul la fel, confirmă zona bearish. Weekly-ul arată în continuare bine. Cum interpretăm asta? Probabil, dacă rejectează de aici și vedem ceva de genul ăsta, ulterior o să împingă. Tot cred că până la urmă va împinge 29-49, care ăsta e nivel de sell, după cum arată weekly-ul. Daily-ul e un pic problematic și e posibil să găsești o corecție de genul ăsta înainte de urcare pentru Mara, iar Coin, care am și eu destul și n-am vândut imediat pe Coin. La fel ca cripto, nu arată bine aici, în continuare pare că va avea un raliu în jos. Oricum asta era, dacă țineți minte, asta era analiza. Prima dată Avenți a făcut un maxim în scădere aici. E foarte probabil să revină, să facă ceea ce înseamnă dublu subsol, minim în urcare, înainte să împingă. Tot bullish îl văd, dar în prima fază probabil se va întoarce în zona asta de sub 300. 266 ar putea fi un prim target. Și apoi 235. Deci ar putea vedea corecție aici înainte de continuare. În continuare bullish pe ăsta și cred că va face măcar $650 pe acest bull, unde voi și vinde ceva. Momentan n-am vândut aici din coin. Bun, mai departe. Mai avem ceva. Bun, analiză pe meme și pe un meme și anume Kaspi. Hai să ne uităm la Kaspi. Kaspi poate e ceva interesant de el. Pe MXC. Ăsta e Kaspa. Asta e Kaspa, eu vreau altceva. Kaspa care, apropo, arată bearish. Asta distribuție majoră pe Kaspa. Kaspa probabil se va întoarce aici. Okay. În Kaspi, nu știu unde îl găsim pe ăsta. Uite, Kaspi. Pe MXC, bearish, Kaspi. Dacă Kaspa arată așa, ăsta probabil se va duce mult mai jos. Mare atenție la nivelul ăsta. De 0,00529. Dacă pierde nivelul ăsta, următorul target probabil e undeva pe aici, la 0,0128 pentru el.
Bearish, nu-mi place. Plus, mult seller aici. Nu știu ce face, ce nu face, dar mult seller. Probabil te vei întâlni cu el aici. Foarte bearish, a zice. Foarte bearish. Foarte bearish, mai ales dacă pierde zonele astea de weak. 0,00532. Nu-mi place, naș. Nu. FET nu sună ca solană. Hai să ne uităm la fetch. Ne uităm la fetch imediat. 0,27 pentru fetch, zici că se duce la 0. Aici vine într-o zonă de suport fetch, dar nu ăsta e graficul FET-USD imediat. Ne uităm pe Binance. Bun, în Binance deja a avut acest week pe care probabil va încerca să-l retesteze. Suport te poți aștepta la 18 cenți pentru el. De sub 20 de cenți până în regiunea de 11, cel mai probabil va pune un bottom după cum arată. Iar din top până în bottom, aici a făcut 96%, aici ar avea 94%. A mai făcut asta? Da. 98% aici a luat minus 79%, top to bottom a luat 95% aici și aici din nou a dat tot înapoi. Ar putea să pregătească din nou de un ciclu din range-urile astea de aici, din nou de un bottom în regiunea asta cu un retest și ulterior asta. Cred că ulterior va închide povestea asta de aici. Okay? Cred că va închide povestea asta. Măcar cred că va închide povestea asta. Deci ăsta e suportul pentru el. Probabil o să mai bag ceva în buzunar acolo. Bun, altceva. Ce mai e aici? Arată un pic ca Solana, da. E-Gold. Ia să ne uităm la E-Gold. E-Gold 9,62. Candela Sima atinsă. Yes, bifat aici pentru domnul Sima. Îi urăm multă sănătate. Știu că este plecat prin Canada cu ceva lucruri de sănătate. Ceva de genul ăsta vom vedea dacă asta e mutarea de fapt. Vom vedea. Eu zic că e important până la final de săptămână pentru altcoinuri. Dacă fac minim nivelul ăsta e foarte important. 8,88. Apropo, nimeni n-a cumpărat aici aproape Gold, doar câțiva, mai ales nivelul ăsta de 3 nu. Am auzit 4, am auzit 6, am auzit 7, la nivelul ăsta de 3 n-am auzit pentru Gold, pentru nimeni care a luat. Adică poate or fi, dar n-am auzit. Dacă ne uităm la 4 ore, probabil va retesta măcar 8,83. Ne uităm și la Arbitrum imediat. Imediat aici. Volum de capitulare bun pentru E-Gold. Cât de cât bun. Am mai văzut unul aici, unul aici. Cât de cât bun. Vedem acum dacă confirmăm aici un bottom pentru E-Gold. Știu că poate pare greu de crezut. Nu știu dacă voi mai adăuga la poziția de E-Gold. La fetch probabil da, la E-Gold nu știu. Dacă. Vom vedea. Oricum e o poziție mică. Bun, mai departe. Tau. Hai să facem și Tau și apoi facem Arbitrum. Tau USD și apoi Arbitrum și am ieșit ora 12. Bun, Tau și-a găsit rejectarea din 471. N-a făcut rejectarea până în 230, chiar că am văzut X-ul ăsta. Bearish aici Tau. Nu-mi place rejectarea asta din nou. Probabil se va întoarce măcar sub 284 după cum arată. La nivel de acumulare ăsta, dacă îți place și ai răbdare, tot nivelul ăsta de 233, 287 și 255, mai ales sub 200, la niveluri bune de acumulare aici istorice, se poate observa. Nivelul ăsta foarte bun, nivelul ăsta cât de cât decent și ăsta nu mai zic de aici. Deci astea, zonele astea, bearish pentru că ți-a rejectat din nou 421, mai jos. RB-ul am mai luat, după cum v-am zis pe ultimul live. O să fac și portofoliu să văd ce preț mediu am. În continuare n-arată atât de rău, altele arată mult mai rău decât Arbitrum, deoarece ăsta ține momentan 30 de cenți. E foarte probabil să vină din nou sub 30 de cenți, adică spre 25 sau 20. Din nou aici, din punctul meu de vedere, ar fi o oportunitate pentru Arbitrum. Atâta timp cât ține nivelul ăsta. Dacă se duce mai jos, gen și retestează un 20-18, posibil să vezi ceva de genul ăsta la el. La Arbitrum, vedem cât a picat din top. Dacă ne uităm în topul ăsta pe Arbitrum, a picat 89%, aici avea un minus 90%. Pe ceva ca Arbitrum eu zic că e absolut suficient dacă vrei să te gândești la adăugări de poziții aici, în range-urile astea low. Sau un pic sub nivelul ăsta pentru Arbitrum.
Mai are mult? Ia să ne uităm. RSI-ul zice că ai mai putea să vezi ceva, cu toate că poți să te gândești că îți formează minime în urcare RSI-ul aici. N-am mai pupat zona superioară de când s-a listat aproape, din ianuarie 2024. Eu zic că se va întoarce acolo, mai devreme sau mai târziu. De asta, cred că e o oportunitate aici pentru cine are răbdare la nivel de arbitru. Nu 100% din portofoliu, clar. Stocasticul zice același lucru, că probabil va merge un pic mai jos, să-ți spună din nou o retestare a acestei zone de jos, iar MACD face recross de aici. Deci, concluzia, probabil, din nou să încerce din week-ul ăsta, nu știu, 0.21, 0.24, rămâne de văzut. Nu cred că se va face până în 10 cenți, e improbabil, a zice maxim zona pe unde am luat eu, pe aici, 18, la asta. Bun. Bun. Cam atât. Say. Bun, Say ți-a spart nivelul ăsta. Mai retestează 46-48. Hai să ne uităm dacă s-a schimbat ceva fundamental pentru retest aici. Nu cred. Cred că ulterior o va face, dar în primă fază ai nivelul de 17, din nou relevant, și ai nivelul de 13 relevant. Foarte posibil să vezi asta. După cum arată, e foarte posibil să pui bottom în următoarea perioadă și vedem când vine urcarea asta. Fie până la final de decembrie, fie la început de 2026. Vom vedea pentru astea. Dar din nou, nimeni n-are aici de ce să le mai vândă în range-urile astea. Leverage-ul a fost șters, nu prea mai e de ce. Aceste volume de capitulare sunt destul de bune. E posibil să mai retestez range-ul ăsta, dar ulterior din nou bounce. Și vom vedea niște bounce-uri mari din zonele astea de aici pentru aceste altcoin-uri pocnitori. Sui, nu știu, ar putea fi spre nivelul ăsta de aici, dar nu mă interesează pe mine personal. 1.78 probabil va retesta. Pe mine mă interesează să facă până aici. Gen 97. Asta, vedeți, a făcut până în 0.55. Deci are spațiu de manevră să vină 1.7, să vină 0.98. 0.98 m-ar interesa pe ăsta. De aici. Am reluat poziția vândută în zonele astea superioare. Bun, ETH, hai să vedem ce face. Moare, nu moare. Bun. Nu moare momentan atât de mult. Vom vedea mâine pe unde se oprește. Deja RSI-ul nu cred că mai are mult la timeframe-urile mici pentru un bounce. E foarte posibil din nou să vezi un bounce mâine. E foarte posibil să vezi ceva de genul ăsta cu un retest în zona asta de aici. Poate nu chiar 3684, dar e posibil. Și apoi asta încă o dată. Vom vedea, lăsăm așa și vedem ce se întâmplă până în live-ul viitor. Vedem dacă este duminică, depinde ce se întâmplă în piețe. Până atunci, rămânem calmi, traversăm aceste perioade. O să fiu aici, nu plec nicăieri. Avem 41 de minute din acest live. Rămânem aici, eu cred că lucrurile își vor mai reveni spre final de an. Vedem cât de mult își vor reveni. Și vedem cine mai supraviețuiește până atunci. Până atunci, much love, ne auzim în următorul. Aveți toate linkurile în descriere. Mâine o să avem Mega Market Update și live în secțiunea de Patreon cu analize la cerere. Deci dacă vreți analize, puteți găsi acolo. Toate linkurile găsiți aici de la BingX. Aveți promoție, v-am arătat-o mai devreme. Este aici. Da, promoția celor de la BingX. Aveți Patronul, îl găsiți în descriere, aveți Bybit și alte exchange-uri în descriere, aveți NordVPN, dacă sunteți pasionați și vreți să vă luați un VPN, eu îl folosesc de 5 ani de zile. Așa, aveți XFIU aici în descriere, platformă de cripto românească, portofel RC, Trezor, Ledger, Instagram, Twitter, dați follow și în Instagram, mă găsiți aici și rămânem conectați. Twitter, Discord, Instagram, toate găsiți aici și Instagramul. Puteți să-l vedeți, Real Daniel Niță, toate au bifă. Faceți cum și pe danielniță.ro. Rămânem la curent, vedem când piețele își vor reveni, vedem când se oprește și aurul, pentru că aurul, după cum îl vedem aici, 4326 all time high. Bun, cam atât pentru astăzi. Stay safe, much love. Welcome. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și...
Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât tot. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. Ha ha ha.